Bună dimineața tuturor, suntem în ziua a doua la ZF Power Summit 2025. Eu împreună cu Roxana Petrescu vom fi în continuare gazdele voastre la cel mai important eveniment de energie din acest an. În prima zi am aflat că suntem o țară cu foarte multe resurse, avem un potențial extraordinar. La fel am aflat și acum 14 ani când am început ZF Power Summit, și după vin foarte multe semne de întrebare legate de investiții în rețea, o birocrație în privința dezvoltării legislației sau actualizării legislației în funcție de evoluțiile pieței. Sunt foarte mulți investitori interesați de România, dar proiectele durează prea mult. Roxana? Bună dimineața și din partea mea. Ca o mică, continuare a ceea ce a zis Cristian în introducerea sa, aș spune că totuși, dincolo de planuri și de strategii, începem să vedem investiții concrete. Anul trecut au fost aproximativ 1200 de mega puși în funcțiune. Anul acesta se așteaptă la peste 2000 de mega de puneri în funcțiune, ceea ce ar putea să transforme 2025 în cel mai bun an pentru investiții din ultimii 30. Avem proiectul Neptune Deep, care merge înainte cu motoarele turate la maximum, deci sunt niște lucruri care încep să se întâmple. Așteptarea este ca, odată ce aceste investiții sunt finalizate, să vedem și acel impact în preț pe care îl așteptăm cu toții, mai ales partea industrială. Nu o să merg mai departe cu această introducere. Ziua a doua este o zi dedicată inovației, energiei verzi și finanțărilor din acest domeniu. Așa că o să începem direct cu George Niculescu, președintele Autorității Naționale de Reglementare în domeniul energiei, care este alături de noi prin intermediul Zoom. Bună ziua, ne auzim? Bună dimineața, eu vă aud foarte bine. Bună ziua! O să încep, o să intrăm direct în subiect. Vreau să ne setați așa un fel de scenă de desfășurare pentru ceea ce se va întâmpla anul acesta. Pe datele ANRE, la ce ar trebui să ne așteptăm ca puneri în funcțiune pe zona de energie regenerabilă, dar și convențională? Mă bucur că intrăm direct în subiect. Vreau să avem cât mai mult timp la dispoziție și să clarificăm cât mai multe lucruri. Din perspectiva autorității de reglementare, în momentul de față, puterea instalată care este depusă în cereri pentru autorizații de înființare, deci practic documentul care le permite investitorilor să înceapă construcția capacităților energetice și, foarte important, la această documentație un punct foarte important este și asigurarea finanțării. Deci în momentul de față la ANRE avem 52 de astfel de documentații de cereri depuse pentru o putere instalată care însumează 1200 de megawatts. Evident că pe parcursul anului astfel de cereri vor mai fi depuse de către solicitanți și puterea instalată pe care urmează să o autorizăm prin autorizații de înființare va crește. Până în momentul de față, până când vorbim, deci într-o lună și în aproape 2 luni de zile, am acordat autorizații de înființare de 650 de megawatts, 30 de autorizații de înființare care însumează 650 de megawatts și, foarte important, licențe pentru exploatare comercială, deci practic documentul care le permite investitorilor să livreze rețeaua, să înceapă să o vândă, să participe la piața de energie pentru 458 de megawatts doar în primele 2 luni. Așa că așteptările mele sunt ridicate, datele ne confirmă aceste lucruri. Îmi cer scuze. Vedem că în continuare, așa cum ați spus și dumneavoastră, apetitul investitorilor se menține pe un trend ascendent. Lucrul acesta, dacă îl adaug și evoluțiilor din 2024, când am avut autorizații de înființare emise pentru aproximativ 6.000 de megawatts de energie, lucrul acesta îmi arată că în perioada următoare, 2025-2026, foarte mulți megawatts vor fi racordați la rețea, cantități mari de energie preponderent regenerabilă vor fi livrate în rețea și vor ajunge în consumul național al României. Eu cred că lucrul acesta se va vedea imediat și în prețul energiei, pentru că atunci când oferta de energie este mai mare decât cererea, în principiu prețul trebuie să scadă.
Văd că în continuare campionii investițiilor îi reprezintă investitorii din surse regenerabile. Cred că peste 99% din solicitări vin doar pe parte de regenerabil, eolian și fotovoltaic mai exact. Și ceva cu care baterii este un lucru bun. 72 de megawatts au fost licențiați în capacități de stocare. Avem nevoie de stocare. Piața de echilibrare este în continuare una care pune probleme din punct de vedere al prețului. De aceea cred că investițiile în capacități de stocare sunt foarte bine venite. Bun. Pe partea de garanții de origine, e un subiect care apare adesea menționat ca o piedică în semnarea de PPA-uri. Care este stadiul la ANR în privința accesării la EIB? Suntem în discuții cu Ministerul Energiei, avem întâlniri periodice făcute cu colegii de la Minister pentru a găsi varianta optimă de implementare a garanțiilor de origine. Evident că ne dorim acest lucru. Personal nu m-am opus niciodată garanțiilor de origine. Din contră, este un instrument prin care un producător de energie își poate monetiza în condiții mai bune cantitatea de energie pe care o produce, tocmai având această etichetă, această garanție că energia pe care el o produce este una verde. Garanțiile de origine au acest rol foarte important. Sunt companii din ce în ce mai multe, nu doar în România, ci la nivel european, care doresc ca produsele pe care ei le fabrică și apoi le comercializează să fie purtătoare de această etichetă verde, de această garanție de origine, care să le ateste că producerea lor a fost făcută prin folosirea de energie regenerabilă, deci în respect față de mediul înconjurător. Este un instrument care de asemenea se aliniază procesului de tranziție energetică, care în momentul de față îl vedem în diferite forme de dezbatere, atât în România cât și la nivelul Bruxelles. Domnule președinte, la câți megawatts teoretic ar trebui să intre în sistem, nu în funcție de aprobarea noastră, nu vă este teamă să aveți semne de întrebare dacă rezistă sau nu rețeaua? E o întrebare foarte bună. Eu cred că prin cadrul de reglementare pe care l-am aprobat anul trecut pentru perioada a 5-a de reglementare, și vreau să vă dau câteva informații, este prima metodologie care a fost făcută folosind consultanți din Big Four, în așa fel încât să asigurăm acest echilibru de care vorbiți dumneavoastră. Nevoia de investiții în rețelele de distribuție pentru a putea acomoda toate proiectele care sunt în derulare, pentru că nu ne dorim să avem megawatts pe hârtie, ci ne dorim să avem megawatts în rețea, racordați la rețea, și vorbeam despre echilibru între nevoile acestea de investiții și suportabilitatea din partea consumatorilor. Și atunci am apelat la consultanți care ne-au dat un schelet de metodologie și niște principii pe care le-am adoptat. Avem o rată a rentabilității care, din punctul nostru de vedere, se situează la un nivel rezonabil, 6,94% pe an, care mai conține niște componente menite să-i determine pe operatorii de distribuție 1 să acceseze fonduri europene, deci 0,5% în plus pentru accesarea de fonduri europene, 1% în plus peste cei 6,94% dacă sunt investiții peste pragul minim de investiții. Deci ne dorim să-i stimulăm nu doar să investească în limita obligațiilor legale minime, ci ne dorim să investească peste. Și de aceea venim cu acest incentiv de încă 1% și mai avem și niște indicatori de performanță pe care îi vom urmări foarte strict, pentru că la finalul zilei este vorba despre consumatorul de energie și nevoile lui. Eu sunt convins că un consumator de energie din România poate accepta un tarif de distribuție mai mare dacă știe că primește servicii mai bune. Și eu și dumneavoastră și cei care ne urmăresc doresc să aibă mai puține minute sau ore deconectați de la rețea, mai puține minute sau zeci de minute petrecute în call center pentru a-și exprima problema pe care o au, și de aceea am pus acești indicatori de performanță pe care, dacă operatorii de distribuție îndeplinesc, sunt bonusați cu 0,5% în plus. Dacă nu îndeplinesc, măsura devine una coercitivă și li se ia 0,5%.
Ieri am avut, cred că, 2 dezbateri pe zona aceasta de rețea. În continuare, mesajul din partea companiilor este că nivelul de investiții pentru următorii 5 ani ar fi de 10 miliarde de euro, calculele lor, că actualul nivel de reglementare nu permite realizarea acestor investiții și astfel riscăm să nu îndeplinim țintele asumate prin PNIESC și așa mai departe. Adevărul e întotdeauna la mijloc. Așa este. Dar din calculele dumneavoastră, totuși, prin actualul cadru de reglementare, pot fi îndeplinite țintele? Cum se pot atrage noi surse de finanțare în rețea, astfel încât să vedem într-adevăr această tranziție realizată? Vă dați seama că atunci când am luat în calcul această rată a rentabilității, ne-am uitat la ce s-a întâmplat în perioada a 4-a de reglementare. Și unanim, toți operatorii de distribuție ne-au spus nouă celor de la autoritatea de reglementare că rata de rentabilitate din perioada a 4-a de reglementare, care era de 6,39%, în contextul economic aferent acelei perioade de reglementare, era una care era mai stimulativă, mai avantajoasă pentru investiții decât ce am aprobat noi, 6,94 plus aceste bonusuri de care v-am vorbit mai devreme. Însă nu am văzut investiții majore făcute în rețelele de distribuție între 2019 și 2023, perioada a 4-a de reglementare. Deși 6,39 la momentul respectiv, din spusele operatorilor de distribuție, părea o rată de rentabilitate mai bună decât 6,94 în contextul economic actual. Nu am văzut depășiri majore ale planurilor de investiții și valoarea minimă a planurilor de investiții. Ori de la vorbe la fapte este cale foarte lungă. În momentul de față, planurile de investiții ale operatorilor de distribuție, să știți că nu sunt, arată oarecum diferit. Avem operatori de distribuție care la această rată de rentabilitate au depus planuri de investiții mai mari cu 58% față de minim și avem operatori de distribuție care au depus planuri de investiții cu doar 7% în plus față de acest minim. Deci pentru unii rata de rentabilitate este atractivă și asumă investiții mari în rețelele de distribuție, pentru alții evident că acționariatul are puterea să decidă dacă rata de rentabilitate este una atractivă, în așa fel încât să investească în rețele de distribuție în România. Nu întotdeauna, să știți că un WACC foarte mare, deci o rată foarte mare, va conduce la investiții mult peste minimul obligatoriu. Istoria ne arată acest lucru. Domnule președinte, dacă vă uitați așa la piața de energie pe care o reglementați, unde credeți că sunt puncte puternice, da? Și unde aveți semne de întrebare? Noi ne uităm ca și ziariști, nu ca toată piața. Avem prețuri foarte mari la energie. În timpul zilei, când bate vântul, bate soarele, prețul este scăzut, exportăm energie ieftină. Seara, când nu avem aceste surse regenerabile, importăm energie scumpă. Care sunt semnele de întrebare pe care le aveți? Cum am putea să spunem, să avem un preț mai scăzut la energie, dar uniform? Da? Mai multă energie produsă în bandă, evident că este răspunsul acesta. De aceea îmi doresc să văd progrese cât mai rapide în ceea ce privesc construcția de capacități de energie electrică care pot produce în bandă. Proiectul de la Iernut este foarte important, centrala de la Mintia, de asemenea, 1700 de megawatts în bandă care ne vor rezolva una dintre problemele pe care dumneavoastră ați ridicat-o și să nu uităm de continuarea și de investirea de efort maxim în continuarea programului nuclear din România, atât pentru construirea reactoarelor 3 și 4, cât și pentru proiectul de la Doicești de Small Modular Reactor. Pe lângă acesta vorbeam în debutul intervenției mele despre noi capacități de stocare care vor practic întârzia producția, întârzia livrarea producției în rețea atunci când prețul este mic și o vor face atunci când prețul este mare pentru a stinge această inflamare a prețurilor. Noi, pe partea de reglementări, să știți că lucrăm la un mecanism de peak shaving, vă spun lucrul acesta în premieră, pe care vreau să-l prezint specialiștilor de la Comisia Europeană, care poate acționa ca un nou factor de diminuare a prețurilor atunci când ele sunt foarte mari, în vârfuri, cum bine ați spus, de asta se și numește peak shaving. Nu este ceva
nou, ci este ceva care nu s-a implementat în România, la care colegii din autoritate au lucrat. Avem un draft de proiect de reglementare în acest sens. Îmi doresc și am făcut demersuri să am o întâlnire cu noul comisar european pentru a-i prezenta acest proiect de regulament. Poate fi o soluție pentru toată regiunea în care ne aflăm, pentru că să știți că în situația aceasta nu se află doar România. Aceleași probleme le au atât colegii din Ungaria, cât și cei din Bulgaria și Grecia. Deci, practic, toată zona de sud-est, știți foarte bine de limitarea interconectării din Austria, care ne face ca, deci, practic, este un bottleneck, energia circulă mai puțin pe acea zonă de interconectare și atunci de aceea vedem fluctuațiile mari de preț în această zonă. Deci, din punct de vedere al reglementărilor, am pregătit un draft de reglementare pe care vrem să-l propunem și să-l adoptăm într-un mod cât se poate de transparent și de rapid în perioada următoare, iar pe termen lung, repet, soluția sănătoasă o reprezintă investițiile. O să revin un pic la discuția legată de rețea. Ne concentrăm foarte mult pe partea aceasta de smart grid, contoare și așa mai departe, dar în continuare sunt foarte multe cazuri, multe absurde legate de încercările de a te conecta la rețea. Chiar în redacție am un coleg care încearcă să se conecteze la rețeaua de gaze, mi-a descris toată corvoada prin care trece, cred că are luni de zile de schimburi de documente, astfel încât să devină și el consumator de gaze. Până să ajungem noi la acel smart grid, cum rezolvăm problemele acestea? Vedeți, speța pe care dumneavoastră o prezentați se potrivește în mănușă pe ce spuneam mai devreme. Este vorba despre așteptările consumatorilor de gaze naturale și de energie electrică din partea operatorilor de distribuție. Degeaba setăm niveluri mari ale tarifelor, degeaba setăm niveluri mari ale rentabilității acestor companii dacă ele eșuează în a livra un serviciu public. Până la urmă, serviciul de distribuție de energie electrică sau de gaze naturale este un serviciu public, se face pentru consumatori. Dacă ei nu își îndeplinesc această misiune în condiții corecte, optime pentru consumatori, degeaba setăm nivel de rată de rentabilitate și vorbim de smart grid și de smart metering, pentru că cetățenii, consumatorii se lovesc de aceste probleme. Eu de fiecare dată am spus-o public, orice sesizare, orice problemă în relația cu operatorii de distribuție, rugămintea mea este să ajungă la autoritatea de reglementare, pentru că doar așa putem să fim în contact cu ce au nevoie consumatorii, punctual intervenim, trimitem echipe de control care identifică problema, o sancționează dacă este cazul și dispun măsuri în așa fel încât cazuri precum acesta pe care l-ați descris dumneavoastră să nu se mai repete. Deci exemplele trebuie date, noi suntem foarte fermi din punctul acesta de vedere. Eu personal nu mi-am dorit să-mi fac o platformă de comunicare din valoarea amenzilor aplicate de autoritatea de reglementare, dar să știți că am fost foarte fermi în anul 2024 și orice derapaj, nu doar în sensul celor pe care îl spuneți dumneavoastră, orice derapaj a fost aspru sancționat de către autoritatea de reglementare. Repet, ne dorim să-mi fac o platformă de comunicare din acest lucru. Discret, dar ferm, am acționat de fiecare dată. Evident că lucrul acesta nu a fost apreciat de către operatorii din piață, dar sper că este apreciat de către consumatori, pentru că, așa cum am spus, este vorba despre consumatori. Tot pe partea de gaze, pentru că vorbim de o creștere semnificativă a producției în termen foarte scurt, una dintre direcțiile pentru utilizarea acestui gaz, deși nu adaugă multă valoare, este acela de a conecta mai mulți consumatori. Companiile de distribuție, din planurile de investiție pe care le-au depuse, nu știu, există un estimat privind numărul de kilometri de rețea care s-ar construi, numărul de puncte de consum care se vor crea în următorii 5 ani, de exemplu? Sectorul de distribuție de gaze naturale este în plin avânt. Avem multiple surse de finanțare, iar operatorii de distribuție înființează rețele de distribuție finanțate prin programele guvernamentale, prin POIM și prin programul de investiții Angel Salini.
Sunt zeci de noi înființări, sute, chiar aș putea să spun, de noi înființări de rețele de distribuție în comune, sate, UAT-uri în general, pe care le-am licențiat în 2024 și continuăm să o facem și în 2025, lucru care mie îmi spune că pe fondul acestor investiții este evident că din ce în ce mai mulți consumatori casnici și eventual non-casnici se vor racorda la aceste noi rețele de distribuție finanțate din programele guvernamentale, iar consumul de gaze naturale în România va cunoaște un trend ascendent. Dacă mă întorc înapoi la Mintia, Iernut sau chiar centrala de la Gas to Power de la Năvodar, cred că sper să nu greșesc, 90 de megawatts, când se vor pune în funcțiune și aceste noi capacități de producție de energie electrică pe bază de gaze naturale, evident că consumul de gaze naturale din România va crește. De aceea ne bucurăm că proiectul Neptune Deep este pe un făgaș bun, lucrurile funcționează foarte bine. Sperăm să avem acces la gazele din Marea Neagră cât mai repede, în așa fel încât atât consumul acestor operatori, acestor noi consumatori racordați la sistemele de distribuție să fie satisfăcut, precum și al marilor consumatori. De ce nu să încercăm prin programe și prin politici economice să relansăm părți din economia românească care sunt direct legate de sursa de gaze naturale. Eu cred că producătorii de gaze naturale trebuie să facă eforturi pentru unii dintre ei pentru menținerea de producție, alții pentru creșterea producției și o să fac doar o scurtă referire la declarația reprezentantului Black Sea Oil and Gas de ieri din evenimentul dumneavoastră, care a spus publicului că este dispus ca această companie să-și crească producția de gaze naturale, dar a invocat o problemă cu autoritatea de reglementare și de aceea nu poate face acest lucru. Vreau să vă spun că din punctul de vedere al autorității de reglementare nu există absolut nicio problemă. Ne dorim ca producătorul de gaze naturale Black Sea Oil and Gas și ca toți producătorii de gaze naturale, dacă există posibilitatea să facă acest lucru, să-și crească producția. Am trecut printr-o criză în energie fără precedent, cu niște prețuri foarte mari, încât fiecare moleculă de gaze naturale în sistemul național de transport era foarte important. Romgazul a făcut eforturi mari pentru a-și menține producția, investind în zăcăminte pentru a extrage aceeași cantitate de gaze naturale. Dacă un producător vrea să-și mărească producția, este o chestiune ce ține de voința lui, de partenerul comercial cu care are încheiat contract de vânzare-cumpărare pentru acel gaz, nu are nicio legătură cu autoritatea de reglementare. Autoritatea de reglementare doar veghează asupra aplicărilor prevederilor legale și aici mă refer la prețul pe care Ordonanța de Urgență 27 a stabilit a fi reglementat pentru parte din consum. Consumatorii casnici și producătorii de energie termică, preț la care toți producătorii de gaze din România s-au conformat, mai puțin unul, respectiv Black Sea Oil and Gas. Vreau să vă întreb aici, apropo de continuarea plafonării prețului la energia electrică și la gaze. Da? Pe de o parte avem poziția Guvernului României, poziția Ministerului, pe de altă parte avem poziția jucătorilor din piață. Da? Unde sau care este părerea dumneavoastră în acest punct de vedere? Trebuie menținut prețul, trebuie plafonat prețul, continuarea plafonării sau la un moment dat trebuie ridicată această plafonare pentru a permite, să spunem așa, o piață, să spunem, mai liberă, ca să-i citesc pe jucători, pentru a permite investiții, pentru a permite o lichiditate a pieței mult mai ridicată? Acum, vedeți dumneavoastră, în calitate de președinte a autorității de reglementare, care practic este arbitrul pieței de energie electrice și a gazelor naturale, nu pot să spun că aceste suprareglementări fac bine pieții de energie din România. Dar să nu uităm că fără aceste
măsuri pe care Guvernul României le-a luat, în momentul de față am fi avut mari probleme, atât din perspectiva suportabilității consumatorilor non-casnici, vorbim aici de menținerea competitivității pe piețele interne și externe, iar din punct de vedere al consumatorilor casnici am fi avut mari probleme în nivelul de suportabilitate al facturilor. Și atunci este, din punctul meu de vedere, perfect normală intervenția Guvernului pentru a stăvili aceste creșteri de prețuri fără precedent pe care le-am văzut. Evident, pe o perioadă de timp bine determinată, este rolul statului să intervină atunci când mecanismele de piață corecte nu mai funcționează și măsuri trebuiau luate. Cred însă că trebuie să dăm dovadă de maturitate în ceea ce privește piața de energie. Și atunci când văd pe comparatorul de prețuri și am văzut acum ceva timp oferte din partea unor furnizori de energie electrică de 8 lei per megawatt-oră, deci, per kilowatt-oră, deci aproximativ 8.000 de lei per megawatt-oră oferte pentru consumatorii casnici după 1 aprilie, de asemenea, sunt oferte neserioase. Nu dăm dovadă de maturitate în piață, nu dăm dovadă că am învățat din lecțiile pe care le-am trăit acum în ultimii 3 ani de zile și în continuare încercăm să punem în piață astfel de oferte neserioase. Eu îmi doresc evident, ca și dumneavoastră, mai multă lichiditate în piață. Îmi doresc ca consumatorii să migreze de la un furnizor la altul, așa cum migrăm de la un operator de telefonie mobilă la altul dacă avem un preț mai bun la abonamentul de date, spre exemplu, în așa fel încât furnizorii să-și dea seama că s-a terminat perioada aceea în care consumatorul era captiv și plătea orice preț pe care furnizorul îl cerea. Dar pentru a face acest lucru, furnizorii trebuie să fie mai activi, iarăși este părerea mea personală, în piața de energie. Vedem cantități de energie electrică pe care marii producători le scot la vânzare, cantități de energie care sunt achiziționate de către trader, nu de către furnizori. Ori lucrul acesta mai devreme sau mai târziu se va vedea în prețul consumatorului. Dacă furnizorii nu se vor adapta în așa fel încât să fie și ei la fel de activi pe cum sunt traderii în piața de energie, putem să vorbim de lichiditate nu o oră, ci o lună. Este vorba despre trecut de la a vorbi, să trecem de la a vorbi la a acționa. Iar lucrul acesta se vede în piață. Ultimile mari tranzacții de energie electrică sunt achiziționate de către trader, care ulterior acele cantități de energie vor ajunge la furnizori care vor refactura către consumatori. Deci noi vom plăti practic acea energie. Eu mai am vorba de maturitate, ca să concluzionez. Eu mai am câteva întrebări foarte scurte pentru că deja timpul a trecut. Pe partea de gaze, au mai venit către ANRE notificări privind semnarea de contracte pe Marea Neagră, pe Neptun? E o afirmație sau o întrebare? E o întrebare. Nu, este una, doamna Petrescu. V-am răspuns la solicitarea pe care ne-ați făcut-o și în luna decembrie, sper să nu greșesc. Una singură este. Bine. A doua întrebare, la fel. Având în vedere că vor intra volume în piață, pe modul în care se tranzacționează gazul natural, este necesară o transparentizare a pieței? Cum vedeți acest lucru? Pe zona de energie avem MOPCOM, avem o lege. Dacă vorbim despre transparentizare, trebuie să ne gândim la ce implică lucrul acesta. Evident că eu sunt adeptul unei piețe transparente, în așa fel încât lucrurile să fie făcute cu cât sunt făcute lucrurile la vedere, cu atât consumatorul are mai mult de câștigat. Noi vedem datele din contractele bilaterale, să știți, și la energie electrică și la gaze naturale și le publicăm agregat. Cred că la încheierea lunii, 15 zile aproximativ, facem un raport pentru contractele bilaterale, dar, repet, datele le publicăm agregat. Nu știu dacă, din punct de vedere comercial, putem să facem public datele din aceste contracte bilaterale. Ele sunt foarte multe clauze de confidențialitate acolo, de aceea autoritatea de reglementare le face și le prezintă public pe site sub forma de rapoarte în secțiunea de monitorizare,
dar, repet, o face la modul agregat și media prețurilor și a volumelor tranzacționate prin contracte bilaterale. Dacă nevoia din piață va indica faptul că trebuie să facă participanții la piață lucrurile acestea într-un mod mai transparent, evident că vom sta de vorbă cu factorii implicați și vom vedea ce soluție se poate găsi, în așa fel încât clauzele acelea totuși să nu fie încălcate și politicile comerciale ale acestor actori care practic concurează între ei în piața de energie să fie făcute pe principii corecte. Cred că o discuție și cu Consiliul Concurenței este foarte binevenită pe acest subiect. Și două foarte scurt. Pe partea de industrie putem să ne gândim la reglementări astfel încât să treacă cumva de acest moment în care sunt foarte afectați de prețul energiei, nu de prețul energiei actual, de 2002 și ce a mai continuat. Cred că reglementările pot fi un ingredient din ceea ce este nevoie să fie făcut. Cred că trebuie să vorbim mai mult despre politici economice și politici energetice care trebuie făcute, iar reglementările secundare pe care le face autoritatea de reglementare, repet, să fie un ingredient. Trebuie să ne gândim dacă este nevoie să venim statul român să vină cu măsuri țintite pentru anumite sectoare ale economiei prin ajutoare de stat care sunt discutate cu Consiliul Concurenței și aprobate de Comisia Europeană, în așa fel încât să sprijine industrii importante din România. Cred că mai întâi pașii aceștia trebuie făcuți în ceea ce privește politicile economice și politicile energetice ale României, iar subsecvent și autoritatea de reglementare poate contribui cu reglementări. Și chiar ultima pe prosumator, dacă aveți vreo estimare de instalări? Ritmul este la fel, se menține ritmul. Suntem la peste 200.000 de prosumatori cu o putere instalată de aproximativ 2400-2500 de megawatts. Vă dați seama că și în raportări, dacă vom vedea pe parcursul zilelor însorite că ne scade consumul de energie electrică sau pe perioada verii, trebuie să știm că acești prosumatori își produc și își consumă singură energie electrică. Deci, practic, producerea la locul de consum, iată că devine din ce în ce mai frecventă în România. Văd și cred că ritmul în 2025 va rămâne de asemenea unul ridicat. Din ce în ce mai multe persoane fizice, dar și juridice, vor dori să-și producă singur energia electrică pentru a-și o consuma cu niște costuri mult mai mici. În regulă, mulțumesc foarte mult pentru această intervenție. Haideți să-l aplaudăm noi de aici, domnia sa Zoom. Mulțumesc frumos tuturor pentru atenție. Mulțumim. Și pentru invitație. Noi continuăm o introducere a pieței gazelor din România. Sorin, te rog. E ok. Bună dimineața, domnilor și domnilor. Numele meu este Sorin Păslaru, sunt redactor șef la Ziarul Financiar și mulțumesc colegilor pentru posibilitatea de a prezenta câteva date despre cum facem astfel încât gazul din Marea Neagră să aducă prosperitate României. Noi dăm să vedem unde este. Acolo este, Sorin. Mă bucur ca să leg prezentarea mea de ceea ce s-a spus anterior. Poate mulți se întreabă ce facem noi la conferințele astea și de ce sunt importante. Și mi-amintesc, Roxana, Cristian, că acum cred că am discutat foarte, foarte mult despre prosumatori și despre această idee să-ți consumi și era un rar avis, nu? Era o chestiune, discutam teoretic. Dom'le, chiar se poate? Chiar se poate? Chiar ne întrebam, ne miram și noi. Cum nu păi faci comunități, o să fie cooperative, o să-ți consumi tu. Bun. Deci, iată că suntem astăzi într-o nouă paradigmă și ceea ce discutăm astăzi va fi peste 5 ani, 10 ani, se va împlini și România progresează enorm. Iar ca să vă arăt cum progresează împreună cu, nu neapărat datorită, dar avem și noi, și dumneavoastră în primul rând, cititorii și sursele noastre și cei actorii a ceea ce scriem noi zi de zi,
contribuția dumneavoastră este foarte importantă și a noastră. Cum facem? Pornim de la această întrebare, da? Ce scria ziarul financiar în 19 mai 99? Ziarul financiar a apărut în 98, a fost și este un promotor al economiei de piață, al libertății economice, al privatizării și al administrării eficiente a resurselor. Aici vorbeam, Radu Berceanu în acel moment era ministru, nu mai știe, poate puțin din sală, da? Și spunea, Conel, Romgaz și Petrom nu trebuie privatizate simultan. Până la urmă, așa cum a fost, ceea ce a fost, suntem într-o paradigmă bună. Dar putem fi și mai bine decât atât. Dar să știți că acest drum spre modernitate se face cu chin, după cum vedeți și ce s-a întâmplat ieri. Nu vine de la sine. Trebuie să luptăm pentru acest drum spre modernitate. Unde suntem astăzi, din punct de vedere al producției și consumului de energie? Suntem importatori neți, din păcate. Gazul și-a redus puterea netă instalată la jumătate. Cărbunele, printr-o politică asumată, dar la gaz, iată, suntem în scădere când vorbim de producția de energie electrică. Acesta este cursul, da? Din 2012, de când facem noi această conferință și până azi, evoluția puterii nete pe cărbun, evoluția puterii nete pe gaz. Aceste grafice, să știți că sunt luate din fluxul de grafice și tabele, secțiunea energie din ZF Corporate. Și vă invit să vedeți cât este de simplu să lucrați cu aceste, sunt fluxuri separate pe ZF Corporate, pe fiecare din piețele României. Și toate graficele și tabelele care sunt în sine o valoare la fel de importantă ca articolul, fluxul lor este în mod separat pe ZF Corporate, le găsiți și vă puteți automat face prezentări și așa mai departe. Revenim la gaze. Și cum putem ca gazele din Marea Neagră ca gazele din Marea Neagră să aducă prosperitate României. Unde suntem? Undeva România are această binecuvântare să aibă gaze, da? Producem cam 10 miliarde de metri cubi. Acum 1 miliard de metri cubi din Marea Neagră, de la Black Sea Oil and Gas, 9 miliarde de metri cubi din resursele onshore, terestru, da? Împărțită producția cam jumătate romgaz cu petrom. Ușor importatori, câteodată foarte mult, cum a fost iarna asta, nu? Că am avut nevoie. Iată evoluția producției de gaz. Pentru că e important să vedem ce a fost în trecut ca să vedem valoarea din viitor a gazului din Marea Neagră. Din păcate, producția OMV a cunoscut o scădere. Acest grafic începe aici. De la 5,3 miliarde de metri cub s-a dus în 3,2 miliarde de metri cub. Romgazul a scăzut și el de la 5,6 la 4,8. Acestea sunt onshore. Cele două companii își împart terestru zăcămintele de gaze, exploatarea zăcămintelor de gaze din România. Ce vom face cu gazul din Marea Neagră? De ce avem nevoie de gazul din Marea Neagră? Avem 3 direcții. Gospodăriile populației, și acesta e un grafic care arată, Roxana a făcut toate aceste grafice și credeți-mă că cred că știe mai mult decât foarte multă lume din România ce se întâmplă pe piața energiei, pentru că zi de zi face 3-4 grafici și 3-4 articole și la fel și ceilalți colegi de la Ziarul Financiar, fiecare pe domeniul lor de activitate. Deci avem gospodării, avem producție de electricitate din gaz metan, ceea ce face Romgazul la Iernut și alte proiecte, veți vedea, și avem, cel mai important, valoarea adăugată care trebuie pusă peste gaz. Adică îngrășăminte, producție de medicamente, producție alimentară și producție chimică.
Cum stăm la locuințe? România, nu știu dacă se vede, din gaze naturale avem o pondere 32%, 52% biomasă, adică lemne, spus așa mai academic. Dom'le, discutam ieri cu șeful Engie, da? Franța are 34. S-ar putea să nu ne ducem spre un 0 la lemne sau 10 sau 20, pentru că România nu e Ungaria, spune Engie, unde densitatea populației e mai mare. Da? Ungaria, o să vedeți imediat ce producție are, 3 miliarde de metri cub pe an, totuși 84% din populație deja conectată. Turcia, că a găsit gaz în Marea Neagră lângă noi, sperăm să nu ne le ia prin vreo țeavă, ne va spune imediat doamna Verchere dacă poate, dacă pot turcii, dar sunt prietenii noștri de secole și nu cred că vor face asta. Ungurii turcii, vor 100% din locuințe, că la ei e o problemă mare cu frigul prin Podișul Anatoliei, să încălzească cu gaz metan. Vă atrag atenția, Polonia, 40% din locuințe se încălzesc cu, ce credeți, cu cărbuni. Am vorbit de locuințe, acum vorbim de cogenerare și energie electrică și toate lucrurile, nu, Roxana? Pe linia de electricitate și cogenerare și încălzire. Aici resurse, de fapt, capacități de consum. Cum vede OMV Petrom? Că s-a nimerit să fie prezentarea azi, că vorbesc reprezentanții OMV Petrom după. Ei spun așa, domnule, noi suntem în 2019 la 121 teravați, România va consuma gaz 145. În 2030, în 2040 scade. Mă îndoiesc și o să vă arăt de ce mă îndoiesc. Cererea națională de energie, 2024, să spunem, acum suntem cam la 54-60, nu? 66, doar 10% să crească în 2030, 2035, doar cu 10. Noi vrem să ne dublăm PIB-ul. Noi de aici plecăm. Suntem 2025, 400 de miliarde de euro PIB, vrem 800 de miliarde în 2035. Putem să ne dublăm PIB-ul doar cu o creștere de 10% a consumului de energie? Nu cred. Nu cred. Ar fi foarte bine pentru mediu, dar nu cred. Deci cred că trebuie să reevaluăm aceste chestiuni. Vom dezbate. Gaz, am pornit de la întrebarea cum facem gazul. Manuela mi-a spus că avem un timer, dar nu-l văd, ca să nu știu dacă mă lungesc. Cum facem ca gazul din Marea Neagră să aducă prosperitatea României? Iată, asta e PIB-ul, asta e harta de azi. Sume rotunjite, da? Ce înseamnă intensitatea industrială? Intensitatea industrială, da? Ca să ai PIB de 4.000 de miliarde, la o populație de 80 de milioane și o suprafață de 35.000 de kilometri pătrați, cât are Germania, că lumea nu-și dă seama care e problema Germaniei, că sunt foarte mulți pe spațiu mic. Asta e problema lor, istoric. Și de asta se duc, au venit pe la noi, s-au dus pe la ruși și așa mai departe. În stânga, în dreapta. Lungimea rețelei de gaze, 500.000 de kilometri pătrați, atenție. Deci, ei au o suprafață, au o populație de 4 ori mai mare ca a noastră, o suprafață odată jumate ca noi și au lungimea rețelei de 10 ori. Păi normal că salariul mediu net în Germania este 3.000 de euro față de 1.000 de euro, consum de gaz 75 de miliarde per capita, nu mai calculăm, deci aici vorbim industrie, prosperitate, locuri de muncă, da? De aici vine puterea unei țări. Uitați-vă la noi, Ungaria, PIB-ul, exporturile, atenție, 150 de miliarde de euro Ungaria. Păi normal că are 150 dacă au 100.000 de kilometri de conducte, dublu față de noi, la o suprafață de 2 ori mai mică și la o populație de 2 ori mai mică și la o producție doar de 2 și consumul de 9, cât noi. Păi cum poți să te dezvolți ca economie fără consum de gaz? Nu ai cum. Croasante, ce vreți dumneavoastră? Nu se fac fără gaz. Drill, baby, drill, spune nou nostru prieten de peste Atlantic. Și ne încadrăm aici. Stăteam de vorbă înainte cu doamna Verchere. Avem un noroc extraordinar, să nu-i spuneți că v-am spus, că o avem pe dumneaei nu mai țin minte de când a venit,
E un exemplu pentru piața de energie din România ca drive, pentru că a dat un drive. Și acest proiect din Marea Neagră am stabilit că este cel mai mare din Europa. Europa. Din Europa, atenție, din Europa. Deci, cum facem să ducem salariul mediu net de la 1000 la 2000? Cât vreți salariul mediu net? 2000. Hai să ducem la 2000 de euro. Păi facem conducte și facem industrie și facem consum. Aceasta este calea. Și ultima idee. Se spune că avem destul gaz. Nu vom avea. Noi consumăm azi 10 miliarde de metri cubi. Eu spun așa, trebuie să maximizăm, când vine gazul din Marea Neagră, maximizăm consumul din Marea Neagră, închidem consumul, pentru că acolo, când problema e în Marea Neagră, când ai dat cep, trebuie să-l consumi. N-ai ce să faci. În schimb, rezervele de gaz de la Cârlibaba, sau cum se numește, de la Caragele, din Buzău, rezervele onshore poți să le pui la buzunar. Le punem la buzunar, pac, consumăm tot din Marea Neagră, 20 de ani, și apoi revenim la consumul terestru, că ăsta se termină. De asta e important să consumăm în România gazul din Marea Neagră. Ca să lăsăm și peste 40 de ani copiii, nepoții noștri, să mai aibă ceva. Că poate mai descoperă Marea Neagră altceva. Dar de ce să nu-l lăsăm noi acolo? Și chiar dacă nu va crește consumul, va crește la 15 miliarde de metri cubi în 2030? Peste 2 ani vom avea gazul din Marea Neagră sau 3 ani, Roxana? 2028. 2027 va fi un an și termin. Un an magistral pentru România. Vom trece munții cu autostrada la Sibiu-Pitești în 2027. Vedeți cârtițele că sapă, Florina și nu știu cum o cheamă, și gazul din Marea Neagră. Și tot gazul din Marea Neagră îl ia România și îl consumă și închide tot terestru ca să lase pentru generație viitoare. Asta este planul României. De ce facem toate astea? Pentru noi și generațiile următoare, răspunsul la prima întrebare, cum facem ca gazul din Marea Neagră și în general orice resurse să ne aducă prosperitate, trebuie să punem inteligență. Inteligență. Avem niște oameni acum care se bat la președinție, care au dovedit de-a lungul timpului că au fost inteligenți, știu să rezolve ecuații. Mișcarea X plus 1 la pătrat. Trebuie să vedem unde găsim cele mai bune idei, cele mai bune minți, cele mai bune măsuri, astfel încât să punem inteligență peste resursele României. Vă mulțumesc foarte mult! Haideți să-l aplaudăm pe Sorin. Asta facem noi în fiecare zi. Sorin, colegii mei, încercăm să punem pe masă teme ale României, da? Nu avem pretenția să fim noi driverii, dar trebuie să fim acolo. O invităm acum pe Cristin Verșere, CEO OMV Petrom. Haideți să o aplaudăm. Când spuneam noi, cel mai important om din energie, viața a adus-o aici. Cristin, thank you very much. Where you were in 1990? No, I was not in university in 1999, so at that point in time. So what we are talking about, at that point, I was working in Houston in the US. I had moved. It was my first international assignment that I had got. So yeah, in the oil and gas industry then. Have been ever since. How is OMV Petrom doing? What is your plan for, let's say, for this year? You announce a big investment, the biggest industrial investment in Romania in 30 years, 750 million euro, okay? What is the plan? What is the future for OMV Petrom? Yeah. So
we are very busy, I would say, in execution mode in many, many projects overall. But if I would sort of stand back from it, and when we look at the bigger picture, we are looking to make sure we have an increase in energy supply. We are looking to make sure that it's diversified. We are making sure it has got a lower carbon footprint. And we are trying to do all of this at the same time. So yes, we announced our investment plans for this year, 1.7 billion euros. Obviously, at the heart of that is the Neptune Deep project that we have announced. That project, in totality, over multiple years, both OMV Petrom and Romgaz, our partner, is 4 billion euros. But we have many other projects as well in that 1.7. So you touched, I think, on the 750 million is the HVO SAF project that we announced. So on the biofuel side, we are also increasing our spend on renewable power as well. Last year we announced that we would increase our goal by 2030 to 2.5 gigawatts. Before it had been 1 gigawatt. So we saw an increase in our plans on renewable, on biofuels, and also on electric vehicle, the mobility side. So what you see is an increase in electrification, that electrification going greener, an increase in the decarbonization of transportation through biofuels and through the EV charging network. And of course, the Neptune Deep was an increase in gas supply. All of them are increases in supply, diversification of supply, and a lower carbon footprint of supply. And we are deep in execution mode on that. Roxana? I would like to come back a little to Sorin presentations because this is the whole theme of the conference. How do we turn the resources into I don't know, enhancers of the quality of life and drivers for industrial growth. How do you see this? How should we use this gas that in 2 years it's going to be here in onshore? Yeah. So maybe I'll just give a little bit of where we are on the project, because the most important thing actually is that the gas arrives. Yeah. Then we can have the excitement about what to do with the gas. So from a project perspective, and I think many others have talked about the project, so I'll hopefully not repeat too many things. But most importantly, this year will be the start of drilling activity. So as I think all can see, the rig is in Constanța, and this is a huge, huge milestone. To get that rig into the Black Sea, coming under all the bridges of the Bosphorus Strait, is a huge amount of technical work. So it was great to see her here. And she will be heading out onto location to start the drilling activity. And we'll drill 10 wells. I think it's going to take us about 1.5 years to do those 10 wells. They're in water depths of 100 meters to 1,000 meters. And then they drill 2 to 3 kilometers below that. So these are big gas wells that we will be drilling. In the same time, the platform is being built, so the topside and the jacket are underway. So this is also good, as well as the construction of the natural gas metering station, which is in Tuzla. So many, many activities going on. We are on track for first gas in 2027. This is, I think, also the big milestone that everybody is keeping for. It's a huge amount of work. And if I leave you with one message that I have really got to experience, sometimes we talk about how hard things are here. This is a huge project that is on schedule. Everybody is focused on moving it forward. I mean, us, with Romgaz, with all the authorities, with the number of contractors, the number of subcontractors, and it is on track. It's about a third through the project. Yeah? It is possible in Romania. That's the one message I want to leave you with. We are not done. We can celebrate when we're done. Yeah, but our big focus is on doing that. But I want to leave you with a moment of keeping the glass half full. Yeah? And then I'll come back to your question. Yeah? In my experience around the world, this is what we call basin opening, basin being a geological term, right? But we are opening up a new basin, and all the infrastructure starts to come in place, in comes the gas. Once you tend to see that consumers believe the gas is coming,
then they can start to say, now what do we do with it? Yeah. And you can start to see that because we see more gas power plants coming. But they have to know the gas is coming. And then once they believe the gas is coming, then they say, okay, now I can understand the investment. So there is a pacing here that we need to understand. It happens all around the world with regards to it. So the gas is on the way. It is possible. The glass can be half full, not always half empty. And when people know the gas is coming, then the consumers start to come towards the gas. So build it and they will come. This is what Minister Burduja said yesterday. Did he? I don't know if he said that, but yes. Lot, yeah. Until people know it's coming, it's very hard to, it's very hard to. It's normal for all of us as individuals, unless you don't know it's coming. When you know it's coming, then you say, okay, now I can start making decisions. And now people can see that it's coming. We see a lot of talk around the energy transition process at the European level. You are right in the middle of this process with the biggest investment in the history of OMV Petrom. Do you still believe in the need to have this major shift done for Europe? Yeah. So for me, I think the energy transition, and this is not a unique view of Christina Verchet, but I think the energy transition, in my view, is set. What has always been the debate is how long will it take? What is the right pace for the energy transition? And if we just look at our strategy, of our 11 billion investment program that we put forward, 22 to 2030, 35% in low and zero carbon, which is 65% still in fossil. Of that 65%, obviously a huge component is in gas. So we've got a balance there going on of actually, even in our fossil investment, can we make it lower carbon? If you look at our 35% on low and zero carbon, even that we have accelerated some things and slowed some things down. So when we announced our update in our strategy last year, we were going faster in renewable power and a bit slower in biofuels, still in biofuels, but going a bit slower. We went a little bit maybe faster in EV charging, but maybe our target wasn't very aggressive enough in my view. But it's just to give you an example that we will be repacing as we see how the market is responding. So for me, the energy transition, the trajectory is clear. I think it's also important, if I had just a couple other thoughts on this, is the energy transition makes a lot of sense for the European Union. Why? The European Union is a net importer of all forms of energy. So energy transition is an aspect of energy security. So for me, the trajectory makes sense. There will be some changes in pace, depending, and as a company, you can see how we are balancing our portfolio in that pace. Concerning the last year, a big announcement, the 750 million euro investment in the installation in Petrobras for biofuels and SAF. We saw quite recently on the Romanian market another very big project that failed to deliver the results. Can you tell us which are the differences? I mean, the product that you are going to make it different? Yeah, I won't. I don't generally comment on other people's projects and why they work and why they don't work. What we can see is what's happening in biofuels is predominantly driven by regulation. Yeah, and what is going to be the mix of biofuels required in fuels as we go through, and this is being driven from the European Commission. So we need to make sure that we've got that biofuel mix to put into our fuels. But what we also see is we believe there is a competitive advantage for Romania here. And what we want to be able to do is not just provide for the Romanian market, but actually also provide for the wider market and capture market share that way because of the large agricultural position that we have here in Romania. So, and we have said that we are going to be a front runner in this and that we are we are the first to go because we believe it will create competition for us. And so we are positioning ourselves for the Romanian market, but also positioning ourselves and therefore Romania for outside the Romanian market too. Concerning your role in the region, given the fact that starting in 2027 you will have a huge increase of production, all these investments around energy transition,
What do you think OMV Petrom's importance in this region will be when all this pipeline of projects will be done? So maybe I'll start with a holistic view. I've worked in corporations my entire career. I've worked in energy my entire career, big multinationals. And I have a view with regards to the role of corporations. Corporations, in our case, we provide a product. Our product is energy, and that is our sole purpose, or our primary purpose, sorry. But we are also part of the economic fabric of Romania, given our size. That is in the taxes we pay, that is in the investments that we do, that is in the number of people that we employ, not just directly, but indirectly in that. That I believe in. We're also part of the social fabric of the country too, and that is more in our social responsibility projects that we do as well. So when you say the role of Petrom, this is what I think the role of Petrom is. Our job is to provide energy. Our goal is to try and decarbonize that product as much as possible for our customers. Our goal is to be a strong company in Romania, to make sure actually we keep putting Romania in the regional context, putting Romania more and more into the regional context. And Petrom is just one mechanism for the country to do that. And that, I think, is our role to do. Do you think we can revive the industry? Because in the last 3 years in Romania, and the industry, because the German industry, the industry is down, okay? In 2022, 2021, the proportion of industry in our GDP was 24%. Right now is 1.7. Okay, with the help of the gas, do you think we can revive the industry? You mentioned that when the gas will come on the market, the player will come. What kind of player do you have in mind? So I think there's a couple of things there. We need to remind ourselves that 2022 was a year that we had never seen in the energy industry, in particularly in the gas industry and its impact on the power industry. Because actually, as a result also of COVID, but also of the situation in Ukraine, we took a major supplier off the market very fast. And that created a huge spike in prices, which then had a knock-on consequences in industry as well. Massive mechanisms went in place to try and mitigate the economic impact of the removal of a very big supplier. Actually, we managed not to have a disruption of energy supply, which I think is actually a big achievement, but we had a huge price challenge. Prices are now coming back down, and I think this will help industry. I do think we have a bigger challenge as well, which I think is being discussed in the European Commission, which is how much are we regulated, how much bureaucracy do we have, how much complexity do we have that makes us less competitive than the rest of the world. This is an inherent problem we need to address. I think not just as Romania, but actually as the European Union overall. And as a company in that, I advocate hugely for any simplification, removal of bureaucracy that we can have to make us competitive in the world. With regards to gas, we are welcome to all consumers that want to talk about buying gas. We are excited about what's possible. I won't talk about specific consumers because I think that is competitive information in general. But I remain confident. But for industry to be competitive, there has to be an attractive environment to invest. And this is one of Romania's challenges. This is one of Romania's challenges. And Soren, in your chart that you put up on there, you saw the decline in production, And two things that needed to come in. What was going on with the regulation on the price and what was going on with taxation. In Romania, the taxation on onshore gas production is the highest in the European Union. That is why you see what happens. Geology does one thing and investment climate does another. So you have very, very high taxation and then predictability and consultation in the regulatory and legislative framework. These are things that need to be addressed. So I would just say, Soren, for that chart,
those were two bits of data that I think would also be important to put into that conversation as to why. Geology will do some of it, and to say actually these are very old reservoirs, but the other aspect will be the context of the fiscal framework. And I think this is one of the big challenges in Romania. Your big bet is on the gas and renewables. What will happen with the oil? So we are also producing oil, so I will not lose sight of that. I think generally what we do see in the predictions of the world, and they're constantly changing, is that oil will have its peak before gas does in the energy transition. But I think in oil in Romania, it is more of a geology issue. Yeah. In the end, the big discoveries we are having, the more that we see, even onshore as well as offshore, is gas. So I think we have more of a geology dynamic then. And just to remind everybody, okay, Petrom is the largest, if not the main producer of oil in the country. All of our oil goes into the refinery. Yeah? And even still, we import crude for the refinery. So in the end, Romania is a net importer of crude and a net importer of fuel. This is not a new trend in Romania. This has been happening, but I think this is more of a geology issue that we see. But we will continue to produce the oil into our refinery and into products, but we will continue to import crude to be able to make sure the refinery is running at capacity, and we prepare for biofuels to actually start to decarbonize transportation. Do you think that with the new gas coming and the new megawatts that are going to be connected to the grid, the price will drop for the Romanian companies and consumers? Because we are always aligned. For gas, we have been linked to the Austrian gas hub. Mm-hmm. But the expectation is, okay, if production will be able to cover consumption and more, mm-hmm. will we see a price decrease? Yeah. So in the end, what you see is the price is it's a supply and demand situation that you see on price. And what we know is the more supply we have, the better it is for price. Doesn't really matter which market you're in, it's the same here. Now, Romania is a connected market overall, so in the end, the prices are being set regionally. But the more supply you can have, the better it is for price. If I could predict the price for you, I probably wouldn't be sitting here right now. But it's logical that the more supply you have, the better it is overall for the market. For the market, again, we have seen that the regulations are going to be in place for 3 months for electricity and 1 year for gas. How do you see this? And okay, we have this another, not necessarily a solution, but some more time spent in the same situation. After this, how should the market look like? So two thoughts on regulated market. I think in 2022, 2023, where we saw these extreme situations occur, it was very logical to put mechanisms in to protect. And in that regard, the vulnerable customer was a very big group just because of the size of the price. Caps, of course, is for everybody, and not everybody is vulnerable. So, and the investor wants a free market. So the more you cap, the more you make the investor cautious. So there is a cause and effect that is happening here. So obviously our general view is free market is what will actually make sure you get as much investment, which will give you as much supply overall. The biggest challenge I see is where is progress on a mechanism for vulnerable customers? I've been here for almost 7 years now. We've been having the conversation for more than 7 years. This is the piece I think that really needs to come into place. This actually protects the vulnerable parts of society from the fluctuations of what can happen in price. And that needs to be put in place so that actually you can have a liberalized market, and then you will get the investments. When you get the investments, you get supply. It's a cause and effect. We have seen the US shifting. We will see if it's really that significant, this shift, but from they are clearly more focused on drilling and on conventional energy, and we also see the negotiations regarding Ukraine. How do you
think, I don't know, the end of the war there, all the news coming from the US will impact the gas market. What's your forecast, the scenarios you're looking right now? Yeah. I think it's all fair to say the world feels a bit volatile right now. And I think you make an interesting point as well, how much of it is rhetoric and what will actually happen. If we can find that there is a solution, I think this would be good for everybody because it brings a degree of stability back. And this is our region. It's our neighborhood. So I think this would be good. In the end, markets like predictability. So if there is predictability, I think, and stability, this actually can be a good aspect overall. With regards to the gas markets, I think the gas market is more looking at where is the gas coming from, where will it be, because in the end, as I mentioned, the European Union is a net importer, so it needs to understand where it's getting its gas from, and is that going to change in this context? I'm not sure I would say it necessarily would. If the US wants to continue to make sure it has lots of LNG to sell to the world, then that will be an aspect of it. But I think for the gas market, in the end, we produce, we import, some of it's by pipe, more of it's becoming by LNG. As long as we can get that balance right, then this is what protects the European gas market. As Sorin mentioned, do you think it is possible to double our GDP in 10 years from 400 billion euro to 800 without a significant increase in energy and gas consumption? Maybe the way I would say it is Romania, I think, has actually done pretty well in increasing its GDP. Yes, we can half full, half empty conversation we can have again, but if we look at the past, I think Romania's progress on its growth in GDP has been something to be very proud of. Our part in contributing to that growth in GDP going forward is our level of investment. So we are going to be investing 1.7 billion euros this year and next year, and we have in total 11 billion euros from 22 to 2030. That, I think, is a big contributor to be able to make that happen. What will get in the way of being able to do that is if we cannot start to see some degree of fiscal and regulatory stability. The lack of stability that we see will make the investor unsure. We are here. We are ready to invest. We just need to see regulatory and legislative stability. Then I think anything is possible. Avem o întrebare din sală și după aceea eu mai am doar două întrebări. Should Romania support green hydrogen development by promoting hydrogen-ready combined cycle power plants similar to Germany's 3 gigawatts initiative? Yeah, green hydrogen is is one of these ones that everyone says it can solve everything, but then everybody's a bit unsure from an economic perspective as well. It's quite a complicated chemistry lesson. Where we are on green hydrogen is right now we are investing in green hydrogen as part of our biofuels projects because we use hydrogen today in the refinery, but it's what we call black or grey hydrogen, so it's carbon-based. So as part of our HVO SAF project, we also are building green hydrogen capacity. And why are we doing it that way? We said, look, green hydrogen has a lot of potential, but there's a lot of uncertainty around it. We know that we have a demand for it inside our refinery. This is where we will start. If we see there is growing demand in the industrial sector, then we can increase for that too. And the big question is, will green hydrogen ever be a solution with regards to transportation? I think this is a much bigger and more complicated question. So we are putting our steps in carefully because we want to understand where the demand is for green hydrogen. But I think there is potential there. Coming back to gas, do you analyze projects where you can create added value with the gas you produce in your portfolio? We have a gas power plant. Besides, maybe the second one will come. We have a gas power plant. Maybe another gas plant. Yeah, no, everybody has asked, will we build another one? Actually, we like the one we have a lot, and I think it's the largest power plant that's been
that's been built in the last, I think, 15 years in Romania. There's another one coming. It's not ours, but we're very glad to see that overall. When we look at our portfolio overall, we have, obviously, we're in the power sector. We provide about 10% of Romania's electricity, and our growth in power is in renewable, because we believe that's a very integrated and balanced portfolio that we can have that decarbonizes at the same time as providing reliability overall. So I think for us, because our onshore gas is going down, our offshore gas will also provide our existing power plant. So it is part of how we continue to take Neptune gas down the value chain by using assets that we have today. And the final question from me. We see that Romania always analyzes a lot of ideas. We see potential in many areas. But the fact is that I think financing will get more challenging and the time is running. So in your opinion, which would be the 3 specific projects that we should really focus on? I don't know, grids, increase of energy generation, but something specific, not hydrogen. Hydrogen, it's nice, but I think it's a very long way. I agree with you. So Romania, I think, if we think about the GDP and we think about the economy, we have a period of time where we can access funding. And this is investment. Almost to some degree, whichever it is. Although we know most of the EU funding is geared towards energy transition, digitalization, but we even have it for infrastructure as well. I believe for Romania, the most important thing is to capitalize on that funding coming in, because it's part of the multiplier effect of investment to do that. Of course, in our world, that's in energy transition. So in the energy transition side, of course, we have Neptune Deep, and this will be a big piece. But when you look, and coming back in specific, the importance, I think, of the transition of the power sector is going to be fundamental. So it's not just the new supply and capacity, it is the grid, it is the balancing of the grid. All of this transition, I think, is very important to make sure that actually as we decarbonize, power is going to grow, as part of decarbonization. The power itself needs to be decarbonized itself, and it doesn't come in the same baseload ways we've had, and we need to make all of that work. We will have bumps along the way. Everybody's having bumps along the way. You cannot change the energy system overnight. But this would be, for me, a big area of focus to make sure that power supply works well. And then, of course, on the gas, let's make the gas do something for Romania. Okay, thank you very much. Christine, thank you very much. Do you have a question for the next guest? Is from Dereis, a new player, a big player in Romania, and it's a new player in Romania. It's belong to the richest Ukrainian guy. Do you have a question for him? It'll be... No, first of all, I would say if he's a new player in Romania, welcome to Romania. Enjoy the ride. And and maybe it's not a question, it would just be a moment, but the only thing maybe this is just a sharing as opposed to a question is, and I believe this actually all over the world and in different places that I've had the privilege to be, is the journey from A to B is not always linear. And sometimes you even have some do loops in that. Never lose sight of the journey from A to B. Yeah. Neptune has always been the most logical development for Romania. And there were times when sometimes it felt like we were going backwards and not forwards. Yeah? Logic prevails. I kept telling the team, logic has to prevail. This makes sense. So for any new investor, A to B is not linear. It isn't in Romania. If it's coming from Ukraine, it's not in Ukraine either. Make sure logic prevails and investments will work. And the glass is half full, not empty. So, okay. Thank you very much. Thank you very much. Ivan, you are most welcome here. So please welcome to our
ZF Power Summit. You are new guy in town, belongs to Akhmetov, DRI. So, what is your interesting of in Romanian? I'm happy to say that maybe we are not so new already, because now we have in our portfolio almost 300 megawatts in Romania. So we have around 170 which we built, and around 130 which we are now in the process of construction. That's why I'm happy to say we are not so new already. Yes, but it's great to be here, and I hope really that we can discuss a lot of. And what is your target? You have, you mentioned you have 300 megawatts. Yes. Do you want to have 1,000, 2,000? I Because think you are it's a big player with a lot of money. The story is that now I think we all see how the renewables markets are changing. And I think we should be, on the one hand, of course we have a strategy of the development, but on the other hand, we should understand the new actually requirements of the market. And we all, I think, know now that the battery storages are more than required. That's why we also now look in this area, in this project, and that's why I do believe that the strategy of all of the companies should be reviewed based on the needs of flexibility and again some restriction of the grid, because I think this is crucial. Okay, your plan for this year, specific plan? It's construction, Vacarești, yes. Yes. So we have now the plant in the construction. So Vacarești, as I said, it's around 130 megawatt. So that's why it's our priority for this year. And we're also developing the projects in the battery storage. I would like to come back to your start of operations in Romania. What made you decide to come and invest in Romania? Because you were the first ones to actually build and connect a wind project after 10 years of investment blackout in that region. Yes, and when we're happy that we developed and we built it and made it here. And the story of DTEC, the company, the owner of DRI, is the story when we go through the challenges and we invest in the energy, in the production of the energy. And that's why Romania, again, is a country which are our neighbors for Ukraine, yes, and our energy systems now connected. And that's why we do believe that it's a very important market for us. You also started developing in other European countries. You have a European portfolio under development. Which would you say are the friendliest economy from the regulatory side, from, I don't know, costs, availability of projects where you can develop? And bureaucracy. It's always question. So, it's always question. And I can say maybe that it's important really to... So in every country, I do believe that the government, the regulations can do more. And I do believe that it's important to be more open for the investors. It's really, it's important to communicate in the right way, to make more predictable the regulations, and I can say it's important for each country. That's why also for Romanian market, specifically for us, it's very important to have predictability in regulations. Yes, and open conversations and preliminary discussions of all the changes. Because I think it's create the trust, it's create really, again, predictability, and more investments will come with this, definitely. Mm-hmm. So you have a portfolio of mixed technologies of wind and... wind and solar. Wind and solar. Functioning right now, you have how many megawatts? No, I can say it's almost 170. Okay, and this year you This year 130. Okay, so 300 by the end of this year. Are you looking into any other technologies like storage, like, I don't know, conventional for... So we're looking at the battery storage. So we do see also that the battery storage is the technology which already needed by the market, and we also see that this technology will be growing. But at the same time,
I want to stress that now it's like a hot topic, that you will start to talk with a lot of people and yes, let's go to the battery storage, let's invest. It looks like it's quite simple on the one hand, yes, how to maybe build it, but the most important, how you will manage this battery storage, how you will use it, how will be commercial operation, how you will dispatch it. So if you are really understand and you are professional, in this case it will be a successful case. Otherwise it could be just you invest in some hot topic in the market. I think that's why for us, as a strategic investors for DTEC, we have in our company also trading arm, yes, D-trading, and that's why it's very logical that for us to develop the competence again, and on the one hand technologies, and on the other hand, it's really trading operations and the skills in this development. With these projects, your main market is Romanian, or you want to have customers, clients outside Romania? I mean, especially Ukraine, maybe Bulgaria, Greek, and so on. Let's say I would say maybe from DRI, yes, because I'm from DRI side now. So I would say for us it's a focus to have reliable, good quality assets. It's renewable assets, the solar, the wind farm, and battery storage. And then working together with our commercial partners, again, so definitely we will come to the customers. And also I'm happy that we already work with our customers in Romania, and we signed last year PPA. That's why I'm really happy how we develop and grow the business in Romania. And thanks for this, really. Do you have another projects, maybe not a renewable, maybe you want to build some industry capacity to take the gas from the Black Sea? Do you have something in mind, or your focus will be renewables? We are now concentrating on renewables. So for us, as I said, these three technologies, so the solar, the wind, and the battery storage, this is our focus. Coming to the local market, are there any challenges, things that should be improved as of today or tomorrow to speed the development of renewables? I think it's always some room for improvement, yes. And I think so the most important, it's really first, openness and predictability in the regulations. And specifically for the development of the flexibility in the market, I think this is something which it's very important. And again, working with the industry. I think when the industry investors in good communications with the government, with the regulations, I think it helps to develop and grow the market again with the favor of the customers. Because finally we all do this develop for the customers. When all the renewables project will come on the market this year, next year, will be, let's say, a lot of energy, renewable energy. Do you think we'll have enough demand to take this energy? And also, how you see the evolution of the prices? We see that the energy consumptions, based again on the development of economy and actually development all the digital and IT industry, we definitely believe and see that the consumption will increase. Also with the right incentives again for the investors, the production and the business should grow, yes? And that's why we do believe that based on that, the new energy, the clean energy will be needed, and it will be crucial again for the customers more and more. We do believe in this. And the evolution of the prices, do you think the price will be down, will be stable, will be high? I think... Nobody knows, but what is your prediction? Because when you put a business plan, you have, let's say, break-even prices, okay? We see in CFD bidding, we see, let's say, the lowest price is it's 5 euro per megawatt. What is your prediction? I believe that the market will create a balance. So let's say, I do believe that it's still not a good thing to predict and maybe talk about specific prices, because we all can take reports from the consultants, I don't know, from Baringa, from Aurora, and we will see these prices. And then we can argue, is it correct or not? But I do believe that it's really important to understand the market, the balance
what we see in each specific country for the consumption and for the production, and see the trends. And based on that, I do believe each investor create their own strategy. We are all hoping for a solution for the war in Ukraine, and I was wondering, how do you see this possible event and its effects on the energy transition? Do you think the EU is more likely to go full speed with the energy transition, or rather come back to the Russian gas and maybe just slow down this pace of development? I think we all see the statements and the targets of EU. And now in Ukraine, also the part of these targets. Yes, and we see that actually the market and the needs of the market and the beliefs of the market are in the energy transition. That's why for us it's still our priority, yes, to grow and develop the renewables, again, in Ukraine, in Europe, in all the countries where we're present. Until now, how much money you invest here in Romania in your project, and what will be your target, let's say, in next year? I can say that for now we are, as I said, we are considering the new projects, yes, and based again on the next stage of the development, I think soon we will provide more information about it. As Cristina Verșere mentioned, to see half of the glasses, not empty the glasses. How is your, after 3 years in Romania, after your interaction with Romania? Definitely half full. How comes? I think, again, we see the development. So you're absolutely correct that we built this first wind station. It was great. It was great success, again, for Romania, for us as a newcomers here. And it was possible. And actually for us, again, for DTEC, with our history of the challenges and actually achievements, yes, we built the plans, and it was great that we can do it here in Romania, and it's really great. That's why we believe that this market, when we can operate, when we can build, and that's why we're here. So you have PPAs for part of the capacity you already installed. Do you also intend to follow the CFD auctions that will take place by the middle of this year? We will consider this opportunity, definitely. We will consider. Is it easier to strike a PPA deal than to get a CFD? How do you see the... We need to see the market. So as I said, so the first important part that we, of course, we would like and prefer work with the customers. So we do believe as a systematic strategy-looking company, as a strategic investors, we do believe that it's good to work directly with the customers. At the same time, we're also open for again, for any finance scheme and the guarantees which can be provided by the state. Why do you think we do not see energy-intensive industries being more active in getting a PPA with a green energy developer? Because I don't see steel here, I don't see aluminium. I think so. I think one of the important questions is actually communication and understanding what it can bring to the economy and the development of industrials. Because I think it's very important, based again on our experience, in the good communication with the customers, to explain and talk about the specific numbers, how it will work, what will be the benefits, and also take the commitments. And based on the strategy of the customer, of the needs, and based on the capabilities and the professionalism of the company, this agreement can come in place. The idea of the question is this very challenging thing that we have seen during the last year, the fact that we have seen megawatts being installed, but on the other hand, for the industry, it was not a good news. So how do you think we can reconcile investment in green with an industry thriving, not closing factories and firing people? Basically, when will the prices go down? I think, as I said, so it will be the moment of the right balance, yes, and the right balance of the technologies. Because when you have, again, you have renewables, you see still some conventional generation, you have export-import operations. So it's a question
how the market actually balance the price. And when you have more technologies and you have more, let's say, like instruments in the markets, which will help you to manage the grid, manage the consumption and demand, yes, it will affect the price. And for example, the battery storages is one of maybe the main for now technology, which actually can help actually to work with the peak loads and actually make some stabilization in the grid and the consumption. Which would you say would be an optimal mix of energy for us to see this price decrease? I think we need to look at the balance of the country specific, yes. And I think after some time, I think it will be the moment when it really will be possible to calculate and to see this moment. But again, it will depend on the level of new technologies and again, the balance in the market. I have two more questions. If there are any questions in the audience, just raise your hand. First of all, we see that there is a consumption problem. How do you think we can grow consumption? How do we bring here energy-intensive, I don't know, data centers or whatever will need this energy? From our experience, what we see in the country, so it goes always from the government and the regulations and the regulator. So it should be the incentive for these customers, definitely, and the regulation in the country actually has to attract. It's again the question of taxation, definitely, and a question of the openness and communications with the investors, just to invite and make them happy when they work in the country. And the last question from me would be, do you have any estimates concerning the need of energy Ukraine will need to reconstruct itself, and what role could Romania have here, and you also, to support this reconstruction effort with energy? What we saw again from the assessment, what we saw from the Kyiv Economical Institute, if I'm correct, so the energy for restoring it will be need more than 50 billions, yes, so for the energy system in Ukraine. At the same time, the new investments... 50 billion euro. Yeah. Okay. Yes, it's only for energy. Only for energy. It's what we saw for the assumptions from the maybe Kyiv School of Economy of one of the sources in Ukraine. But for us, it's important that it's really possible now in Ukraine, because of the integration with EU, because our energy system in Ukraine is integrated with EU, really to make all these operations from export imports, which also allow to balance at the right moment the consumption and production in Europe, and specifically with Romania. That's why I think it creates a great opportunity, these connections, again, to help our countries to create this balance, right? Okay, great opportunities ahead. Okay, thank you very much. If you have a question, if you have something to sell to Ivan, a renewable park or so on. No? Thank you, Ivan. Thank you very much for your presence here. Thank you. Thank you. So moving on to our next guest, Olivier Sway, Director Power and Renewables, ING. So we will have... Hello, please welcome. How is ING doing? Good, yeah. Hi. Please. So we are trying to have the full picture here. So a bank's view on the energy transition is very helpful and needed. How do you see this entire process, from cost perspective to the, I don't know, to the maturity of the solutions? Are they bankable or not? Just to have an introduction. How much money you put in the Romanian market in renewables? Yeah, that's a very good question. So well, to answer your question first, we've done our first project last year. Yes. And we're looking forward to do more, of course, with the CFD regime
That always helps. So we've got a target of maybe to take a step back. We want to sustainability is at the core of what we do, and part of that includes our transition to net zero as a bank, which means investing 7.5 billion in renewables per year. So that's global, but we're making great efforts there already at the beginning of this year. If you look at the supply and demand, renewables is now taking up 47% of the European electricity. So it's already a big success. It's low cost. If you look at solar, we've never seen a technology come to market so quickly. It's now overtaking coal production, and I think that's very it's a win for the planet, because we decarbonize the electricity sector. But it's also a win for the people, because at the end of the day, it's money in your pocket, it's your taxpayer money, and renewables offer that are here to stay. It's solar, we look at batteries, we look at wind. They're all low cost at the moment, and I think that's really really positive story. You mentioned that last year it was the first project financed here in Romania. Do you have, for this year, do you have another projects? How much money you intend to finance these projects? 100 million, 200, 1 billion, and so on. Specifically Romanian. Yeah, so we are actively looking at the sector. It's a bit too early to say which project we're looking at. You'll see that maybe in a year's time we can have another conversation on this. But we follow our clients. So last year we worked with Nala Renewables. We work with other key clients, and for us it's about we need to hit a few criteria. So is the sponsor right? Does it have a CFD regime? Does it have stable revenues? Does it have grid connection? All these things need to stack up for us to participate. But when we do, we can go in with the big tickets. So you don't want to take a risk without CFD or PPA? We like CFD, and we like corporate PPA with investment grade off-taker. CFD has been a great success in Europe. We've seen, for example, on the UK, we've seen CFD prices started at like 150 and came down to 40 pounds per megawatt hour. And that's real value for the taxpayer. In Romanian was 55, yeah? 55, but I believe you can do it without CFD, especially solar, wind. You can now have a corporate PPA that's, in the Western Europe markets, most of the auctions are at least for the Netherlands, Denmark, they're subsidy free. So we rely on corporates to step in here. Yeah. But the PPA remains mandatory in order to get financing. Yeah. We don't bank fully merchant projects. Why is that? I mean, the technology is not mature enough. You just need the safety of the revenues. Why don't you finance a project if it's a solid business case? Yeah, and we're a bank, so we don't have the upside. We always look at the downside, and therefore we like stable revenues. So there needs to be some kind of base line here for us to provide the financing. Concerning the financing of technologies, we have seen that the energy transition needs all kinds of technologies, but we don't see banks going into nuclear or gas projects, maybe storage. But how do you think perspectives should change in order to have money in these other forms of energy? So what we said as a bank and as part of our decarbonization efforts is we stop financing any upstream oil and gas. And we stopped financing LNG terminals. We made a clear decision on that recently, and we report on sustainability every quarter. So for us, it's about batteries, solar and wind. And we also look at the hard to decarbonize sectors, so steel, and we look at solutions there. So you have green steel, but for us it's very clear what we can and cannot do, and our shareholders hold us accountable for that. So we need to move forward in this transition.
Coming back, because you mentioned green steel, I personally don't know the progress of this at the European level. We see the rhythm in which it moves in Romania. It's not fabulous. But as a bank on the side, you gain clients in renewables and you lose industrial clients because they're shutting down. How do you see these two sides of the energy transition working together in a win-win scenario? I think what we see is for the larger projects, the large offshore wind projects that need a lot of capital, we do still work with oil and gas players, so likes of Total and the Equinors. They're able to provide a lot of balance sheet, and so we help those clients. And we sit down with them and say, okay, where are you investing? Can we support you there in the transition? But you're right. It's not easy to decarbonize steel. It's not easy to decarbonize cement industry. We now see the EU has recently announced their industrial green policy, which is the Green Deal 2.0, which is encouraging because we need to make sure that for those industrials, it remains competitive in the global landscape. Right now, what we see is the gas price in Europe is 4 to 5 times higher than in the US. So it's hard. It's very it's difficult to compete, and we need to have I think it's that policy what just has been announced could help us move forward. Yeah. Right now in Romania, do we have project to finance the investment in battery? Yes, we can. Yeah. Okay. And do you think will be successful? I think so. If you look at the battery market at the moment, it's really changing rapidly. So it's becoming increasingly cost competitive. The cost of batteries. The cost of batteries is decreased. So you have an oversupply of raw materials. Most of these batteries come from China, CATL, BYD. For most of the time, they go into the EVs. But I think where we see is the cost curve coming down, and especially in the Western European markets, where renewables have created sometimes negative prices, and sometimes the prices when the sun isn't there or the wind doesn't blow hard, you have extremely high prices. Then batteries step in, and they can take over that balancing. And also, so we recently financed a couple of battery projects, one in the Netherlands and one in the UK, and we're quite selective. To produce battery, or to, let's say, to implement here battery to take the renewable energy in the middle of the day into storage and sell it in night. Yeah, like co-located batteries make sense, but we also finance standalone batteries. Utility scale batteries, so like 3 to 4, 500 megawatts. In Romania, when you look at all the projects coming to finance, what is the, let's say, the good point and the bad point? Look, I think the good point is the CFD regime, because it provides stability. The challenging aspects, I would say, is the grid. And making sure that with all this capacity coming online, you're able you don't have that. You have, in the Western Europe, see curtailment being a big issue, and so being able to anticipate that and be able to manage that is very important. Okay, and in Romanian, because you finance a project, you want to CFD or PPA, you have a break-even on the prices on the market. How you see the demand of the energy here in Romania, and the evolution of the prices? Yeah, I think the energy transition is here to stay with the low cost of renewables. So I expect to see a large build-out of renewables in the coming years. With that large build-out of renewables, what I said before, what happens in other countries could happen is negative prices. And so you have maybe a more volatile situation, but at the same time you have an opportunity
to put in batteries and to balance the system. So I think hopefully with the gas supply that also helps. Increased gas supply and increased renewables may lead to lower prices. But I don't have a glass ball again. But it's encouraging to see the speed up of this transition. Yeah. One last question from me, and just to, I don't know, profit from your international experience. What could Romania pick or copy from other countries so that it can accelerate the development of renewables here? The networks, the storage, what can be done better? I think it's about stability. So having a stable government that allows the CFD regime to stay and you don't change it overnight. I mean, we've seen that in other countries, in Spain, in the UK, where sometimes the support has fallen away because the new government has stepped in and they've just... And that has a real big impact on the investor confidence as well. So making sure it's stable, making sure that the planning process is easy and quick. So you have easier, quicker access to land and to build your projects. In Europe, we see sometimes that takes 6 years. And now we see also legislation to accelerate that to 2 years. So I think that helps. Invest in the grid as well. Make it smart. So have smart meters, making sure that you shift demand where it's needed. Use AI, I would say, because a lot of companies we see use that as a tool to optimize the electricity and provide it where it's needed. So providing consumers with the benefit of low pricing. So I think that there's an opportunity there. Yeah. Right now, what is for this year? What is your question you have in mind that you don't have an answer? I'm really curious about the Industrial Green Deal. And Industrial Green Deal. That has been announced by the European Union a day ago. Yeah, they changed their mind that they intend to invest in industry. Yeah. So it will have a big impact on the industry and the competitiveness of the industry, of the European industry. All the people said that the industrial side in Europe it's not competitive. Yeah, we live in a strange situation where we cannot really rely on the US anymore. I mean, they're trying to impose tariffs now of 25%. We have to, we're not as competitive anymore as we were, and I think we need to step up. It's really time to make sure we have energy security and we have low-cost energy. I think we can do it. But yeah, it really means an EU-wide policy, which is there now. But I hope it's happening faster than, because we need to act now. We need to do it. We need to act now. Yes, okay? absolutely. Otherwise, we lose. Revive the industry in Europe. I mean, if you look at the technologies, most of the batteries, solar, come from China. What can we produce here at low cost for this energy transition? And we do supply parts for this transition that go into solar PV or into batteries, but we really need to think about our competitiveness. But do you invest? If an investor would come to you and say, look, I want to build a battery power plant, do you invest in that? Yeah, we already do. We do already. So we have financed recently this year 2 already, one in the Netherlands, one in the UK. We financed a fully merchant battery project in Australia. So we actively look at this technology. It's not, we're not fully merchant. We don't take that view, but we like contracted revenues. So if there's 50% contracted, we can take a view. Okay. And at the end of the day, battery is volatile, so it's not naturally something where banks like to look at. But if you have a structure with secure cash flows, we can look at it. Yeah. Okay. Thank you very much. Thank you. Thank you. Let's applaud him. Oliver, thank you very much. So we are moving to the first panel of the day, financing energy transition investments in global turbulence. How can green energy make Europe great again? Let's see if this is the solution.
O să invit alături de mine pe Marcin Lebenstein, Inno Energy Innovation Officer, Mihaela Mihailescu, Deputy Head BERD, Marius Cara, Head of AIB Group România, Cristian Nacu, Senior Country Officer IFC, Justinian Captariu, Partner Kinstelar, Anca Ilin, Head of Project Finance Desk BCR și Lucian Dumitru, Tax Partner for Vismazars. Mulțumesc tuturor că sunteți aici. Salut! Cristi, mulțumesc frumos că ești alături de noi. Salut! Marcin, I will start with you. Thank you very much for joining our debate. Just to set the tone of the entire panel, so we are in the point where energy transition has a negative impact on the industry, and we would like to see how do we move from that to economic growth. What's your stand on that? Thanks for having me. I'm Marcin Lebenstein. I'm with Inno Energy. We are an impact investor investing in early stage technologies and also catalyzing large-scale industrial projects to foster energy transition. Now, that's an extremely tough question, obviously, because we see that what we have done so far in terms of energy transition and bringing the green transformation to our systems is not translating in improved competitiveness and improved positioning for the European economy at large. And obviously there are many ways in which you could say we are advancing, and it's the right way, but still we have not managed to ensure that everybody else will follow Europe's footsteps in terms of green transformation. And that puts us in a challenging place. And, talking about this on a date when US is aiming to impose 25% tariffs, as was mentioned in a discussion a moment ago, it's an extremely dire situation, I would say. And we also see a lot of industries complaining both about the pace of the transition and about the prices that they need to comply with. Now, there is no silver bullet, and likely it will be a blend of smart policy making in Brussels, unlocking new funds needed for both improving the transformation and addressing the challenges of the transformation for the industries and for providers of green solutions. It will also be a challenge for companies such as Inno Energy, where we will need to focus more on driving innovation and technological solutions that are able to bridge the concept of green premium. For a good while we thought that there will be certain acceptance in certain market niches for, I would say, products and services which are green and hence can command a premium. In the current global situation, it is unlikely that we will be able to rely on that concept. It is more likely that we will actually need innovation and need technologies and solutions that are able to outcompete fossils and outcompete, outscale state-of-the-art currently used solutions. And that, I think, is the biggest challenge. And that is something that we need to realize. And I hope that it will be understood and that also, part of the money that the EU will have to address the challenge will go into finding and fostering this type of innovative solutions.
people tend to say that we have everything at hand that is needed to counter climate change in terms of technologies, that technologies are already there. It is partially true, yes, potentially we could, but the price tag associated with that is extremely challenging. So we either need time that we don't have, or we need more innovation. This innovation gap, I mean, we often hear about the innovation gap between the EU and the US. It seems that a gap that cannot be, I don't know, surpassed in 2 years. We will find that idea that will make our industry better and the climate will be also good. I mean, how do you trigger innovation? Do we have the people for that, the money for that? Do we have a capital market for triggering innovation in the EU? I think where the gap is most striking and most challenging for Europe is actually access to finance and capital markets. That is indeed where we fail behind the US in terms of ability to attract risk financing for different type of opportunities, and also in terms of ability to ensure that the pace of scaling of different types of technologies and solutions is adequate for the challenge that we have at hand. So that is one thing. In terms of education, people and skills and talent, I think Europe has not fallen so far behind, although there are niches where I think we need to understand that we cannot no longer be inactive, such as, for instance, certain parts of digital transformation, nuclear renaissance, battery and energy storage concepts. These are the topics that we potentially have not covered adequately in terms of developing human capital, and we need to address that. But I'm not so bleak looking at the outlook for how innovations adoption and innovation landscape unfolds in Europe and will unfold in Europe for the coming years. What is happening now across the pond with the new US administration will potentially drive a lot of businesses and a lot of entrepreneurs and innovators who are aiming to foster green solutions to Europe. And I think we need to seize that opportunity. We need to understand that there will be potentially a large opportunity to make Europe a haven for companies and for innovators who would like to address the challenges of green transformation. How? First of all, we are a huge market. We are also committed to green transformation, which was again restated in the communication on Green Industrial Deal. We do have people that they can also, find attractive in terms of working with and building their teams and scaling. So I would say there is plenty to like about Europe. We have also much more stable regulations in terms of our views on decarbonization and how things should evolve to foster the green transformation. So from that perspective, I think there is still a lot to like about Europe. But obviously, for scaling and for improving the financing opportunities, we need to think about more robust capital markets and more robust and able to risk-take financing scene. As Martin said, it's a lack of funding here in Europe. I mean, capital risk, lack of finance for the banks to fulfill the gap in industry. You are here for bankers. What is your answer? Mihaela. So we speak in English. Thank you very much for inviting me. We are a bank, we are a development bank, of course. We have a mandate that goes beyond just providing financing in the market.
I would say actually that there is financing available, to be honest with you, but there is financing available for sound banking transactions and for investments that are aligned with the European Union targets that Romania has committed to. If that is respected, of course, what we see is that there is a lot of appetite in the market to finance green investments, innovation, technology-related investments, and we have done that actually quite successfully in the past year. We've had one of the best years in Romania since we were established in the country, and we believe that this year and the following years will manage to achieve the same levels. And I think when I mentioned that, when I mention green energy, I don't mention only production capacities of energy. At green energy, I also mention industry, because that's the topic of your panel. I think there is a balance that needs to be struck between competitiveness and green energy transition. It's mentioned also everywhere in Europe. It's not new. The Draghi report outlines that, and I think in order to achieve that, one of the important ways to do it is by decreasing the price of energy in Europe. And that, of course, cannot be achieved overnight. It's a process that has to take place throughout the years, and it needs policies in place that would need to have this objective in mind. In our view, in order to achieve that, a lot of investments are needed to enable innovation and technology, to increase capacities for green energy, because diversified and bigger supply of energy means a better price in the market, to increase interconnections with the neighboring countries to allow for transfer of energy, and to grow and develop and create a more balanced and flexible grid in Romania. Last but not least, what's also important is to focus a lot on developing and enabling industries that are connected with this green energy transition, production of batteries, production of solar panels, critical raw materials, and so on and so forth. And this can be achieved, of course, but it's true that it takes time. But I honestly feel that, at least on our side, there is liquidity, and we are very happy to finance in Romania on these areas that I have mentioned. Cristi? Thank you. Same like my colleague, of course. We believe there are money on the market. We are one of the institutions which is very keen to finance in Romania projects. Every year for us it's a record year. We are probably at the best point ever in Romania. Our portfolio has reached more than $2 billion this last year, and this is, I think, number 8 in the world. So it's definitely a period when we want to help the country to achieve their goals, especially transition to a greener and more sustainable economy. We are financing, we already started again to finance projects in the energy sector. Last year it was first time after 14 years that we have done a new investment in renewable energy. In general, I can say that in Europe, the evolution has been absolutely impressive. We have financed in 2023, I think 75 million projects in total. In last year, in 24, IFC financed in Europe more than 500 million projects. And in addition to this amount, we have also mobilized another almost similar amount, meaning money from other financial institutions which came along with IFC to finance our projects. So the evolution is absolutely impressive, and I think this shows that this is an area where we feel that our role is important, and we will continue to do this.
Of course, there will continue to be a need for innovative projects, for new technologies. Recently, we have published a new roadmap for offshore wind investments. Together with the Romanian government, we helped them to provide this roadmap, which has important projects defined as two alternatives, one of 3 giga, one of 7 giga, which brings a lot of innovation and support on horizontal industries, because this will mean that also investments in other areas which are depending on these investments will follow. So this is something that we will continue to be focused. Storage, absolutely, it's absolutely needed. Balancing all these capacities is an important task for the stability of the system. Romania is one of the countries which is producing, by the way, storage capacity. So this is another area where it's important to invest. I think there are good elements to continue this trend. Din partea BEI, dacă se poate să avem tot așa ca finanțator principal pentru tot ce se întâmplă în zona de tranziție energetică la noi, un overview, cum a fost anul trecut și unde vedeți provocările? Of course, the European Investment Bank is not only the largest multilateral bank in the world, it's also the EU Climate Bank. So we have set big ambitions in that respect, and we have created our own climate roadmap a few years ago, which includes targets for climate and environment. For example, we have to each year achieve at least 50% of our funding in this direction, and keep in mind we have a plan for this year of 95 billion. So this is our annual target for the year at group level. When it comes to energy financing, last year we have signed about 31 billion in contracts, which in turn mobilize about 100 billion of investment, because we always co-finance, so we act as catalysts. And that amount is double the amount that we signed back in 2021. So this shows the commitment, this shows also the trend. But if I have to look at Romania, last year we had a good year, I would say, and most of the investments, actually it was the first year, I think, when our corporate lending was above the public sector lending, and the corporate lending went mostly into the energy, clean energy, I should say. So we financed grid expansion, modernization, and digitalization in 2 deals of 200 million each with Delgaz and Electrica. We financed solar roof panels, but we also financed the first net zero factory of producing tires, which is the investment in Nokian. So we will continue with this trend, and of course our role is also to cover gaps. And I would like to refer a bit here to the Clean Industrial Deal, which was freshly announced yesterday and could not be timed better than the day of the ZF Power Summit. It has been mentioned in the panel before, it has been mentioned by Marcin as well. We believe actually this is a deal which will continue on the logic of producing clean energy and using it
in the industrial sector, yeah, because the high energy consuming industries are the first which are targeted by the Clean Industrial Deal, and this deal will or should bring solutions for these industries to become more competitive, to decarbonize, to consume less energy, therefore to become more competitive and self-contained. And the EIB is mentioned specifically with three directions in the green or in the Clean Industrial Deal. One is to, of course, continue to boost the investment in energy, which we are doing already. Second is we are coming up in the market with a product which is guarantees for PPAs, yeah? Because not only in Romania, but also in other parts of Europe, the absence of a PPA or the difficulty of getting one is most of the time the big obstacle in new projects, yeah? So with these guarantees, we will help the market, make it more fluid, of course reduce overall the price or the cost of the project, and hopefully this is something that we will be able to implement soon also in Romania. The target for this actually is in the second trimester of this year. And lastly, we are also called to come up with guarantees and other de-risking instruments for the producers of components of electric grids, yeah? So to help all the supply chain and boost the investments in this sector. Concerning the PPAs, and I would like everybody to have an opinion. What we see is that on the one side, banks are eager to finance projects that have PPAs, and on the other side, the energy intensive industry, it's relatively shy in securing this kind of deals. I mean, we have seen PPAs, I don't know, done in the beer industry and so on. I'm talking about Romania or telecom industry. They are energy-consuming companies, but the big ones, the aluminium, the steel production, they are not there in the market securing this kind of PPAs. What's the problem there? I mean, everybody wants PPAs, but what, please. I think it's very interesting because that's also what we wanted to see large consumers entering into such PPAs, and we think this is the way forward. I can only speculate on this topic and probably say that there is probably an expectation gap between producers and energy producers and off-takers, because I think if we look at the current price environment and the way the energy prices developed over the last 5 years, I think the large producers, they're still hoping to enter into such long contracts on a lower prices. And we rarely see, because energy is a large cost item for large industrials. So I think they are really reluctant to engage into long-term agreements whereby they would expect some sort of long-term reduction in prices. I can only speculate on this because we also discussed with various companies on the industrial segment and discussed why we cannot actually put them in contact, for example, with various renewable producers, and they would rather look at engaging into an own investment or some sort of partnership. Let's say they would look at into developing an on-site PV plant with a partner and have some benefits from grid savings, for example, but they would not enter into 10, 15 years contract at the current prices. And yeah, this is very difficult to match now. Please, everybody. Can I also add, sorry?
So it's true, I think last year we've seen a lot of interest on investments to increase capacities for renewable energy. And as a bank, obviously, we try to look at those transactions from a sound banking perspective to make sure that those investments are successful and profitable. And what we struggled with the most last year, because one of our mandates is also not only to finance these investments, but to attract commercial banks into our syndicates, was the need in a way to price energy long-term, depending on various terms, but ultimately it's the price that was difficult to be agreed. And what we hope was that last year we financed one transaction fully merchant on our own. We financed transactions with partly covered by PPAs, partly for merchant, or full PPAs, in order to try to show the market in a way that we are happy to finance investments irrespective of the structure, or we can find solutions to investments irrespective of the structures. But ultimately what we hope to see this year with the CFDs in place, and that's one of the reasons we've advocated a lot for this contract in the past 3 years, was that there was not a market for long-term energy-related contracts in Romania in the past. Now we have contracts for 15 years with prices that were set up based on market demand and competition. And therefore, we hope that what was achieved through the first tender in terms of pricing and conditions can be taken as a benchmark for long-term PPAs that we hope to see in the market going forward. That was one of the reasons for us to try to encourage and to work with the Ministry of Energy and all the stakeholders in Romania on the setup of the CFD scheme on top of, I don't know, other reasons. It's been a success, as everybody is saying. We hope to have the second auction this year for the remaining 3.5 gigawatt capacity. And we do hope that we will finance hopefully some of those transactions that have CFDs attached. And we do hope to finance also transactions with long-term PPAs attached as well this year. Maybe just to complement a bit what Anca was saying on the steel mills. I mean, they've been hit with a perfect storm of circumstances relating to supply chains, demand, raw materials, some coming from Ukraine. And they've been really hit, of course, by the increased energy prices. So it's not that they don't want to get into those contracts. There's also a gap between pricing, but also the demand on their side. And now what can change and can really be a game changer and a big catalyst for the steel mills in our region and in Romania, which are struggling, is, of course, the rebuilding of Ukraine. The need of steel in Ukraine would be massive. And it's a huge opportunity for Romania and the steel mills that would have a liberty, the people working there, but also for the suppliers of energy. For that to happen, some things need to fall in place. But it's a multifaceted problem for the steel industry. But meanwhile they are shutting down. I mean, the announcements, not Liberty, huge, other players. Question mark. Yeah, they're closing the furnaces, but once demand will pick up, that industry would be booming. I mean, hearing the numbers that are required to build the social, the energy infrastructure in Ukraine, the hospital, everything, the roads, everything that was destroyed, the steel requirements are massive. We have the geographic position, we have the ports, we have the land routes. It's just a matter of, whether peace or some form of truce in Ukraine can happen, and then I think demand will come back, and you will see those businesses be on the right track, at least to be positive, I would say. Martin, I'm at the EU level, concerning the energy transition, we tend to analyze a lot of technologies, because that's where innovation comes from. But I have the feeling that we don't have the money for all of them or the time to test them all. Do we need to focus on something that could really push forward this process and give something back to our economies? Are there, 3 pillars: storage,
What's your view on that? I think there will be no silver bullet, and we need to approach it from a more local perspective. So what will work in the Nordics is not necessarily going to work in the Mediterranean, and what will work in the countries of Eastern Europe will likely be different from what will be appropriate for a country like France with their deep penetration of nuclear. So I would say that we should try not to pick winners, and we should try to embrace different solutions to ensure that we are prepared for the unexpected. Because picking winners and betting high can result in imbalances that are then difficult to manage. Everybody expected that lithium prices will skyrocket and that the demand for EVs will simply be unstoppable. And it is a little bit different when you compare the expectations 5 years ago and what happened in reality. So that is why I'm really afraid to say, okay, we should only focus on this and go all in. That is not, in my view, the way forward. And that brings us to another challenge, which means that we will need to try out different solutions, and we will need time for that. And some will claim we do not have that time. Yes, maybe we do not have it, but that will objectively be the situation we are in. I mean, there is no shortcutting. And then coming back to what I said about capital, what we really lack or miss, I think, is not, high volume capital that will fuel large-scale industrial projects which are backed by offtake contracts. I think this is where we have adequate, ample amount of capital, as already stated. And I'm happy to hear that merchant plants are also in scope, because sometimes it was difficult to see the appetite, especially of the banking sector in the EU, to go for it. But that's very good approach. But I would say that in Europe we have a slight over-reliance on the banking sector compared to other sources of finances, and other sources are not that strong and not that capable, and hence we miss the risk capital. We miss the capital that can invest not based on very strong balance sheet, not based on state guarantees, not based on a high credit worthiness of off-takers, just invest. This is the type of capital that I mentioned when I said that we may struggle to compete with the US in terms of bringing innovations to the market. Because go ahead and try to invest in a first-of-a-kind installation in Europe, large scale. Good luck. It's really very challenging, and that is a topic which we'll need to tackle to unlock the innovations that we will need to complete and successfully bridge transformation in no green premium environment. I don't know, pensions funds, I'm not a specialist on the market, Cristian is, but pensions funds I think are more eager to place their money in Apple or I don't know what, rather than invest in Europe, in, you tell me, Siemens or whatever other business that could develop something innovative. How should I put it? It's not that the pension funds shy away from the European capital markets, but it's not the European capital markets and the companies that are listed that are driving the innovation. It is the smaller companies, often more agile, nimble, and more eager than the incumbents that are trying to drive this. And obviously, it's also a challenge for our incumbents to embrace the opportunities that the cooperation with such companies can bring. But it's a long cultural change that the companies need to undergo, and that sometimes is counter to the type of culture that we developed in Europe, which is a little bit more risk averse and more let's perfect what we are doing rather than try something new. And that is, again,
the type of cultural gap that we will need to bridge. You invested in, you are part of the first battery manufacturer in Romania, the Prime Batteries. And to my understanding, having batteries in Europe can become an industry. Storage equipment can become an industry. What else do you see as with most potential that could be built around besides building gigawatts with solar panels from China? Great question. I mean, obviously, Prime is a big success, and then I'm proud of the company's success, especially in the challenging environment that we are facing. And apart from being invested in Prime, we are also invested in Northvolt. We started at very early stage, and we observed first supported the company heavily, then observed its evolution, and it didn't turn out to be such a success as we hoped for. So it shows that you need to stay very focused and very agile to ensure success on some of the most challenging and globally interlinked markets, such as the battery market. But I think that we are still positioned for a lot of successful outcomes in certain market segments. I think everything linked to circularity and our ability to limit the carbon footprint of our industrial base by smart management of resources. This will be one way in which we can, let's say, differentiate. I think also topics related to heat and industrial heat decarbonization, everything around the use of heat, both in the context of industry and buildings and building carbon footprint is something that we will probably be well positioned to succeed in. Then there is obviously the defense industry, which I believe is something that we overlooked for years, and it can now jump to the forefront of innovation in Europe, and perhaps fueled by additional finances that it's likely to have. It will drive a lot of innovations, which will then spill over to through dual use type of approach to possibilities in energy transformation. Digital. I think this is also something that we are often told the gap between US and Europe is impossible to bridge. There's simply Europe is falling in that respect. But I think the capability and the minds are here. We just need to catalyze them and again invest in such a way that we will unlock the potential, especially of digital technologies to foster the energy transition. I think we have not done enough to actually implement and deploy large scale the optimization tools and tools which will allow us to use less and use less energy and use it in a more more smart way. Look, what we see, it's a lot of investment for green energy, renewables, battery storage, and so on. But in the meantime, on the demand side, it's a lack of investment in industry, heavy industry. How can we manage this situation? Because in the long run, we'll have a lot of investment, okay, in green energy. The energy will come on the network, but what is the demand? Lucian and Anca. Yeah, so I think when we look at the policy mix in terms of the green transition, green energy, and this direction, you also have the tax policy. Yeah, because, for example, at the level of the European Union, we have since 2003 the Energy Taxation Directive, which
establishes the base excise duties for the different types of energy products. Yeah. So, in the end, through taxation, a state can either encourage or discourage both investment in certain areas or the consumption of certain goods and services. So from this perspective, also continue to link to the Energy Taxation Directive. The newest proposal, which dates from 2021 and is currently in discussion with the Council of the European Union, basically looks at taxing more products, energy products, for example, which are more intensive in terms of carbon dioxide. So, in terms of their contribution to the current environmental issues that we have. So, now answering directly to your question, so okay, how do you establish a demand for certain products? Well, if you look at, if you are going to tax certain products with a higher tax rate, yeah, then and lower than new products, let's say, because the current energy taxation directive, for example, makes significant differences between biofuels, as an example, yeah, and our traditional diesel, gasoline, and etc. Yeah. So when you, as a consumer, are going to pay more, yeah, more and more for that product, yeah, you think twice, and you will actually encourage the demand of a new market, a new industry, yeah, in that respect. So of course, tax policy is part of the mix, but it has been proven throughout the years that through taxation or non-taxation, yeah, you can mold the behavior of the final consumers. And here I look at final consumers, both us as individuals and also companies. Yeah. For example, electricity from renewable energy sources is exempt from excise duties. Yeah. So this is a clear example. And I say, okay, where should I buy my energy from? Besides all the discussions on ESG or responsibility and etc., if you look at the fact that from the start you have a price difference because you do not pay the excise duties, yeah, you'll think twice. I know clients that have been looking, you know, they do their modeling and they say, okay, it's better for me to pay a little more now, even the renewable energy in some periods was more expensive than the traditional, yeah, because first I'm not paying the excise duty. So they are happy because, I'm sorry to say this, but not necessarily nobody is very keen on paying, you know, a lot of taxes, especially to the Romanian government. And at the same time, I remember their discussion was that I think it's also I'm going to encourage this, yeah, in order to make it more as a mainstream source of energy. Anca. If I understood correctly your question, I think you are saying... It's a contradiction. You invest in renewable, but in industry... industry. So something like this. I would say that first, we need to cover the deficit because we import. We are net importers of energies lately. Secondly, we should not forget about Moldova and Ukraine in terms of interconnection and export markets, which are a huge potential for Romania, and interconnection to the West as well. Second and thirdly, I would say that we need to focus also on the trend of electrification of the economy, because this is also the medium and long-term focus of the EU and of the Green Deal itself. So I think there are three main streams of potential which definitely will create the demand for
for the additional energy. Plus, there is, of course, a shutdown plan for the fossil fuels production units, and these need to be replaced. Of course, given the profile, the production profile, you cannot close 100 megawatt capacity and replace it with 100 megawatt wind, for example. And there is, of course, the need to enforce grids and the whole infrastructure to support all these changes which are to be expected in the following years. So I don't think there is not sufficient demand in the medium and long term for increased capacity production, but I think there is a whole ecosystem that needs to be developed at the same pace to make sure that things align when these new capacities start to produce. And just to add, maybe it's not only the industry maybe that we should look at. There's a lot of talk now in the region on data centers. I know it's been mentioned, but it's actually happening. And Poland, as an example for the region, they're a bit one step ahead of everyone on a lot of things. There's a lot of talks and facilities and things to bring in these investments on data centers. And if the price will be competitive for Romania, I'm sure we'll attract some of that as well. If I may add maybe one component, an important component, state aid. I think the Clean Industrial Deal looks at a new envelope or scheme for state aid of about 100 billion, I think it's mentioned, because of course, in the same way in which the production of green energy was supported and subsidized through various schemes in the past, we have to rebalance, refocus the mix of schemes to incentivize the clean production of the industries which are consuming high energy. I would like to add just one more thing. The recent events from Ukraine and all this have shown that the energetic independence is very important. So we are now in the process of redefining boundaries and redefining the influences. So for Europe, it's important to have this independent energy independence. So Romania can play a very big role. Of course, there are things to be done, like, for example, improving the interconnectivity, east-west, Georgia, these initiatives of green routes, Georgia to Romania and then to Hungary and all these things, which once they will be done, will allow Romania to become an important player in the energy sector, especially in the green energy sector, because Romania has very good capacities and possibilities, opportunities to be an important player, both on onshore wind, offshore wind, solar. We have also a lot of hydro. So I think this is an important element, and we should not just look at Romanian investments, but also at the level of Europe, where we all know that Europe has very ambitious targets in terms of green energy and in terms of green transition. So I think Romania will continue, same like Poland, will continue to be an important player in this area. Is due to the fact that obviously we are struggling with this energy transition, is gas coming back, I don't know, in the attention of banks? Because we need energy to balance the market.
Romania has additional resources of gas. Do you think that this kind of energy could be, I don't know, taken out of the blacklist for banks? Mihaela, EBRD invest in Black Sea oil and gas. They have some projects in Neptune. Black Sea Oil and Gas has been, I think, the last investment that we've done in the oil and gas sector in Romania, indeed. We are shareholders in Black Sea Oil and Gas. Look, we are bound by our country strategy and our sector strategy because we talk about energy. The energy sector strategy has been approved at the beginning of 2024, and according to that strategy, gas is not, we can finance gas on an exceptional basis and where it makes sense. It's true that it means that it's difficult to finance gas in European Union, given the commitments that Romania and the other EU countries have to abide by in light of the commitments that the European Union has itself. That means that, of course, in Romania it's going to be very difficult for us to finance gas. Nevertheless, I think gas is one solution. There are other solutions that we can contribute to. And one of these is storage, for example, which is also contributing to balancing the system. We signed a memorandum of understanding with the Ministry of Energy last year, and we'll start working on hopefully improving the legislation on storage to allow better private sector uptake on storage in Romania, and hopefully in the years to come to prepare and to have in place auctions on storage as well as we had on renewables. Maybe just to add something, maybe not gas, but gas to power. And speaking from our clients' perspective and investors, this may be the next thing on the horizon because we need a facility that you can just turn on and balance the market. And the president of ANRE also rightly mentioned that this is needed. So we're actually in the phase of due diligence and heads of terms for a few of these projects. Not very big, between 20, 30, maybe up to 50 megawatts. But I'm hearing more and more investors. Okay. Gas to power, yeah. More and more investors are asking about and interested in these projects. And they will come to the banks. Once those deals are done, they will come to the banks for financing. Yes. B. So, yeah, I mean, at EIB we stopped financing new production and transport facilities for gas in 2021. And there's no turning back. Coming back. There's no coming back. What we do, for example, in a project where we are looking to reduce the CO2 emissions, for example, modernization of a district heating system, yeah? And if gas is part of the solution there, which overall will reduce the carbon footprint and the emissions, then yes, we can look into that. Besides new generation facility, another topic that was heavily mentioned during the conference was the grid issue. That we need to have better grids, that we need to have better interconnections. From a financing point of view, where do you see the challenges in speeding up these kind of projects? We finance grid developments, so we finance currently 2 of the major players. We are committed to finance to the extent their CAPEX plan is submitted to the regulator. So there is indeed a club of banks, of course, behind any of these. I think it's a discussion around the budgets that the distribution companies allocate to this. It's a discussion that shows a higher investment need compared to what they are actually allocating for the next regulatory period. Although there is the tariff has been increased and there is, we say, a remunerative rate allocated for the current period, much higher than what we see in Western countries. So
I think there is also the need from the distribution companies to engage more, higher budgets into such investments, and I think lenders, banks in the market are willing and eager to finance such projects. On the other hand, one of the challenges in terms of rolling out such capex, I think, is the limited EPC availability for such contracts, which is seen also in other energy-related fields. So this is something more difficult to challenge because it takes time to educate and create workforce for such projects. Therefore, I think the initiative should come from the developer companies, supported by the regulatory framework, and it will probably take a few years for EPC companies to adjust to this and to be able to take up the additional demand. What I would also add here, based on experience, so with some of our clients, I confirm that we hear more and more about the issue of finding not necessarily the financial resources, but basically the EPC expertise. But at the same time, I can tell from my experience that Romania has become more and more interesting for foreign groups specialized in the field of EPC. Especially, we have seen significant interest from Spain and Portugal, looking to enter the market because they see that there is they consider that there is a significant uptick in the market, so for them to develop operations here. Even I know the case of foreign EPC who was actually in Romania until around 2014-15, exited, and now they are looking to come back. Yeah, so from this perspective, I think it's let's say it's a work in progress, but based on what we see and the discussions that we have with this type of foreign companies, there is a light, and there is a reason to be optimistic in that respect. But there is a light for the industry in Romania. In last 3 years, the industry are down as a proportion in GDP. Do you think some new project here to come on the market and then to ask for the new energy? Cristian, you mentioned that Liberty Galați is not in a good position right now. They hope so that the demand for the steel will come up and also for the prices, but at the current prices for the energy, the business is it's not good. Yeah, again, I think it comes back to demand, and I think we should make the steps to position ourselves for what may happen in Ukraine, and we can act like a bridgehead to Ukraine and to investments in infrastructure there. I think give it some time. If things go, it seems they go faster than people anticipated. It's our industry can be, not for developments here, but for rebuilding of Ukraine and other regions could. And we also may look to attract. We haven't been that successful because of our infrastructure, but Hungary has attracted a lot in terms of batteries, in terms of the auto industry. I see some movements in industry from Germany in the auto industry and parts moving here and factories. So I think give it some time. I think there are positive signs on the horizon. I have a question. You wanted to add something? No, just a small comment. I wanted to say that we are very eager to finance industrial projects. We've done that in the past as well. I think one of the
ways in which we look at this transaction is that we try to work with those companies where is the case to decarbonize their operations on top of the investments that they have in mind. And if that's the case, and if they are eager to work with us to achieve that, I think there is plenty of funding available. Concerning the CFDs, can we see this mechanism running in nuclear projects, in SMRs Romania is trying to develop? Because for green energy, the technology is mature. So is there any, I don't know, thing developing there? The support scheme covers nuclear as a technology, indeed. Our commitment with the Ministry of Energy is only on the renewable side. Therefore, I would honestly, I don't know, I wouldn't be able to comment on nuclear. But as long as it's an accepted technology and the scheme is in place, it can be very easily used as a mean to develop CFDs for that industry as well. Coming back again to the price issue, and this is again a question for all. We see that US is having energy twice as cheap as Europe. We very rarely talk about China, who is even cheaper than Europe. How can we increase the competitiveness so much in order to cover this gap? Because we see that we are talking about US imposing 25% tariffs on the imports. We have expensive production. Again, the idea of this energy transition is somehow to have affordable energy and secure, of course. What needs to be done? When will this happen? Because everybody's losing patience. So I'll start again. I think the quickest solution is to use industrial policies. Our chief economist has been visiting Romania, I think 2-3 weeks ago. She had a very nice presentation on that. And I think the transition report of EBRD is public. You can access it easily. And the focus is on industrial policies and how those can support certain sectors of country or of a region to achieve objectives that the country assumes. I think what's very important to know, though, is that there is a cost attached to these industrial policies, and what's more important than that is that the country or the EU itself needs to have a very elaborated strategy, long-term, on which sectors we want to develop and which not, because there will be winners and losers. Once you support a certain industry, another industry will be affected. And I think we all need to acknowledge that. We need to accept the fact that there will be failures if that's what we want to achieve. The objectives are met usually when the industrial policies are in place. So quickly, I think that's one of the solutions. Long-term, I think I've mentioned initially how I see this developing. There is no easy way. You can't say, I mean, we haven't done much on the industrial side for many years. We can't really manage to do in 1 year, 2 years what we haven't done in 10 years. But we need to start doing it, and we need to have a strategy in place. And in order to do that, I think we have all the tools available in Romania and at EU level as well. Okay, please. Yeah, I think the main task of the new European Commission is to precisely answer your question, how to make the industry competitive again, how to make it less reliant on inputs from outside the EU. And so all this competitiveness compass, the clean industrial deal, they come with tools, with legislation, with incentive packages, schemes for joint purchases of rare materials, for example, the state aid schemes that I mentioned before, and which are absolutely needed in order to revive industries. But of course, you need to invest, you need not just to continue subsidizing the price of energy so that those industries can afford it,
but to move the incentive, to move the needle more into incentivizing a more efficient production. So that means less energy intensive processes, modernization, digitalization. It's the same for, it applies also to grid transmission and to district heating, yeah? What you want to do first is to eliminate losses, yeah? To make those systems more efficient. For grids, digitalization is one aspect. So the two deals that we signed last year with Delgaz and Electrica both include this component, yeah? So the modernization goes hand in hand with digitalization. I will try to tap in your international experience because all of you have this table. What can Romania, bring from other economies to its economy in terms of regulation, in terms of fiscal ideas, to speed up the process of development that will trigger bigger investment? Poland is often seen as a champion in the energy transition. So, Marcin, give us some ideas of best practices that we can have here. Thank you. I must say that I'm surprised because it's maybe second or third time in this panel when Poland is pointed as some sort of a leader or at the forefront of transformation. Believe me, being a Pole and navigating European waters for a good couple of years, I usually am pointed as a laggard and as the person from a country that is pulling a brake on the pace of transition. So it comes as a fresh surprise to me. Thank you. I would also tend to say that I think the picture of Poland that we are painting here is a little bit too bright. And it looks a little bit different maybe from the inside, although I would say it is true that the recent announcement about, for instance, placement of data center infrastructure projects in the country are very optimistic. But I do not think that we have any particular receipt or idea that would need to be translated. I said earlier that the transformation that we need to focus on in Europe will be somehow locally influenced. It will be influenced by many factors that cannot be translated easily from one country to another. Romania has its advantages that Poland will never have. You have hydro, you have nuclear already developed, you have access to Black Sea, and you are in a zone when sunshine is more generous than in Poland. So there are some advantages from the perspective of positioning for renewables that Poland will never have. But looking at in a bit of a broader context, when I think about countries that are maybe not so ideally positioned and yet they succeed on many levels, I would, for instance, point to Finland, which, if I am to consider a country that I would like Poland to follow the footstep of, I have many things that I would like to replicate there. For instance, the ability to punch above the weight in terms of attracting capital and attracting ideas. Also the ability to leverage the educational capacity to attract brightest minds to innovations within the country. The ability to stop brain drain and maintain human capital on the highest quality level, even in the face of relatively peripheral positioning in terms of geography, and also the fact that they became a frontline state like many of the Eastern European states. So there are certain elements which you may need to consider from different geographies and different countries. And I'm positively surprised that you see Poland as one of the poster childs of transformation, but I think it's a bit of an overstatement. Well, I guess it depends on where you look from the perspective. But just to build up on what you're saying, I think Europe is in a tough place.
you can't produce cheaper or more than the Chinese, and you can't outpace the US in terms of technology. So where does that leave us? That's an open question, and for the EU Commission and the leaders to find a way. I think for Romania, where we have going is that I hear from a lot of investors that the other markets, including Poland, are too competitive, and Romania is still in a good place in terms of human capital, resources, and the margins that you can achieve here. So we have a lot going for us at this time. And if I can add, I think Romania should play well its cards now, because this is the moment when the global value chains are redefined. Everybody is fighting for shorter, more predictable value chains, and Romania is well positioned in that. As you said, Romania is still competitive, even compared with Poland in some areas. But of course, we should do more in order to attract investors, in order to attract investors like Nokian, for example, which decided to relocate in Romania their production capacities. We are now in a moment when it's important. Near-shoring, friend-shoring becomes very, very important. Therefore, the government should coordinate all these efforts in a better way. And sometimes, as I said earlier, even becoming an important green supplier for energy, it helps all this competitiveness, because it's not that important anymore to produce the cheapest, but to produce the cheapest next to you. So Romania is well positioned. You asked what Romania should do. I think it should continue this effort of improving the green capacities. One measure which I understand it's already happening is the tradability of the certificates of origin, which will improve significantly the investments, the availability of green capacities on the market. And if that's going to happen, it's going to improve again this competitive advantage of Romania. And then CFDs, batteries, all these ways, even the project that was long discussed of battery in Tarnica, it could be a way to improve this the balancing capacity and reduce the balancing cost, which Romania still has a problem with that because it's a very high cost for balancing. So if the government will take care of all these things, I'm pretty sure that Romania will be better off. Thank you. I mean, just to build on what Christy just said, of course, what investors need is coherent policies and a stable investment climate. And I think Romania should just continue to do what it's doing. We can find good practices in Romania. I mean, you can look at countries like Spain or Portugal, where they have been massively investing in renewable energy, which now has reduced the price of energy. But like Christy said, we have our own context, we have our strengths, we have, and Romania has done a lot also on the regulatory framework. The CFD scheme has been a great success. We were able to finance wind project which benefited from CFD and which otherwise we would not have been able to finance. And maybe the CFD can be extended to offshore wind or to battery storage. But I think, continuous improvement in legislation, careful planning of new infrastructure and interconnectors, capacities, these are all things that will add to
growth. Yeah, so I would also add from the tax perspective. So I think a lot of us in this room are actually frustrated with how the Romanian government looks at the tax system. So we have experience with so many foreign investors who are baffled by how many tax changes are performed during a year, and the fact that there is none or very little public consultation or go-ahead. Yeah, a very clear example, which is significantly linked to the green energy, to the renewable energy industry. We have seen basically after Christmas last year, the reenactment of a special construction tax, which was before applied also in 2014 to 2016, not with significant results. And for example, for a photovoltaic project, for example, the tax seems to be in principle applicable to 30% of the investment value. Yeah. So when we speak with our clients, they become very upset. Yeah, because they cannot understand how a new tax, and it's a really significant one, because you look at that's another issue, that it is applicable on the gross value of the investment. How can it happen like that overnight? Yeah, and they, we speak and we say, yes, there is a specific law which says that you should not enact any changes with applicability less than 6 months. Yeah. So from this perspective, and I think us in the tax professionals cannot say enough. Also during all our meetings with the government, is okay. In the end, if there is the need to impose a tax, okay. Yeah. In the end, we cannot force you not to. Yeah. But there is the need to consult and to establish, okay, there is a new tax which is going to be applicable, let's say, from the 1st of January 2026. So when I look at my investment plan, yeah, I am able to forecast and to put into the overall cost and feasibility of the project. Yeah, all these future changes. So this is a very, very significant thing, and I think it's actually linked with stability. Yeah, you do not want, when you invest so much money, especially into fixed assets, you do not want surprises from year to year, or sometimes during the same year. What we had, another example is the turnover tax, which I think from an economic perspective, it's absurd. Yeah, but it has been parachuted into our lap, and basically that is it. So you need to handle it or not. We do not care. We need the money. But your clients lose some investment, or Romanian lose some investors due to this tax on the turnover. So okay, I wouldn't. I'm not privy to say that the turnover tax has been the main reason for companies that have exited Romania. I can give you an example like this. We see that the European car manufacturing industry isn't doing very well. Yeah, and in Romania we had a lot of subcontractors, which in a certain period of time they were on a loss because the demand from BMW, Volkswagen, etc. has gone down. The turnover tax, if you fall into that category, basically means that even if you are on a loss position, you still need to pay
to pay taxes on the turnover. That's why I'm saying that from an economical perspective, it's absurd. Yeah. But I'm for sure this is an element when especially foreign investors looks to Romania, because it says, okay, if I invest, I can get a 6% yield, yeah, okay, but from 6% I need to pay 1% on the turnover, yeah, okay, so I need to see if this continues, is it okay, because in this circumstance, the taxes start to weigh more and more into an investment decision, unfortunately. Yeah. Although from a general perspective, Romania is not faring very, very poorly into the region. Yeah. But what we have implemented in the last 2 years with the special construction tax recently and the turnover tax has put us at a disadvantage. I can say that. I would like to have, I don't know, some sort of conclusion of the entire panel. I'm happy that many of you are optimistic concerning Romania. The question would be, how does your organization see the next 5 years for Romania, for your activity, and the energy transition? In 2030, if we were to look again at this panel, what would you say would happen? Marcin. You didn't give me much time to reflect on the question, but let's try to fire away straight off the bat. All right, reflecting on what has been said now, I think it was well pointed out that the question that you asked previously about the fact that US and China can outcompete us on the energy prices and hence put Europe in a big disadvantage in terms of our industrial positioning. I think this will be the question that will loom over those years. And it will be accompanied with the questions on security, defense, and resilience of the continent. The likely outcome that I foresee, and again, since we are forecasting, don't take this as a company view. It's more my view as an observer of the situation. Is that we will likely see Europe coming to terms with the fact that it will need to issue European debt, and that this debt will fuel certain parts of the economy, starting from defense investments and then spilling out to investments in transformation and securing autonomy for Europe in critical elements of our supply, be it energy or critical raw materials or anything else that is vital for the existence of the continent. Which will likely mean that we will see a little bit more money available for the transformation, and the policies will reflect that. So we will have some more support for hard-to-abate industries and heavy industries in the transformation, and hopefully they will seize the opportunity, viewing this also as a way to wean off the volatility of the hydrocarbon prices and everything that is linked to geopolitical tensions and their impact on how prices of feedstocks fluctuate, which is not the case if you are relying on renewables or on nuclear domestically sourced energy. Or obviously waste, biomass and geothermal and whatnot. I mean, I'm not trying to pick winners again. And then I think this is going to mean that we will also need to embrace gas for a little bit longer. So again, coming back to the discussion that we had, I think that I'm not going to say, gas will be back or anything like that, but gradually we will come to terms with the fact that compared to some future fuels that are at hand, gas provides flexibility and low capex that will be required for us to maintain the course that we set for ourselves. And transformation will not be a straight line. It will be a fluctuating line that will have its setbacks and it will have its leaps, and we will need to adapt to this fact. So I don't think it will be a linear
successful path from now on. Hence, we will need to be more flexible, also in coming to terms with, embracing things that we thought that belonged to the past. But in principle, this will be a tool to achieve the end that we set out for ourselves. Because in fact, we are in a situation where we should not increase our dependencies. We should try to decrease them. And renewables are the way to decrease dependencies if they are managed smartly. And I also think that it will be vital to increase European linkages to economies beyond the US, such as, for instance, Japan, Canada, Australia, India, perhaps, to also maintain a balanced approach to sourcing capital for some of the investments that we will need. Thank you very much. Please. Okay, so last year has been a very good year for us, as I've mentioned. We like the statistics, so I'll just very broadly outline them. So I think we've contributed to 1 gigawatt new capacities of renewable energy in the country that will come on stream in the following years. We've invested close to 200 million euros in these transactions, which were 6 through various structures, including equity. We've mobilized close to 1 billion euros for these investments, and we've contributed to the CFD scheme. Now we have the CFD this year. Hopefully there will be long-term PPAs in place, and we really see this year as being better than last year. Last year, close to 50% of our investments were in energy. We are demand-driven. Because there was a need to finance energy last year, we financed energy. 2 years ago, we financed financial institutions, for example. I see this year and the following years being similar in terms of share of sectors. I see also a lot of interest from the industrial side as well, linked to green energy transition. And I think what's important to note is that we've been established in Romania since 1991. We will continue supporting Romania based on the country's needs. I'm a very optimistic person, so I believe that Romania is going to be able to take advantage of its competitive advantages in the region and in the world. And I think, as I mentioned, we have country strategies. The current one is valid until this year. We are working on the new one that will come on stream towards the end of the year, which will focus a lot on green energy transition, competitiveness, and a lot of resilience in the economy. And resilience means a lot. It doesn't necessarily mean energy. It means private sector strength. It means financial sector strength. It means flexibility and a lot of instruments that are made available in the market to achieve our objectives. So I really believe that it's not going to be easy, but I believe that Romania is going to be able to achieve its objectives. Yeah, so I look with optimism. Our organization looks with optimism. It's I see that it's the only thing that we can do. More objectively, when I look at the last 2-3 years and also what is happening now, especially on M&A, I think the renewable energy is still moving. Yeah, we see a lot of deals, projects exchanging hands, so that's clear. It continues to be a very good sign, even in this economy and this tax environment. So from that perspective, there is a clear interest on this side. Second, again, from the experience with our clients, more and more have been doing the efforts in investing into their own renewable energy projects. Especially, we see a lot of them who had, let's say, a lot of medium-sized enterprises who have factories, but they also had available land and say, okay, I'm not going to expand my factory
in the next 5 years, but I think this is best to invest in my own energy production, and I have seen a lot of this, and they still continue. So I think with a proper mix, with stability and maybe a little bit more integration of the various tools we said about tax, about the environment, about the financing environment, the regulations, and other specific tools. If they are better integrated, I think the results will come more easy in the future. Okay, thank you. Romania is a shareholder of the European Investment Bank and a member state of the EU. So from this point of view, there is a full alignment of interest between the bank and Romania. We are working with the member states and responding or investing according to their own priorities. And what is more, Romania is also the biggest beneficiary of technical assistance and advisory support from the EIB. We have a big team in my office in Bucharest, which is only looking at that. On the side of project preparation, when it comes to JASPERS, we also have PASA, which is program assistance at the level of government for the implementation side. And we have support like this for energy, for health, and for other sectors, for transport as well. So we will continue to support the country and to increase our presence and our investments here. And yeah, I'm optimist personally. Also on our side, I think one of the assumptions we should start from is that we should gain more geopolitical and political stability, because I believe a lot of the late 5 years disruptions were caused by such geopolitical instability. Starting from here, I will say what I would like to see in 5 years' time. So I would like to see the 5 gigawatt of renewables built. I would like to see the gas from Neptune Deep going out and into the production. The CCGTs under the CEO restructuring plan being built and operating and helping to balance the market. I would like to see storage capacities supported by regulatory framework needed for that. So we would need a capacity market regulation. And of course, increased efficiency and digitalization of the industry. So this, I think, would be the ideal targets for the next 5 years. For sure, we will continue to finance energy and every related field to that. We would support to finance infrastructure. These are the most important fields in our corporate lending strategy. And we will continue to support the energy transition itself, be it sometimes also for gas projects where they are needed in the economy. Thank you. Maybe very briefly, conscious of time. So definitely last year, financing of renewables on top of the agenda. We believe this will remain a top priority for this year. A lot of our clients' projects and the projects on the market are coming to that RTB stage. They're looking for PPAs. They're looking for banks to finance. And this sector will remain hot for this year, probably also for next year. After that, a lot of the players that was talked here have reached their cap or what they wanted to invest. Will we see another new development cycle coming up? That's a big question mark. But I definitely expect maybe batteries, gas to power,
maybe data centers, maybe hydrogen, we'll have to see. And in the longer term, I think we are on the right track for Romania to definitely achieve its energy independence. Thank you. For IFC, it's relatively easy to say what we will do in the next 5 years because we just approved last year in September the World Bank Group strategy for the next 5 years. Going forward, we will continue to be an important supplier of climate financing. As we did in the past, we were one of the biggest suppliers of climate financing for all the financial institutions in the country. So we believe that this is an important role that we will have to continue to play, especially since we all know that the percentage of green assets in the banking sector is still at a very, very low level. So we will continue to finance, to provide climate finance to all the financial institutions. We will continue to support and to look for opportunities to support decarbonization of industrial players, transition to greener and more sustainable production type of capacities. And we will continue to support the green transition or energetic transition to greener energy by financing not just renewable energy, but also distribution, transmission, maybe even batteries, so everything which is needed in order to make a system which is functioning and reliable and provide enough capacity. So this is very briefly what we will continue to do, and we are very committed to continue our role as it was defined. Thank you. Thank you all. Thank you very much for having Haideți this să-i aplaudăm panel with pentru us. acest Thank you. panel. Mulțumesc frumos că ați fost aici. Cristi, mulțumesc. Trecem la următorul vorbitor, Cristian Buzan, Executive Vice President ENGIE România. Îl chemăm alături de noi. Cristi, salut! Ce întrebare ți-ai pune tu ție despre energie în acest moment? Da, e bună întrebare asta. Cred că merge, nu? Ia. Nu cred că merge. Da, mulțumesc în primul rând, sunt foarte bucuros să mă regăsesc aici cu dumneavoastră în forumul care este consacrat de atâția ani. Noi suntem constanți aici. Da. Și voi. Și noi încercăm să evoluăm, să nu fim numai constanți. Revenind la care e panorama situației în energie și mai degrabă tranziție energetice, pentru că de câțiva ani vorbim de tranziția energetică, de tranziția către un model mai verde, mai decarbonizat. Știu că eram acum un an, cred că tot aici, într-un alt format și spuneam că România și, în general, Europa sunt în fața unor decizii, în fața asumării unor decizii care nu sunt ușoare, să parcurgă un drum către această, zicem, decarbonizare. Și cred că în anul care a trecut s-au întâmplat lucruri și nu mă refer la situația geopolitică, unde sigur s-au întâmplat lucruri, mă refer în primul rând la ce s-a întâmplat în economie. Deci, dacă vedem în 2004 avem în jur de 2000 de miliarde de dolari investiții în tot ce înseamnă tranziție către energie verde, toate acele investiții sustenabile, deci 2000 de miliarde, da? Dintre care, spuneam anul trecut, să avem grijă că sunt țări pe care uneori le considerăm
legate de vechiul model de economie carbonizată, cum e China și Statele Unite, totuși în China și în Statele Unite s-au investit cel mai mult în energie verde. Asta din 2000 de miliarde, dacă nu mă înșel, 800 de milioane e în China și vreo 400 și ceva în Statele Unite. Deci China și Statele Unite... cred că mai degrabă de miliarde, nu 800 de milioane. Da, deci vorbim miliarde. Da? Miliarde. Da? 2000 de miliarde și 400 de miliarde și 800 de miliarde. Da? Deci sunt sume considerabile din toată această anvelopă, să zic, din toată această sumă. Foarte mult s-a investit în regenerabile. Da? Foarte mult s-a investit, în jur de o treime, altă treime în electrificarea transporturilor, deci sunt domenii cheie pentru economia mondială. În America, după cum știți, există un sistem de sprijin care continuă. Da? Deci, să fim foarte clar, nu a fost abrogat nici de administrația Trump, de sprijinire a investițiilor în industria regenerabilă, în economia regenerabilă. Asta ca să vedem la nivel mondial. La nivel european ce s-a întâmplat? La nivel european, de exemplu, s-a întâmplat că pentru prima oară procentajul, ponderea energiei solare în mixul energetic a depășit cărbunele. Da? Deja în procentajul energiei eoliene depășise gazul, deci avem în momentul de față, dacă adunăm și biofuels, ce numim noi combustibili verzi, în producție, în mixul energetic european, care vorbim în jur de 2800 de teravați-oră, deci considerabil, aproape jumătate e vorba de energie regenerabilă. Deci, în momentul de față, și asta o spuneam și anul trecut, atenție că nu vorbim de un trend, da? Lăsând la o parte aspectele ideologice, este o realitate, da? Și cred că vom continua să ne îndreptăm pe această cale. Deci decarbonizarea este un scop, da? Este o strategie. Sigur că tacticile ne alegem în fiecare țară și e foarte important să fim foarte pragmatici în alegerea acestor tactici, în alegerea politicilor, pentru că trebuie să, și spuneam tot anul trecut, să capitalizăm pe ceea ce avem. Venind în România, avem deja, iarăși, progrese mari, a zice, dacă aș numi numai ultima rundă de CFD care a fost făcută. Deci încurajăm guvernul să continue pe această cale. Sigur că da, s-a pus întrebarea unde e gazul, unde sunt combustibilii solizi, fosili, da? Aceste resurse n-au dispărut niciodată. Adică ele tot timpul au fost aici, la îndemâna noastră și depinde de noi să le exploatăm cât mai bine, ca bază pentru o tranziție cât mai lină, cât mai fără convulsii către o economie decarbonizată. Deci asta aș vrea să văd, revenind la întrebare, aș vrea să văd continuând această tranziție către decarbonizare, dar capitalizând pe ce avem astăzi ca și resurse și să le exploatăm inteligent pentru a finanța corect și fără povară pentru consumatori această tranziție. Deci în spatele acelui drill baby drill la nivel declarativ, în spate sunt niște cifre enorme pe zona de energie verde pe care SUA le continuă. Da, eu cred că, încă o dată, nu am intenția să intru într-o dezbatere care ține de ideologie și politică, dar economia e economie, da? Deci, cum spunea, dacă tot e fostul președinte Blinken, it's economy stupid, da? Deci, dacă economia ne arată că în momentul de față, și o să vă mai dau, dacă vreți, putem să discutăm toată ziua de cifre și cred că cifrele sunt cele mai corecte atunci când discutăm, să lăsăm la o parte ideologia și să vorbim de cifre, vă mai dau o cifră. De ce oare se fac toate investițiile astea? Se fac pentru că, de exemplu, în industria energiei solare, în momentul de față de acum 15 ani, costul actualizat mediu al producerii unui megawatt de energie solară este cu 94% mai mic. Adică este numai 6% de ce era acum 15 ani. Practic, dar prețurile n-au scăzut. Comparat, și o să revin la asta, comparat cu ce era acum 15 ani, este aproape zero.
Vorbim de costul de producție. Atenție, nu de rentabilitate, se fac multe confuzii. Sigur că o centrală în cogenerare de înaltă eficiență e mai rentabilă, că produce mereu, nu are intermitențe, produce în bandă mult. Sigur că da. Dar aici vorbim de costul de producție. Deci, evident că costurile au scăzut foarte mult. La vânt, situația e mai... Și acolo e foarte favorabilă. Necesitatea de capex investițional a scăzut foarte mult la baterii. Vedem astăzi o baterie, un cost de producție pentru o baterie în jur de $100 pe kilowatt. Acum câțiva ani, acum 10 ani, era 400, 500, deci au scăzut foarte mult. De aceea, nevoia de a se baza pe pe evidențele economice, încă o dată, să clădim să nu fim mistificați de faptul că, bun, energia verde este extrem de scumpă și trebuie să avem grijă, să avem un mix energetic corect, astfel încât, consumatorii să fie aprovizionați, stabilitatea aprovizionării este foarte importantă, dar energia este o marfă esențială, și doi la mână, ea trebuie să fie la îndemâna oricui și la un preț corect, ceea ce numim noi afordabilitate. Da? Aș avea două întrebări pornind fix de la ce ați spus mai devreme. 40% avem în mix regenerabil. De ce nu vedem acest procent generat cu tehnologie din ce în ce mai ieftină în prețul final? Și a doua întrebare este fix legată de scăderea prețului tehnologiei. În contextul în care Europa visează să-și facă niște lanțuri industriale aici, de producție de baterii, poate o producție de panouri solare, nu în totalitate, această scădere dramatică a costurilor nu anulează din fașă orice intenție de a lua tu de la zero să faci un lanț industrial? Că bănuiesc că și China asta dorește, să producă cât mai mult și cât mai ieftin, astfel încât tu să nu mai ai nicio șansă să intri pe lanțul ăsta de producție. Da, eu cred că, sigur, trebuie luate decizii care implică nu numai economia aici, pornind de la niște calcule economice pe care unele vi le-am expus adineauri, trebuie luate niște decizii politice. Da? Aici vorbim de altceva. China are o politică, să zicem, de stat orientată către scăderea acestor costi, către expansiune, către exporturi. Uniunea Europeană are niște politici în care ajutoarele de stat sunt atent monitorizate, în care industriile sunt supravegheate, nu vrem să fie carteluri, adică aici trebuie să umblăm un pic și la ceea ce vrem noi ca politică industrială și de altfel noua comisie prezidată de Ursula von der Leyen, care a fost investită anul trecut, își propune o nouă politică industrială care să asigure competitivitatea industrială a firmelor și cred că asta este un lucru esențial în viitor și nu cred că pentru impactul ca să o spunem mai pe românește, că tot timpul se discută, de impactul în factura energetică, da, în costul vieții al cetățenilor Uniunii Europene și implicită în România, asta trebuie să vedem. O scădere a acestor costuri, astfel încât cetățenii să fie mai conștienți că, bun, decarbonizarea nu este doar un mit ideologic. Este o necesitate pe care ne putem și trebuie să ne permitem. Cristi, ce este greșit la piața noastră de energie? Poftiți mai repede. Ce este greșit la piața noastră de energie în actualul context? Adică de ce avem prețuri mari? Este vorba de birocrație, regulatorii, nu avem suficientă producție sau producția noastră... Să știți că birocrația există peste tot, deci nu cred că e o... Deci asta nu este o problemă, da? Adică este o problemă când ai de-a face cu structuri statale, sigur că da, și uneori e mai complicat sau mai puțin complicat. Cred că va trebui încă o dată să ne asumăm niște decizii. Nu există greșeli la modul nu există chestii absolute. E foarte ușor să te uiți în spate și să spui aș fi putut, ar fi trebuit să fac altceva, dacă aș fi știut. Nu cred că e orientarea corectă. Cred că corect este să pornim de la ce avem acum, să ne uităm un pic la panorama, cum se desfășoară competiția industrială și economică în lume, care sunt aturile noastre și încă o dată, noi avem aturi energetice foarte mari, da? Deci avem un mix energetic foarte diversificat, spuneați că într-adevăr deja pornim
cu o bază, cel puțin pe partea de hidro, foarte bună, avem gaz, avem ambiții în domeniul nuclear, deci toate domeniile astea sunt sau sper să fie susținute și de către Uniunea Europeană. Deci, pornind de la ce avem, va trebui să ne luăm niște decizii. Și cred că decizia este, continuând drumul către decarbonizare, să folosim aturile pe care le avem. De exemplu, biometanul. Da? Biometanul avem un potențial de aproape 2 miliarde de metri cubi până în 2030. Asta ne-ar pune efectiv pe harta biometanului în Europa, al 5-lea sau al 6-lea producător de biometan. În momentul de față, biometanul încă se discută, el este ca și țintă pentru Uniunea Europeană, în jur de 35 de miliarde de metri cub până în 2030. Dar, întrucât statele nu au făcut efortul necesar și vorbesc de a acorda ajutoarele de stat necesare pentru a dezvolta industria biometanului, se preconizează că, de fapt, peste 5 ani o să avem numai vreo 10 miliarde. Deci, cred că România, acum, dacă ar institui niște scheme de suport curajoase pentru biometan, ne-ar asigura o tranziție către decarbonizarea gazului pe care avem, nu acum. Că toată lumea o să spună, ce sens are să facem gaz verde când noi stăm pe miliarde de metri cubi? Da, dar alea se vor termina la un moment dat. Și avem potențialul ca pe termen lung să înlocuim gradual majoritatea rezervelor de gaz natural pe care oricum nu le vom mai avea în 30, 40, 50 de ani, decât dacă se vor descoperi altele, Doamne ajută, cu acest biometan. Avem foarte multe deșeuri din agricultură. Avem posibilitatea să folosim deșeuri municipale. Este un exemplu perfect de economie circulară. Asta aș vrea să văd, de exemplu, ca politică curajoasă și în România. De altfel s-a făcut în strategie, am văzut că s-au stabilit niște ținte foarte bine, dar trebuie continuat. Genul ăsta de politici curajoase, asumate. Da? Nu neapărat genul să facem numai ce și vom vedea, adică wait and see. Cred că nu este cea mai bună politică, ținând cont de ce se întâmplă astăzi. Deci, la nivel de tehnologie, biometanul are nevoie de susținere, nu e matur? Din punct de vedere tehnic, este o tehnologie matură. Din punct de vedere economic, trebuie susținută, pentru că, în momentul de față, încă un megawatt este scump față de gazul natural, da? Pentru că implică niște operațiuni care nu sunt ieftine. Da? Deci trece la biogaz, după aia trece la biometan, implică o birocrație, certificări, garanții verzi, dar, încă o dată, ăsta este viitorul. Nu trebuie să-l facem, nu vorbim de ceea ce se va întâmpla mâine, poimâine, răspoimâine. Mâine, poimâine, răspoimâine, de exemplu, vom avea, Doamne ajută, toată lumea vrea, Neptune Deep. Da? Deci asta este ce se întâmplă mâine, poimâine. Dar peste 5-10 ani, ce se va întâmpla? Și aici, încă o dată, nu e vorba de ideologie. Da? Nu este vorba de ideologie, nu vorbesc de cruciade în numele, nu știu, unei decarbonizări în absolut. Nu, pur și simplu a profita de o economie circulară, deșeurile pe care le avem și a închide virtuos acest cerc, de a profita toată lumea. Următorul potențial, unde îl vedeți? Pentru că mie mi s-a părut foarte interesant ce s-a zis în panelul anterior, că mai avem 2 ani în care vorbim de proiecte solare, proiecte de energie verde, după aceea această bulă, acest moment va dispărea, se închide fereastra. Practic avem 2 ani în care să pregătim viitorii vectori de creștere. Ar fi biometanul. Ce ați mai pune pe această listă? Acum nu vreau să nu m-am gândit la o listă de priorități la modul A, B, C, D, dar e clar că pe lângă biometan, care este cursă mediu și lung, avem de continuat ceea ce facem acum în regenerabile, deci continuarea cu acest scheme suport de tip CFD, pentru că în momentul de față avem totuși o problemă cu securizarea veniturilor pentru producătorii care vor să construiască unități de energie regenerabilă. Deci încurajăm foarte mult autoritățile să continue cu aceste scheme suport. Avem de continuat și trebuie să să investim în stocare, este esențial. În momentul de față, stocarea, cel puțin cu parcurile solare, va deveni normă, după părerea mea, pentru a ajuta industria să prospere. Noi, ENGIE, am început deja să facem, cred că au mai zis colegii mei, în momentul de față avem în jur de 211 megavați de energie regenerabilă. Am început să
avem un proiect de 10 MWh baterie de stocare la una din fermele noastre eoliene aflate în sud-estul țării. Deci am început și avem proiecte pe care le vom pune în domeniul energiei. Deci asta este un domeniu absolut necesar. Deci dacă până acum s-a investit foarte mult în zona de energie regenerabilă simplă, va fi cu stocare. Da? Deci este important. Asta ar fi una. După care, bineînțeles că trebuie cumva să umblăm și pentru a dezvolta asta, trebuie să umblăm și la cadrul legislativ. Da? Deci un permitting mai bun. La design, la marketul de design, nu cred că prelungirea la infinit a acestor scheme de price cap, withholding tax, reglementare, ajută pe termen lung. Înțelegem preocuparea guvernului de a proteja consumatorii vulnerabili, participăm la eforturile de a ajuta, dar pe termen lung vor distorsiona piața, vor împiedica încheierea de contracte pe termen lung, da? Ceea ce numim PPA, nu ajută. Ar trebui guvernul, spuneam anul trecut, să se hotărască, să dea drumul la garanțiile de origine, pentru că vedem că cele mai multe PPA-uri se încheie în Statele Unite și cele mai multe din Statele Unite se încheie cu jucătorii în industria tech, da? Pentru acele data center, se consumă enorm și se va consuma din ce în ce mai mult. Da? Deci ei vor garanții de origine. Ei, de fapt, cumpără garanții de origine, noi nu suntem capabili să le oferim. Și ei sunt gata să ofere un premium pentru acele garanții de origine. Știu că guvernul face eforturi să deblocheze situația, încurajăm să o facă cât mai repede pentru a debloca măcar acest sector al industriei IT, care este la îndemâna noastră, dar nu putem să-l apucăm din cauza acestor reglementări. Deci aș spune baterii, reglementare și continuarea în industria regenerabilă, adică ceea ce am și făcut până acum. Și o ultimă întrebare pentru Engie. Ce urmează anul acesta și, în următorii 5 ani, în tot acest context? Deci, dacă până acum am investit în cei 211 MW, în jur de 280 de milioane de euro, urmează imediat să punem în funcțiune în martie un alt parc solar de în jur de 40 de MW, deci aș putea spune că la sfârșitul martie investițiile lui Engie se ridică în jur de 320 de milioane de euro în industria regenerabilă, deci este o sumă considerabilă. Vom urma ne vom focaliza și pe stocare, da? Avem proiecte de baterii în radar și probabil că vom face un push pe zona asta, vedem un mare viitor aici, dar vom continua să investim în industria regenerabilă. Deci, dacă mă întrebați care sunt planurile Engie sunt să rămână și să investească în continuare în România în toate domeniile și mai ales în domeniul industriei regenerabile. Cristi, mulțumim frumos, haideți să-l aplaudăm. Cristian Buzan, Engie România. Noi mergem mai departe. Adrian Stan, founder and chairman of board de AG Brand. Adrian, ești binevenit. Salut! Salut! Hai să vedem AG Brand. Cine este și ce faceți voi, ca să zic așa? Și un film, da? Hai să-l vedem acum. Sunday morning, Giurgiu, Romania, February 2025. It's minus 10 degrees, a rare winter day. And here we build. Panels are rising, the park is taking shape. This is more than construction, it's action, it's commitment. With our clients and
top partners, we power the future and restore the balance. Together, we bring back the winter. Hai să vedem, Adrian. AG Brand, cine este, ce face? Am văzut acest film, nu? Emoționant, ca să zic așa, cu zăpada, cu tot ce era acolo. Da, ce pot să vă spun este că are doar o săptămână, deci este cu o săptămână în urmă. Se poate vedea că este un proiect, de fapt, pentru unul dintre clienții noștri de top, pentru Nofar, o companie listată la bursă. Este unul dintre, să spunem așa, jucătorii reali din piață, care chiar construiesc și au 1 gigawatt în România. Pentru ei noi vom construi pe puțin 300 de megawatts. Construim în acest moment. AJ sunt inițialele, Adrian și Johnny, eu și fratele meu. Am început în România într-o iarnă grea, dificilă, 2008-2009, cu primul parc eolian al lui Enel Green Power. Eram subcontractori electrici atunci, eram micuți. În 2013, când România a încetat să creadă complet în regenerabile, când a fost schimbarea peste noapte de legislație cu certificatele verzi, am fost obligat să plecăm din piața din România, pentru că aveam foarte mulți oameni, și am plecat în Spania, Portugalia, se spunea mai devreme că sunt foarte mulți investitori care vin înapoi. Ei bine, vă pot spune că noi în Spania am construit 7000 de megawatts, doar în Spania. Cel mai mare proiect din Spania, 626 de megawatts, într-un singur proiect construit de noi, AJ. 221 de megawatts în Portugalia, construit pe un munte. Și acum în Spania menționez 2 din proiecte, 595 de megawatts, 440. Și în România avem 2 proiecte, menționez iarăși doar cele mai mari, 300 de megawatts și urmează o fază 2 de 340, dar sunt în construcție deja, și încă unul de 265. Avem în piața din România construcții începute de 1,3 gigawatts, care se pot vizita și noi, AJ, construim cu resurse proprii, utilaje și personal propriu toate aceste proiecte. Aceste proiecte le construiești pentru a le vinde mai departe? Pentru ce le faci? De fapt, noi avem 2 fețe. Am avut una de dezvoltator și am vândut 700 de megawatts la Ready to Build. Apoi am văzut că nu mai este un moment propice, ne-am luat jetoanele și n-am mai jucat mai departe și am decis să lucrăm ca EPC pentru investitori, pentru că veneam cu experiență foarte mare din afară și toată lumea are impresia că în piață nu există EPC local care poate să construiască. La fel a fost aceeași idee și cu autostrăzile. Mulți ani am crezut în alte companii și apoi Umbrărescu a venit și construiește toată România. Ei bine, oriunde am mers, noi am găsit români, foarte mulți, numai că lucrau subcontractor la subcontractor. Și acum a venit momentul și noi așteptam, stăteam oarecum la pândă, să înceapă proiecte de regenerabile în piață, România să creadă iarăși în acest lucru și să venim noi AJ. Am venit și astăzi construim acești 1300 de megawatts, și de dezvoltat foarte puțin în momentul de față. 1300 de megawatts înseamnă foarte mulți bani, nu? În spate. Da, așa este. Foarte mulți bani în spate. Cât ai ajuns? 0,608 megawatt? Cât ai ajuns acum? Nu, megawattul este undeva la 500.000 astăzi. 500.000, da? Cu stație inclusă la proiectele mari, ce depășește 50 de megawatts. Și asta o spun ca să fim competitivi, pentru că sunt prețuri sub 450.000 de euro în piață, care noi concurăm. Da? Companii din Turcia, China, vin cu prețuri mult mai joase. Câți angajați aveți? Mă interesează mai mult partea asta de relocare din Spania, de fapt de revenire. Un număr de oameni, cât de mare e businessul vostru? În total grup suntem undeva la 6.000 de angajați români, 99% din ei sunt români. Dacă lucrăm în Portugalia, avem cei care semnează lucrările, sunt poate cei cu safety, quality, sunt locali, dar majoritatea sunt români. Recent, anul trecut a fost un articol despre noi în Spania, se numea La Rumanada, pentru că noi de fapt eram ca o insulă, mașini din România, oameni, utilaje, tot, ajungem și închiriem tot ce prindem pe o distanță de 102 de kilometri, pentru că proiectele sunt foarte mari în Spania, Portugalia.
și ne mobilizăm cu 700-800 de oameni într-un șantier, lucrăm și undeva într-un termen, de exemplu, acel proiect de 626 de megawatts a trebuit să-l executăm în 10 luni. Tu, în acest moment, pe masă, câți bani aveți în investiție? Deci dacă aș fi 700, cam ar fi 350 de milioane de euro, nu? Noi acești 700 de megawatts dezvoltați i-am vândut la Ready to Build, deci am încasat pentru ei undeva la 70 de milioane. Am încasat, i-am vândut. Bun. Apoi aceștia au fost preluați de investitori care urmează să construiască aceste proiecte. Probabil vom fi noi, nu a fost o obligație, le-am lăsat decizia lor. Noi astăzi, cei 1300 de megawatts care îi construim, doar 300 dintre ei sunt și dezvoltați de noi. Restul de 1000 îi construim pentru investitori care au cumpărat proiectele de alte companii. Din valoarea unui proiect, cât la sută rămâne în piața din România, la companii cum este și a voastră? Pentru că am trăit în continuare cu senzația că banii se duc pe echipamentele importate din China. De fapt, cât rămâne în economia de aici? Nu foarte mult și motivul, să spunem așa, echipamentele principale, 4 la număr, deci avem panouri care întotdeauna sunt din China, clar, chiar dacă luăm low carbon certificate, chiar dacă luăm cu trasabilitate IT și sunt mult mai scumpe decât, chiar dacă spunem că trece cu acel powder Everglow din Spania ca să aibă o trasabilitate, să fie siliconul din Statele Unite, panourile clar vin din China. Structura metalică, acolo pot fi ceva excepții, există câteva companii locale, dar iarăși foarte competitive aici sunt companiile din Turcia, mult mai competitive decât companiile locale. Apoi avem invertoare și transformatoare. Și te pui în prisma unui IPC și să luăm o cifră rotundă. La 100 de milioane de euro facturați, 50 cel puțin sunt echipamente și 50 ai mici materiale și manoperă. Dacă tu trebuie să cumperi echipamente, va trebui să faci un credit dacă e de la un furnizor local, pentru că plătești suma plus TVA. Îți este mai ușor să faci o factură intracomunitară și să cumperi de la un brand ca Huawei, Goodway, Sungrow, invertoare transformatoare, decât de la cineva din piață. Apoi și băncile finanțatoare îți impun oarecum anumite lucruri. Dacă este BERD, da, atunci nu o să poți să mergi cu Huawei în niciun caz. Și noi lucrăm cu absolut toate brandurile, de aceea numele nostru este AJ Brand. Considerăm că un brand trebuie să lucreze cu top 3 în orice domeniu, dar în schimb suntem competitivi în piața locală, de exemplu cabluri, mici materiale, dar cu cele principale nu. Adică nu văd sustenabil să construim o fabrică de panouri, sunt alții mult mai competitivi. Când am început acum 2 ani jumate dezvoltarea, erau 250.000 de euro megawattul de panouri, acum este sub 100.000. Deci prețurile oricum au scăzut foarte mult, nu vom fi competitivi acolo. Din cei 1300 de megawatts, poți să ne spui așa ca o desfășurare, un timeline, cam cât crezi că o să fie puși în funcțiune anul acesta, când se finalizează investițiile? Toți cei 1300 energizați în total anul următor. Deci tot ce avem, parte din proiecte, inclusiv stațiile electrice, vor fi energizate anul acesta pentru unele fonduri, un fond lituanian pentru care lucrăm, la Craiova, de exemplu. Giurgiu, cel care l-ați văzut, va fi anul acesta, la fel, energizat. Avem lângă București 300 de megawatts care trebuie să energizați anul următor. Adică proiecte sunt foarte multe în piața din România și noi oarecum a fost o provocare să prindem ceva palpabil, pentru că se vorbește foarte mult în piață. Toată lumea are mii de megawatts, dezvoltă. Da, adică sunt point-uri, se tranzacționează, cum spun eu. Exact. Ultima oară când m-am uitat erau 54.000 de megawatts emiși în ATR-uri. Între timp legea într-adevăr s-a schimbat și acum sunt acele garanții și se filtrează. E un lucru bun. Dar vedem în piață proiecte de 300 de megawatts care se vând pentru că nu există, are avizul CTS, dar pentru a se emite ATR-ul e nevoie de garanție și se vinde foarte ieftin. Deci e un moment foarte bun. De dar cumpărat, trebuie să fie și bancabil. Și la cât a ajuns acum, cât se tranzacționează? Am văzut în piață un preț normal la un proiect bine dezvoltat și aici sunt foarte puține. Deci în momentul când vorbim de un proiect bancabil, noi am făcut multe due diligence-uri încercând să cumpărăm mici proiecte pentru noi și au picat 99% din ele. Undeva la 70-80.000 de euro megawattul astăzi încă se cumpără în piață. Deși noi am vândut și cu 120. Ready to build. Ready to build, da. Nu vorbim de un greenfield.
Da. Adrian, tu ești pe această piață. Dacă te uiți puțin la piața de energie de la noi, nu? Avem regenerabile, crește și vor crește. Și tu pui în funcțiune și alții, și alții, și alții. O să mai vină și gazul. Tu cum vezi, de unde va veni cererea pentru energie? A spus ieri domnul ministru Burduja ceva care sunt în asentimentul lui. Adică investitorii nu vin niciodată când e greu. Investitorii vin când totul este bine, când există o infrastructură. Și am văzut, există AFC, este Berdul aici, sunt băncile care finanțează, avem CFD-uri, avem PPA. Trebuie să avem o infrastructură și ne întrebăm personal fiecare. Ai cumpăra un hotel la Poiana Brașov sau ai face o fabrică acolo, te duci în iarnă și faci 7 ore dus și încă 7 ore întors, îți trebuie o infrastructură. Atunci este mult mai ușor să te duci în vacanță, dacă vrei, în Elveția, în câteva ore ajungi. La fel gândesc și investitorii. Există o infrastructură, atunci vin și construiesc o fabrică în România. Am la ce să o conectez, am utilități, există bănci finanțatoare. Deci eu cred că va duce în continuare, deși venim după șocul 2013, când totul chiar s-a oprit peste noapte. Și apoi investitorii mai au o teamă, ați spus mai devreme și foarte bine ați dezvoltat, referitor la acele legi peste noapte care apar. Deci noi, EIJ, unde ne ducem în comunitate, investim, facem și vine statul român, iei acele 100 de milioane care spui într-un proiect și spui cât rămân IPC-ului, 7%, 7 milioane. Dar a venit o lege care spune că plătim acum salarii mult mai mari, de 10-15%. Asta înseamnă că diminuăm acei 7 în 3. Nici băncii nu-i mai place, că am promis ceva în forecast-uri, în documentație, și nici la noi nu e același apetit, pentru că te duci într-o altă țară, Polonia, de exemplu, și poți avea o predictibilitate. Deși piața din Spania și Portugalia, vă spun că este mult mai agresivă în prețuri decât în România. În sensul o presiune pe preț în jos, nu în sus. Exact. Prețul la absolut tot, și la execuție, și la PPA, și la energie, sunt foarte multe companii de construcții. Ce alte provocări mai simți tu că sunt acum în piață și ar putea fi rezolvate relativ ușor? Provocări pot menționa destul de multe. Pentru noi a fost faptul de a ne concentra doar pe proiecte fierbinți, calde. Nu ne-ați văzut foarte des, probabil, pentru că noi făceam mii de megavați în afară și noi suntem prezenți doar când este momentul cald. Adică dacă vorbim cu cineva și are un proiect peste 8 luni, nu-l vom oferta. Motivul pentru care EIJ, de exemplu, de 10 luni de zile, noi nu am mers la licitații, ne alegem, avem întotdeauna mai mulți clienți decât proiecte și ne alegem oarecum clienți care să avem aceeași mentalitate și aceleași valori. Ce pot să vă spun? Că am avut proiectarea, o văd foarte grea în România. Că eram pregătiți când am făcut noi fotovoltaic în România în 2013, erau 10 MW pentru Enel Green Power, proiecte micuțe. Și vii acum și toată lumea are sute de megavați. Un proiect era gândit și, să spunem, calculat pentru 10 megavați. Acum le dai la proiectant și nimeni n-a investit 9 ani în proiectare, n-a investit nimeni. Le dai un proiect de 300 de megavați, nu este la fel de ușor, este mult mai greu. Apoi Transelectrica, DEO, toate autoritățile au același personal. Și acum vin mii de megavați la ei și ei oarecum încearcă să-și pună, spun eu așa popular, 3 perechi de pantaloni pentru ei și nu analizează nimic inovativ. Adică vine cineva și spune, sărim peste, când am venit cu prima stație de 400 pe 33, la Transelectrica spuneau, nu, trebuie să fie 400 pe 220, pe 110 pe 33. Deci mai erau câteva stații în mijloc, adică câteva zeci de milioane de euro. Și noi le spuneam, nu, am făcut în Spania un proiect similar, uitați așa, nu analiza nimeni. De ce? Nu avea timp nimeni. Erau prea multe și e mai ușor să iei ceva care cunoști. Deci, reglementarea, vin proiecte foarte multe, proiectarea, da, deci există, nu aș putea să zic o lipsă de knowledge, dar, cum spui tu, la 11 megavați, de la 11 la 300 de megavați e complicat, nu? De făcut lucrul ăsta. Așa este, da. Altă temă, altă problemă. Noi am văzut că mentalitatea în România a fost întotdeauna și în licitații și oriunde prețul cel mai scăzut. Și nu poți să lucrezi cu un brand și nu poți să faci. Ne uităm în jur, văzusem la Ivan mai devreme un ceas foarte frumos. Nici noi nu ne îmbrăcăm cu cele mai ieftine haine, nu luăm cele mai ieftine mașini și nu putem sacrifica calitatea pentru cantitate. Asta chiar este o provocare în România,
pentru că încerci să spui clienților că vei lucra întotdeauna cu top 3 ca și brand și este nevoie, în afară de această tranziție energetică, și de o tranziție culturală. Noi să înțelegem că avem nevoie de o schimbare și să fim dispuși să plătim acest preț. Adică tu spui așa, toată lumea vrea bun, nu? Și ieftin. Așa este. Nu? O să revin puțin la ce ai zis tu, că aveți acum în construcție, deci nu sunt utilajele acolo, 1300 de megawatts. Dacă ar fi să faci o estimare la șantierul solar care este acum în România, construcție, nu hârtii, cam care ar fi estimarea? La câți mii de megawatts se lucrează acum în România? Noi avem 1300 palpabile în piață. Am mai văzut proiecte la colegii de la Val de Var. Ne mai întrebăm, nu mergem la, așa cum am spus, la licitații. Nu pot să vă spun o cifră exactă, dar cred că în afară de cei 1300 la care lucrăm noi, mai sunt cel puțin 1000 în construcție. În regulă. La fel, din panelul anterior, în ideea aceasta că totuși fereastra asta de oportunitate de investiții foarte multe în solare și eoliene va ajunge la un sfârșit în 2-3 ani, sau, mă rog, nu va mai fi la fel de efervescentă. Care e backup planul vostru? Următoarea etapă de dezvoltare? Noi contractele de EPC le-am luat și cu o condiție de O&M, operare și mentenanță. Am deschis în Otopeni un centru de 10.000 de metri pătrați, unde avem echipamentele noastre pentru operare și mentenanță, pentru că nu poți da o garanție de bună execuție dacă nu operezi tu parcul. La cea mai mică greșeală, la ceva care se poate preveni foarte ușor, se poate evita. Și atunci, mentenanța este, acești 1300 de MW vom avea și mentenanță pentru ei. Noi vedem în următoarea perioadă că ne vom îndrepta și spre BOS, Balance of System, adică vor fi foarte mulți EPC care nu au forță de muncă, ei vin și își pun o echipă de management, să spunem așa, și au nevoie de forță locală și noi nu facem alte activități decât energie, adică doar construim și operăm parcurile noastre. Dacă România va înceta să facă acest lucru, avem experiență în proiecte de hidrogen, apropo, dezvoltat în Spania, pe care l-am vândut, un proiect foarte mare, carbon verde. Vom merge doar spre tendința de verde. Mai avem o divizie de data center. Este într-adevăr la început, pentru că majoritatea investitorilor, ca să vină la un data center, deși avem toate condițiile pentru a avea aici, iarăși ne trebuie infrastructura, au nevoie de multă energie pentru un data center. Am lucrat la un proiect de 200 de MW cu japonezii de la Data Section și când le-am spus că avem în România posibilitatea unde se pot conecta foarte repede, pentru că România are acest atu, adică în Spania să dezvolți un proiect ar dura minim 5 ani, în România noi am dezvoltat în 16, maxim 18 luni toată capacitatea. Deci avem multe atuuri, dar investitorii încă sunt reticenți. Abia acum adulmecă piața din România. Tu crezi că pe baza experienței tale și știi că vom avea data centere aici? Spre exemplu, la data center, în primul rând, îți trebuie energie stabilă, în bandă, nu? Așa este. Regenerabile, da, nu, și toată lumea caută cum face Google, Apple, deci ei preiau reactoarele dezafectate și le pun din nou pe piață. Da, îmi doresc să avem, ăsta e motivul pentru care noi am deschis AJ Data Center. Există proiecte și există în România astăzi, dar sunt micuțe, am văzut 5 MW, 10 MW, este nevoie de capacități mult mai mari. Astăzi prețul pe care îl plătim este unul mare, 10 milioane de euro megavatul. Deci, data center, nu? Exact, da. Okay. Adică trebuie să vină doar investitori mari. Acel proiect care vă spuneam de 200 de MW, Data Section a investit 2 miliarde de euro și trebuia să se conecteze în Spania. N-au primit conexiunea în timp, pentru că un data center trebuie să aibă câteva aspecte. Trebuie să aibă o conexiune bună de internet, fibră optică, trebuie să aibă apă pentru răcire. Da? Și o stație electrică ca să poată să... Noi am propus, de exemplu, investitorului pentru care construim 640 de MW în același loc și avem stație proprie și am văzut oportunitate, dar răspunsul a fost nu face parte din strategia noastră această investiție, deși era ideal. Cum crezi că vor evolua prețul la energie? Cu toate
intrările de noi capacități regenerabile în piață? Prețurile o să scadă acum, după ce vor fi multe capacități. Am văzut asta în piața, unde un PPA îl semnezi cu 40 de euro. Când ne făceam noi business plan-ul acum 2 ani să vindem către investitori, suntem totuși într-o situație acum câțiva ani, când a început războiul în Ucraina, traderii de energie au suferit foarte mult. Era megawattul 700, 1000 de euro. Și cineva dintr-un pod sec n-ai cum să scoți apă, adică se puteau falimenta. Astăzi vedem că se încheie PPA-uri undeva aproape de prețul de CFD, 50 un pic de euro per megawatt oră, dar important în ochii investitorilor nu este neapărat prețul cu cât închei un PPA, dacă îl închizi cu 75 sau cu 55, ci să existe acel PPA. Și pe zi ce trece vedem mai multe în piață. Sau CFD-ul, pentru că atunci partea de equity la fel este mai mică. Da? Deci banca îți dă 70, atunci poate chiar 75% și partea de equity o să fie doar 25%. Toată lumea este interesată să aibă cel puțin una din ele. Condiții precedente, acele CP-uri sunt în toate SPA-urile, în toate vânzările de proiecte, sunt ori PPA, ori CFD. Roxana? Și ne îndreptăm spre final? Da, partea aceasta de scăderea prețului, ne-o dorim pe toți să o vedem. Vreau să te întreb dacă voi aveți contracte și pentru consumatori industriali, care să dorească să-și facă ei propriile capacități de producție, astfel încât să aibă costuri mai echilibrate cu energia. Da, acești 640 de megawatts pe care îi construim deja, la care adăugăm acum 480 de MW de storage, da? 160 au fost deja aprobați de Transelectrica și urmează diferența până la 480, pe care îi vom construi. Sunt full equity, tocmai pentru că sunt companii foarte mari, fonduri de peste 50 de miliarde de euro. Da, a făcut parte din strategia lor de a decarboniza și am avut aceste valori în comun. Adică sunt companii care nu vor doar să umple câmpurile de panouri și de baterii și se gândesc și la reciclare, se gândesc și la binele comunității și la ESG și atunci noi am ales un astfel de client. În regulă. Și ultima întrebare, la nivel general, așa, pentru că vedem că sunt foarte multe tehnologii puse pe masă, România, având în vedere și contextul, în opinia ta, pe ce ar trebui să se concentreze în sectorul energetic ca direcție pe care să o susțină? Nu știu, 3 lucruri. Vă spun ce mi-ar plăcea mie. În momentul când au apărut acele garanții și am zis că filtrăm între dezvoltatorul, cum spunem noi, așa, cu ghilimele cowboy, că cineva care încearcă să dezvolte un proiect, dar nu știe cum să-l facă bancabil, și avem acei 54.000 de megawatts, am văzut că s-a dat la Transelectrica că trebuie o garanție de 40.000 de euro, ceea ce era bine. Ca în afară, exista acest copy-paste, astăzi e un 5% din valoarea tarifului. Și atunci au rămas majoritatea proiectelor, dura undeva la 4-5 luni până să fie în aplicare această lege, dar nici Electrica, nici ceilalți n-au mai emis. Au emis CTS-urile, dar n-au mai emis ATR-urile, de exemplu. Atunci, legea spune că avea 30 de zile să-ți dea ATR-ul, tu puteai să le iei fără să pui aceste milioane de euro, dar s-au întârziat special. Adică ne-ar plăcea să existe într-adevăr, să fie din partea guvernului o predictibilitate și aceste legi să nu fie așa peste noapte. Da? Pentru că nu mai poți explica partenerului fondului de investiții ce s-a întâmplat. Și v-am dat acel exemplu cu angajații. Dacă tu reduci de la 7 milioane pe care câștigi la 3 milioane, ai 2 variante. Probabil că PPC va pune în factură și va suporta consumatorul. Dar eu, ca privat, când am închis și majoritatea închidem un lump sum, mă uit la colegul de la Valdevar și în mod sigur, noi închidem și avem o cutie cu bani. Aia e toată. Nu mai poți să-i spui clientului, s-a schimbat o lege și în următorii 2 ani eu salarii plătesc atâtea milioane în plus, va trebui să-mi dai ceva. Nu, va trebui să suportăm noi. Și atunci lucrul acesta are un mare impact. Mi-aș dori o colaborare. Într-adevăr se vede, cred că avem cel mai bun ministru al energiei din foarte mulți ani, de când cunosc eu. Colaborarea lui se vede cu ministrul mediului foarte bine, dar apoi ajung la problema care am avut-o cu toții, la agricultură. Da? Și ne-am dus toți după fentă, cu problema cu pășunile,
Între timp s-a reglementat și cu pășunile în sfârșit, dar și acolo nimeni nu a mai răspuns și de ce au pierdut și s-au pierdut multe investiții pe drum în acest sens. Deci o lege care se dă peste noapte nu va influența niciodată în bine. Aș vedea mai multă cooperare. Bun, perfect. Mulțumim Bine, tare mulțumesc mult frumos, pentru prezență. Adrian, mulțumesc frumos pentru prezență. Haideți să-l aplaudăm. Salut! Facem ce facem și tot pe zona de reglementare, legislație ajungem. Îi chem alături de mine pe Monica Iancu și Cosmin Stăvaru de la Bondoc și Asociații pentru a vorbi puțin despre ce mai trebuie să facem sau să nu facem, astfel încât să nu afectăm mișcarea aceasta pe care o vedem în piață. Cosmin, salut! Monica, welcome! Hai, aici. Reglementare, ce ați schimba voi acum repede, astfel încât să se deruleze mai repede investițiile, să atragem mai multe investiții și dacă ne uităm la piața de energie, da, în ansamblu ei, unde putem să atragem mai multe investiții? Nu spune, domnule, avem energie eoliană, solară, da? Deci va intra în funcțiune, ne trebuie storage, da? Deci, Monica, te rog. Bună ziua și mulțumesc pentru invitație. Ce aș schimba? Eu cred că sunt dintre cei care văd într-adevăr partea plină a paharului. Cred că avem un cadru legislativ care, după foarte mult efort din partea tuturor actorilor din piață, a ajuns să fie într-o formă în care, practic, cele mai multe proiecte de pe piață pot fi făcute. Într-adevăr, este o problemă de timp și timpul nu prea are răbdare uneori, cum este în situația de față. Și atunci ce aș schimba este ceea ce este pe buzele tuturor în ultima vreme, și anume faptul că ne trebuie mai multă rapiditate în autorizare, în dezvoltare, în implementare. Ce aș vrea să spun aici este că România are o lege care cumva sancționează tăcerea autorităților și este o lege pe care o avem din 2003, a fost amendată de câteva ori, dar care, la forma la care este acum, nu creează, nu construiește încredere. Și nu am văzut-o în practică implementată cu, să spun așa, mult curaj. Adică dacă o autoritate nu-ți răspunde într-un anumit număr de zile, să consider că acel aviz a fost emis. Ea cred că trebuie revizitată, cred că este în spiritul a ceea ce se întâmplă în momentul de față la nivel european, unde avem accelerarea aceasta pe proceduri. Și cred că există soluții, pentru că este un know-how în piață din partea inclusiv a autorităților care merită explorat în continuare și pus în beneficiu a ceea ce se întâmplă în prezent. Există interes, există resurse din toate părțile și trebuie să existe o constanță a statului în a da același mesaj pe o perioadă suficientă încât să creeze și să recreeze încredere. Cosmin. Aș adăuga aici alt aspect, și anume constanța și atenția în reglementare, o reglementare mai empatică față de investitori. Și un exemplu dat de vorbitorul anterior este reglementarea unor perioade tranzitorii clare, în sensul în care noua reglementare să nu afecteze investitorii care au făcut eforturi de a se acomoda pe vechea reglementare, au avansat costuri și sunt pur și simplu loviți de noua reglementare, cum a fost cazul cu garanția la ATR menționată de Adrian, da. Iar referitor la ce spunea colega mea, Monica, într-adevăr există procedura aprobării tacite. Ea nu e foarte clar reglementată în mod expres în procesul de autorizare în domeniul proiectelor solare, eoliene, mă rog, cu excepția un singur caz expres reglementat, avizul și decizia de scoatere în circuitul agricol. Și, într-adevăr, nu a fost folosită. Apropo de blocajul menționat de Adrian referitor la Ministerul Agriculturii și care, de fapt, blocaj se referă la tocmai la acest aspect, scoaterea din circuitul agricol pe pajiști, în lipsa normelor de utilizare în sistem dual. Ea nu a fost acceptată și folosită nici împotriva, nici de către Ministerul Agriculturii. Roxana, te rog.
Mie mi se pare că pe zona de energie verde convențională, dar și pe prosumatori, din fericire, după ani de zile, putem să vorbim de un cadru ok pentru investitori. Mai sunt niște pericole ascunse undeva prin legislație, piedici care ar merita, sau putem să tragem concluzia asta că suntem ok dacă lăsăm lucrurile așa? Sigur că întotdeauna trebuie să urmărești evoluția pieței și să vezi ce se poate îmbunătăți. Ar trebui să fie un deziderat, să spun așa, constant. Așa cum spuneam și mai devreme, da, și eu cred că avem un cadru care este, să spun, rezonabil. Sunt eforturi întotdeauna să încerci să găsești soluția cea mai bună. S-au dat și măsuri prin care să se accelereze anumite lucruri, inclusiv în partea de scoatere din circuitul agricol, partea de mediu, adică sunt lucruri care ajută foarte mult. Pe partea de piață, propriu-zis, de consumatori, da, de prosumatori și consumatori, nu cred că suntem acolo, adică urmează această zonă de descentralizare a pieței, de democratizare a pieței, care clar că este următorul pas în reglementare. Noi suntem aici, să spun, încă în work in progress, avem încă de implementat inclusiv directiva la nivel european, dar cert este că piața deja se mișcă în această direcție și v-aș da exemplu din practica pe care o avem în ultima perioadă. Au fost multiple solicitări care toate au mers către ideea aceasta de flexibilitate pentru consumatori, de posibilitate de a crea un cadru, un ecosistem mai protejat între un producător și un consumator, posibilitatea relațiilor peer-to-peer între consumatori, comunitățile de energie, acordurile de partajare de energie. Ele sunt deja realități resimțite în piață. Ele vor ajuta cu siguranță la dezvoltarea pieței și la stabilizarea ei. Sigur că nu sunt factorul exclusiv care să ducă la aceasta, dar legislația aici este încă în construcție, să spun așa. Trebuia să implementăm o parte din aceste reglementări, cred că în ianuarie 2025. Avem un proiect de ordonanță care încearcă să implementeze lucrurile acestea, dar nu sunt încă finalizat, nu este încă finalizat. Te întrebam acest lucru pentru că mi se pare că deja în discuție apar câteva viitoare direcții de creștere. Cel mai des la conferință am auzit stocare, biometan, centre de date, dincolo de toate celelalte tehnologii. E cazul să începem să pregătim terenul pentru a atrage investiții în acest fel. Cum ar trebui să gândim, știu eu, dacă e necesar să avem scheme de sprijin, ca să aducem investitorii din timp aici? Cu siguranță este nevoie să începem. Spunea și domnul Buzan puțin mai devreme că trebuie să construiești pentru viitor, pentru că în cea mai, să spun, acceptabilă versiune, acesta va veni și va trebui să facem proiectele așa cum trebuie. Deci, oricum, ne ia mult, se dovedește că ne ia mult, trebuie să ne coordonăm. De multe ori este și legislația europeană care trebuie implementată. Deci, cu siguranță că trebuie să ne pregătim pentru ceea ce, să spunem, că va depăși orizontul următorilor 2-3 ani. Cât privește centrele de date, da, este un sector cu siguranță la care trebuie să ne uităm. Probabil că sunt state, se spunea și puțin mai devreme, care sunt mai avansate în zona aceasta, dar la fel, ne trebuie o legislație care să fie predictibilă, să ai autorități cu care să porți un dialog în baza căruia să poți să construiești un business case. Amintesc numai de faptul că, de exemplu, ordonanța privind implementarea directivei NIS-2, care are un mare impact inclusiv asupra industriei energiei, are impact mare asupra centrelor de date, a fost aprobată practic și publicată la 31 decembrie, a intrat în vigoare la 1 ianuarie, după o foarte scurtă perioadă de consultări, pentru că exista și această presiune a implementării, până în octombrie trebuia implementată și
până la momentul ăsta nu există un cadru de reglementare complet în care să știi cam în care sunt obligațiile și care este abordarea autorității. Deci lucrurile acestea se construiesc într-adevăr încet, pare, și atunci măcar să o luăm din timp cu unele lucruri care sunt inovatoare. Cred că România trebuie să profite din plin de acest nou Clean Industry Deal, care pune accentul pe ceea ce a lipsit până acum Green Deal-ului. Green Deal-ul a început cu accentul pe obiective, pe partea de producție, dar nu și pe partea de industrie de consum, adică cine se consume această energie care care rezulta din obiectivele îndrăznețe din Green Deal. Vine Clean Industrial Deal și avem industrii avem 100 de miliarde de euro, cred, mobilizați prin acest mecanism, care vor fi mobilizați prin acest mecanism, și industrii precum producția de baterii sau data centers sunt, pe lângă faptul că se califică din perspectiva legislației europene ca proiecte strategice, care pot beneficia de un fast track în permitting, în România, ele pot fi stimulate și de crearea aici locală a unei infrastructuri atât fizice, care este absolut necesară, și anume conectarea la rețea, disponibilitatea energiei electrice pentru asemenea consumuri foarte mari, dar și de infrastructura invizibilă, și anume politicile dedicate sectorului. Poate trebuie să avem o strategie industrială, generică sau specifică pe diverse sectoare de interes, pentru că, așa cum se spunea și cred că ieri, nu putem să fim buni în toate, trebuie să ne alegem niște targeturi. Și pe lângă politici avem legislația, evident. E cea mai importantă, o numesc eu, infrastructură invizibilă, pentru că legislația, și aici vorbim de atât de stimulente, care sunt necesare, și aici Comisia, de exemplu, o să flexibilizeze procedurile de ajutor de stat, ceea ce e foarte bine, dar și de calitatea legiferării, să fie o legislație clară, predictibilă, stabilă și, evident, ceea ce s-a întâmplat recent cu taxele acestea pe construcții speciale sau istoric, cu atâtea răzgândiri și modificări, nu ajută, dar, oricum, în general, se remarcă o îmbunătățire a legislației, cel puțin pe domeniul energiei, în ultimele luni și în ultimii un an, doi, după părerea mea, care chiar ajută sectorul și, în general, percepția României. Haideți să încercăm puțin să fim mai specifici. Deci știm că poate o potențială cerere va veni din zona de centre de date, știm că există un potențial în biometan și știm că partea de baterii poate să fie o oportunitate pentru România, pentru că avem deja un prim exemplu aici de companie care merge. Concret, cum dezvolți prin legislație un lanț industrial pe baterii? Cum te asiguri că în 5 ani ai și tu un centru de date aici, sau 2 sau 3? Asiguri preț fix la energie, nu știu, cum trebuie să arate o schemă de suport sau o legislație ca să bifăm chestiile astea? Aici aceasta este un răspuns, această întrebare necesită un răspuns complex la nivel politic, în primul rând. Ce pot să spun eu la momentul ăsta? Ce m-aș gândi este că pentru așa ceva ar trebui să ai, în primul rând, o schemă de ajutor de stat suficient de generoasă, să ai o infrastructură, poate chiar un parc industrial în care să existe deja niște utilități și nu numai utilități, dar și o zonă ready to build, să zic, ready to be permitted pe partea de mediu, deci o zonă dedicată care autorizarea ulterioară să fie ușoară pentru... Adică să aibă toate autorizațiile, numai să construiești acolo, nu? Nu se pot toate autorizațiile, pentru că orice proiect are specificitățile lui, dar oricum să fie, de exemplu, evaluarea de mediu să nu mai fie o problemă care să dureze 6 luni, în 2 ani. Din punctul ăsta de vedere, există și o inițiativă în derulare în 2022, o ordonanță 140 privind licența industrială unică, cu care ar trebui să se finalizeze în acest an, care ar presupune că orice operațiune, orice activitate industrială s-ar autoriza sub forma unei autorizații unice și pentru un punct de contact electronic unic, ceea ce ar fi într-adevăr deci simplificarea procedurii de autorizare ar fi iarăși un punct important de sprijin pentru investitori. Altfel, desigur, revin la ideea mea anterioară, cred că ar trebui o strategie industrială pe care România să-și o asume
pe diverse unde să se studieze exact ce capacități, ce competențe și ce posibilități de dezvoltare avem și de a atrage investitori. Și în spatele tuturor acestor mecanisme, evident, trebuie să fie voință politică și stabilitate politică. Într-adevăr, partea aceasta de autorizare, cum spuneam și la început, este un focus, trebuie accelerat, trebuie revizitată legea, găsite soluții. Partea de ajutor de stat, trecem acum prin această schemă de ajutor care a fost și este în continuare acordată regenerabilelor, este considerată un succes și este un succes. Este un proiect de multă vreme gândit pentru zona de nuclear, iată a ajuns să fie implementat pentru regenerabile. Acum vedem în practică, să spun așa, contractele pentru diferență au ajuns de cealaltă parte a mesei, sunt văzute de finanțatori, sunt analizate, incluse în modelul proiectelor respective și nu sunt într-adevăr scheme ușor de implementat și nici statul nu poate cu prea mare ușurință să-și asume niște lucruri. Pe de altă parte, cred că trebuie gândite într-o modalitate care să dea, cel puțin la nivel de comunicare, dar și la nivel de structurare a schemei, confortul acesta că schema va rezista pentru perioada de timp pentru care a fost gândită. Acum, de exemplu, în contractele pentru diferență, statul și-a rezervat posibilitatea de a denunța unilateral contractele pentru diferență. Vă pot spune din practică această discreție a generat foarte multe întrebări. În același timp vă pot spune că există o foarte mare disponibilitate la a înțelege și a găsi toate argumentele pentru care lucrurile vor merge bine și, de fapt, și în ipoteza în care statul ar apela la acest mecanism, s-ar face într-o modalitate care, de fapt, nu ar aduce atingere intereselor și drepturilor dezvoltatorilor. Dar este un semnal care trebuie cumva integrat în modul în care se vor structura schemele în viitor, mai cu seamă pentru proiecte, cum sunt centrale de date, care sunt neapărat inovatoare, dar de-abia acum încep să fie implementate. Poate pentru regenerabile, dacă ajungem la o piață echilibrată, dacă lucrurile pe partea de costuri ajung în zona pe care investitorii o doresc, ceea ce cel mai probabil acesta va fi cazul, e mai ușor până la urmă să te gândești la un contract pentru diferență care are o astfel de structură. Nu la fel se pun lucrurile în cazul unui proiect de nouă generație. Monica, n-am înțeles. Deci statul poate să anuleze o licitație când vrea sau cum? Nu, contractul pentru diferență, care este semnat în urma schemei acordate, prevede posibilitatea statului de a denunța unilateral contractul cu plata unei compensații. Pe de altă parte, toate condițiile în care se întâmplă acest lucru sunt sub scrutinul celor care doresc să finanțeze proiectele de acest tip. Și într-un sens legitim, cred. Adică nu este putem înțelege și se înțelege, de fapt, această, să spun, într-o anumită măsură, această discreție a statului de a își rezerva posibilitatea în cauză. Pe de altă parte, sunt necesare eforturi ca să construiești un business case în jurul unui astfel de contract. Încă o dată, subliniind faptul că este o schemă care și o licitație care s-a dezvoltat și s-a derulat în condiții de apreciat și da, sperăm să vedem și următoarea licitație în anul acesta, așa cum prevede PNR-ul și cum preved inițiativele statului, pentru că este vorba inclusiv de schema de ajutor de stat care a fost aprobată cu acordarea ajutorului până la 31 decembrie 2025. Cosmin, suntem în anul 2025 și pune-te și tu în postura, pe de o parte tu ești la mijloc între autorități și clienții voștri, investitori, resursa umană este limitată, da? Și resursa politică. Ce ai rezolva 3 teme care trebuie rezolvate acum, din punct de vedere al legislației? Unde există o presiune mare în spate de a fi rezolvate. Accelerarea procesului de autorizare,
Da. Și aici am văzut, există acest proiect de ordonanță de implementare a directivei RED 3 care cred că e pe calea cea bună să rezolve problema asta. Președintele ANR, da? 1. Am mai spus stabilitate în sensul atenție maximă la ce modificări facem și față de cine se aplică, adică să nu fie afectați investitorii care au pornit pe un drum cu niște așteptări legitime și care au investit resurse și capacități financiare și umane pe acel drum. Și 3, probabil aș zice liberalizarea pieței sau liberalizarea pieței de energie într-un mod care să ducă la scăderea prețurilor pe termen cel puțin mediu, dacă nu imediat. Adică prin crearea de lichiditate în piață, ceea ce am văzut că se urmărește de către ANR, a fost intervenția președintele ANR și în plus am văzut că există și un alt proiect de regulament de ordin ANR privind activitatea de market making. Deci astea sunt cele 3, da? Da. Monica, te rog. Poate ce aș adăuga eu la această listă este consultarea. Adică noi avem de foarte multă vreme o lege de tehnică legislativă, avem un proces legislativ care este foarte bine definit și care presupune inclusiv zona aceasta de consultare. Desigur că sunt foarte multe autorități care pun în dezbatere proiectele pe care le au și unde cei din piață sunt invitați să își expună punctul de vedere, să vină cu contribuții. Cred că nu s-a respectat întotdeauna acest lucru în piese legislative care erau foarte importante pentru industrie. Am văzut de mai multe ori în ultimii ani acte normative, cum spuneam, publicate pe 31 decembrie, intrate în vigoare pe 1 ianuarie și fără o zonă de consultare suficientă. Și cred că la complexitatea pe care o au lucrurile în ziua de astăzi, la resursele pe care le are însuși statul de a investi în analiza fiecărui subiect de acest tip, cred că o consultare eficientă este foarte importantă, pentru că până la urmă ce am observat noi și observăm dintotdeauna din practica noastră este că cei mai mulți investitori nu se feresc de modificări legislative. Se feresc de modificări legislative care vin peste noapte și care nu le dau posibilitatea să se adapteze inteligent la ceea ce își dorește statul să realizeze. Adică o politică congruentă până la urmă cu interesele tuturor din piață. Monica, Cosmin, mulțumim frumos că ați fost aici. Haideți să-i aplaudăm. O să trecem la următorul panel. Ne cerem scuze pentru acest delay. Sperăm să putem să recuperăm o mare parte din el până la finalul conferinței. Gearing up for a record year, vedem că va fi un an record din punct de vedere al investițiilor. Chem alături de mine pe Sebastian Enache, Head of M&A la Monsun, Miruna Suciu, Managing Partner Suciu & Partners, Adrian Paraschiv, Country Manager România Photomate, Ciprian Bodiu, Chief Sales Officer Parapet, Alexandra Floricică, Head of Sustainable Development ProCredit, Vardo Sanidze Zviadi, sper să fi pronunțat corect, General Manager Greco, Evangelos Macrigianis, Technical Manager Ginco Solar și Răzvan Copoiu, Deputy CEO Enevo. Sebastian, o să începem cu tine. Știu că ai o prezentare, o să-i rog pe colegii mei să ne arate despre ce este vorba. Voi sunteți unul dintre cei mai mari dezvoltatori din piață, nu știu dacă ați rămas și cei mai mari, ne spui tu. Și vedem ce se întâmplă, pentru că dincolo de partea de energie verde, voi aveți și un alt proiect care se înscrie perfect pe zona de tranziție energetică. Da, bună ziua, bună dimineața, bună seara. Nu mai aici știm. Sistema temporal. Vă felicit în continuare pentru
prezența mare și în fiecare an vă păstrați direcția. Da, piața de energie regenerabilă se dezvoltă. Nu cred că mai vorbim de cei mai mari, cei mai frumoși. Este deja o piață matură. Sunt destul de multe companii care se dezvoltă și pe verticală și pe orizontală și asta este, din perspectiva noastră, foarte important. Pot să spun că față de acum 10 ani, 5 ani, anul trecut, piața din România devine relevantă nu numai la nivel local, dar la nivel european, din perspectivă energetică. Și dacă ne uităm ce se întâmplă în jurul nostru, dacă jucăm bine cartea, cu siguranță vom deveni din ce în ce mai relevanți. Noi în fiecare an și de fiecare dată ne-am propus, și după cum știi, să facem lucruri neapărat inedite, dar să încercăm să dezvoltăm domeniul și să ne dezvoltăm în toate direcțiile. Pentru noi, tranziția energetică nu înseamnă să construim numai parcuri eoliene și fotovoltaice și baterii, pentru că, până la urmă, industria despre care vorbim astăzi este despre oameni, este despre lanțuri de producție, este despre industrie, da? Nu știu dacă am și ceva să dau mai departe. Dar, e o telecomandă. Ca idee generală, acolo. noi întotdeauna ne-am focusat pe a închide cercul. E nevoie întotdeauna să înțelegem că fiecare companie n-ar exista fără oameni și ce am constatat este cu cât suntem mai mulți, cu atât avem nevoie de mai mulți, pentru că nu neapărat parcurile eoliene și fotovoltaice cresc, dar apar companii noi care vând soluții de stocare, vin prosumatorii și fiecare dintre noi trebuie să avem din ce în ce mai mulți angajați. Așa că noi am încercat, pe lângă investițiile pe care le facem, să asigurăm creșterea domeniului, să ne asigurăm că avem o bază de selecție corectă. După cum știți toți, industria regenerabilă are statistici din anii 2000. Este foarte tânără. Dacă acum câțiva ani ne strângeam și spuneam că suntem vreo 10.000 de angajați în industria regenerabilă, acum, pentru că avem o hibridizare, da? Avem parte electrică, avem parte de construcție, avem eolian, fotovoltaic, baterii, estimările asociațiilor de profil sunt că peste 50-70 de mii de oameni lucrează în industria regenerabilă astăzi în România. Da? Avem producători de panouri fotovoltaice, de structuri metalice, de siguranțe. Da? Deci industria se dezvoltă. Așa că există două variante, nu? Să furăm din alte industrii oameni, să-i creștem sau să-i reconvertim. Și noi am încercat, pe lângă investițiile pe care le avem, să creăm o infrastructură educațională corectă și de viitor. Iată, avem energie nucleară și avem peste tot facultăți de energetică nucleară, avem facultăți de electrotehnică, avem tot felul de industrii. Noi am încercat să creăm, pe lângă o infrastructură energetică și un portofoliu de proiecte peste tot în România, să creăm și o infrastructură educațională, de care sperăm să beneficieze și de care beneficiază industria, pentru că, până la urmă, încercăm în fiecare punct al României să creăm o zonă de educație care să pregătească oamenii din jurul parcurilor regenerabile să se poată implica cât mai mult. Da? Și aici nu vreau să țin discursul, să zicem, un discurs politic, ci practic, gândiți-vă că avem cel puțin în fiecare județ 500-1000 de megawatts noi de energie regenerabilă. Da? Dacă noi, cât să faci din București până la Arad sau până la Timișoara sau până la Cluj, nu putem să avem doar niște poluri de know-how. Și ce încercăm noi să facem este să dezvoltăm aceste poluri de know-how, construind și încercând să transformăm gândirea companiilor. Sunt foarte mulți tineri care încă nu știu că eoliana are 3 pale. Și tinerii nu vorbesc de grădiniță sau de liceu, vorbesc de facultate. Sunt foarte mulți tineri în facultate care nu știu părțile componente ale unui parc fotovoltaic. Trebuie să lucrăm
la acest nivel pentru a obișnui oamenii și a-i educa între a putea alege o meserie de viitor, da? Și ce pot eu să spun este că în 5 ani de zile de când ne ocupăm de zona de tranziție energetică, am reușit cel puțin 5.000 de persoane să le introducem în zona asta de joburi. Noi am avut o mare problemă, fiind printre primii în România, n-aveam de unde să angajăm oameni. Pentru că ori lucrau în alte părți, ori dacă îi luam, trebuia să-i pregătim noi și 3-4 luni de zile să nu fie productive. Așa că acum încercăm să creăm o bază, fiecare dintre dumneavoastră, când aveți nevoie de cineva, să puteți să găsiți oameni deja calificați sau obișnuiți cu subiectul. N-are rost să vă spun cifrele, vedeți, ca și idee lucrăm cu majoritatea companiilor mari din România și universități, să încercăm să introducem componenta de regenerabile în toate sferele. Ca idee nouă și ca dorință anul acesta, pentru că v-am spus că nu construim doar parcuri eoliene fotovoltaice sau zona de baterii, după cum s-a vorbit chiar în panelul anterior, trebuie să existe și fabrici și uzine, da? Dar pentru industria regenerabilă, pentru că fiecare dintre dumneavoastră știți că trebuie un suport metalic, trebuie o carcasă, trebuie... Iată că există soluții, există posibilități. Nu sunt un partizan să promovez faptul că guvernul României face ceva bine sau rău. Nu e la latitudinea mea, dar există fonduri disponibile în România, în momentul de față, în zone unde în momentul de față se transformă din perspectivă energetică și chiar aș începe așa în spirit de glumă, make Petrila great again, da? Iată că, uite... Asta e cel mai tare și make Petrila great again. Make Petrila great again, pentru că până la urmă noi am spus care a fost cea mai defavorizată zonă a tranziției energetice, da? Se vor închide minele, dar acolo avem așa o mină închisă. Și atunci ne-am propus să construim o fabrică pentru realizare și asamblare de componente în zona de regenerabile. Ce poate să fie mai frumos decât acolo unde era o mină, să faci baterii și să faci o fabrică pentru subansamble, pentru parcuri eoliene și fotovoltaice. Da, ai oameni? Ai reușit să-i reconvertești, știi cum e? După cum am spus, încercăm să o privim holistic. Noi am început cu Renewable acum 5 ani și am testat zonele unde foștii mineri și actualii mineri și unde se închid minele pierdeau locul de muncă sau plecau de la job pentru că se închidea mina. Da, avem oameni. Sunt peste 5.000 de oameni care au peste 35, 40, 45 de ani, calificați și multicalificați în zona de electric, mecanic, hidraulic, da? Care așteaptă joburi noi, care nu știu că există joburi noi disponibile și, după cum am spus, nu știu că există oportunități. Și noi ne-am gândit să facem acolo o fabrică, am accesat programul de tranziție justă, da? Și cu o cofinanțare de 70% vom construi, începând de anul acesta, sper eu, dacă toate autorizațiile ies din iunie sau iulie, prima fabrică care va construi subansamble pentru baterii, cablaje pentru baterii pentru zona de stocare energie regenerabilă, vom construi roboți automați de curățare a panourilor fotovoltaice și sisteme de monitorizare meteo și de monitorizare a parametrilor de mediu, inclusiv păsări și alte categorii de animale. Este un proiect care am luat mai multe companii din industrie și am spus ce aveți voi nevoie. Noi am venit cu engineering-ul, know-how, venim cu investiția și sper ca până la sfârșitul anului să avem ceva funcțional, dacă nu poate în prima jumătate a anului viitor, exact în cel mai important, să spunem, în mijlocul țării, da? Unde acolo am găsit cea mai bună locație. Fosta mină Petrila, unde este o zonă, iată cum spunea și mai devreme în panel, este o zonă industrială, care va continua să fie industrială. Probabil în primă fază o să avem 50-70 de noi
locuri de muncă, urmând să se dezvolte zona. Puteți să vedeți acolo chiar o poză jos, cum arată în momentul de față. Am vrut să vă faceți o idee. Și pot să spun că există suport al autorităților locale să revitalizeze zona și nu numai această zonă. Peste tot unde am vorbit, peste tot se așteaptă investiții, trebuie doar idei și curaj. Pot să spun că poate anul viitor facem acolo un eveniment dacă totul e bine. Da, și la cât se ridică investiția? Că toată lumea vrea să-i închidă pe ziariști în mină, nu? Nu, dar noi facem deasupra. La cât se ridică investiția? O să fie investiție de aproximativ 10 milioane de euro. E, de fapt, ca să fac o glumă, programul de tranziție justă e cam cea mai mare investiție reală. Au fost finanțate numai ITP-uri și alte chestii interesante care, să spunem că nu au o importanță strategică. Sunt business-uri locale pentru oameni locali. Noi am încercat acolo să aducem o investiție mare care chiar să conteze și să revitalizeze zona, pentru că noi trebuie să înțelegem, trebuie să existe o ancoră. Dacă nu vine cineva care să dezvolte acolo așa ceva, nu se strânge cheag. Și noi am încercat să venim acolo și să facem 3 concepte. 1. Vom construi fabrica, contractul de finanțare e semnat, autorizația de construire se va obține probabil în iunie. Vom construi un hub în care companiile din zonă pot să aibă un sediu, dacă au activitate în zona regenerabilă. Din cei 800 de mineri pe care i-am reconvertit în prima etapă, pot să vă zic că 50 dintre ei și-au deschis firme și în momentul de față sunt companii care instalează panouri fotovoltaice pe case și au făcut firme și instalează pentru prosumatori. Am încercat să revitalizăm și iată că încet, încet cred eu că avem succes. Dacă ar fi să încercăm să facem așa o imagine de ansamblu a ceea ce înseamnă energia verde acum în România. Deci tu zici că sunt vreo 50.000 de oameni care lucrează direct sau indirect în această industrie. Pe partea de producție, care ar fi investițiile mari atrase în direcția tranziției? Nu mă refer la montat de panouri, la ce vreți voi să faceți la Petrila. Avem fabrica de baterii. Știi care e problema? Problema nu este, să spunem, cel care dorește. Problema este că în momentul de față nu există o obligativitate a localizării. Da? Poate ce zic acum deranjează pe mulți. Dar ce mi-ar place mie să se audă și să se vorbească și să se facă este: vrei un preț bun la energie? Păi dacă ai componente produse în România mai mult de 25-40% din partea care o instalezi, atunci ai un preț cu 10% mai bun. Da? Pentru că nu e vorba de produse chinezești sau europene. E vorba de, dacă se vorbește de industrial deal, green deal, cel mai frumos deal, până la urmă, eu ce văd pe teren este așa. Sunt foarte mulți oameni care vor să muncească, sunt oameni care vor, bineînțeles, să nu muncească pe salarii mici, pe salarii mari, e normal, da? Și se poate face asta doar dacă există o cerere de componente produse în piață și, de ce nu, să începem să exportăm. Da? Eu nu văd la licitațiile mari, la companiile mari care investesc, dacă folosești 20% din forța de muncă, și aici nu vreau să zic nimic decât pentru investitorii mari, 20% din forța de muncă pe durata construcției să fie într-o rază de 150 de kilometri de proiectul pe care îl faci. Ca să încurajezi să se angajeze oameni locali. 10% din componente să fie din România. Păi, șurubul. Da? Știu că este complicat, pentru că până la urmă e cutia aia în care trebuie să te încadrezi. Da? De buget, care se discuta mai devreme. Dar dacă nu se face un pas, sau dacă nu se dau niște avantaje, da? Pentru producție în România, nu o să se miște. Este vorba de o investiție suplimentară pe care trebuie să-și o asume investitorul, pe care poate să-și o asume și să se laude: am folosit componente europene sau românești, sau să nu și-o asume. Deci aici încă mai avem de lucrat și cred că s-ar putea grăbi această industrializare
pe lanțul de producție pentru zona noastră. Profit că o avem pe Miruna alături de noi să vedem din punctul de vedere al unui avocat cum sună partea de implementare a unei astfel de idei. Am ascultat și eu cu mult interes ce a spus Sebastian. În primul rând îl felicit și felicit pe cei de la Monson pentru un astfel de proiect care implică reconversie profesională, revitalizarea unor zone industriale aproape părăsite și sărăcite în România. Da, este o idee extraordinară. Revenind la ideea de a incentiva folosirea componentelor românești, a personalului și a componentelor produse în România, din păcate nu cred, dar nu vreau să încep cu o notă negativă, nu cred că asta este doable, ca să zic așa, în condițiile Tratatului Uniunii Europene, ar fi considerat probabil o discriminare, avem anumite restricționări. Dar sigur că pregătirea și mari investitori sau cei medii care pot face astfel de programe de reconversie la fața locului, practic pot lua personalul de acolo, îl pot folosi, îl pot plăti și beneficiază și de o forță de muncă locală mai aproape și specializată. Deci, practic, fără a impune condiții, să spunem, restrictive. Asta mi se pare frumos dacă asta faceți, este că în avansul demarării unei investiții v-ați fixat o zonă, mergeți acolo, reconvertiți și vă asumați o perioadă de câteva luni în care sunt trainați angajații, astfel încât să-i puteți avea la îndemână și să puteți demara investiția. Adică la acest mod, da. Cu privire la componente și alte echipamente, ar fi sigur un deziderat, dar nici nu știu dacă în momentul ăsta, poate voi știți mai bine, veniți direct din industrie, nu din partea de pure legal, măsura în care astfel de componente necesare sunt pe tot chain-ul de producție available în țară. Probabil că în următorii ani vor începe să fie produse din ce în ce mai mult, dar nu poți impune restricții de genul folosiți produse românești dacă ele nu există și nu știu dacă sunt produse pe scară suficient de largă. Asta ca să răspund pe scurt cum văd eu lucrurile, dar da, trebuie să se nască o industrie pe orizontală și pe verticală care să fie sourced cât mai mult posibil din local în sens din România, din interiorul țării, dacă se poate din țările vecine. Astea cred că sunt și dezideratele mai noi ale Uniunii Europene, în condițiile în care se produc diverse tulburări în zona europeană și în zona asta geopolitică. Deci, cred că lucrurile pot fi structurate de o asemenea manieră. Tot la nivel de legislație, cred că tot de acolo va veni rezolvarea pentru, știu, partea de situația industriei, ajutorarea industriei în contextul tranziției energetice și tot la partea de legislație, de aici cred că va fi și următorul potențial, pentru că vedem, avem 2 ani în care poate o să mai crească energia solară, după trebuie să găsim un alt vector, inclusiv pentru toate companiile care acum asta fac, construiesc. Probabil că în 2-3 ani trebuie să găsească altceva de făcut. Cum incentivăm următoarele motoare? Eu cred că incentivurile există deja, nu cred neapărat într-o asistență permanentă a sectorului energetic în general, pentru că în schimbul asistenței diverse entități și instituții, Uniunea Europeană, statul român, în măsura în care participă și el la astfel de scheme, sunt tentate să impună restricții și limitări suplimentare de o formă sau alta. Și atunci mi se pare că sectorul energetic în România este deja destul de matur să stea pe picioarele lui, a atras și va atrage în continuare atenția investitorilor și cei care sunt deja pe piață, cred că avem o prezență destul de variată și alții care pot intra. Sigur că trebuie găsite și alte surse de energie care să fie exploatate în continuare, pe lângă fotovoltaic. Poate s-a mai vorbit aici de zona de biogaz, de biometan. Aici noi vedem deja
și noi ca Suciu Partners lucrăm deja în primul proiect mare și groundbreaking dezvoltat pe piață, dar și altele sunt așteptate să vină. Sigur că, așa cum s-a mai spus, este și o chestie de economia proiectului, cum faci să fie viabil. Poate în zona asta, dacă se dorește, ar putea să apară instrumente de incentivare suplimentare, dar nu cred neapărat în teoria subvențiilor propriu-zise. De asemenea, reglementările privind folosirea gazului, deja probabil, deja vedem de un an, doi, gazul e văzut ca un combustibil de tranziție. Poate lucrurile se vor relaxa chiar mai mult și finanțările vor deveni un pic mai ușoare din perspectiva modului cum Uniunea Europeană privește gazul. Și proiecte ca Neptune Deep, dar poate și altele care ar trebui demarate, în primul rând fazele de explorare care sunt extrem de lungi și noi n-am explorat mai nimic în ultima perioadă în offshore. Aici ar trebui să se mute și aici atenția, adică în paralel, regenerabile, știu că azi e ziua regenerabilor, dar cred că trebuie văzute lucrurile context, integrat, tipologii noi, surse regenerabile noi, despre cele despre care s-a vorbit, dar și cele, așa zis, convenționale, pe care România trebuie să insiste să le dezvolte în continuare. Tot așa, dacă se poate un răspuns foarte scurt, vedem că partea de gaz intră din nou în grațiile tuturor și e normal să fie așa. La orizont avem partea de materii prime critice, tot așa, văzute ca fiind esențiale pentru zona de tranziție. Putem să pregătim terenul cumva aici? Materiale și echipamente pentru construcția... Nu, relansarea mineritului pentru astfel de proiecte. Nu știu dacă relansare prin proiecte eoliene. Da, așa cum am spus la început, dacă există o cerere de o anumită sursă de energie, cerere pentru energie va exista din plin, sunt convinsă, și în următorii ani și zeci de ani, mă rog, concomitent cu depletarea și unor rezerve de gaze în principal, cred că va exista și interesul și finanțarea pentru dezvoltarea noilor tehnologii. Dacă putem să le dezvoltăm mai aproape de casă și de locul unde avem șantierul, avem exploatare, cu atât mai bine. N-aș face neapărat discriminări între România și restul statelor, dar există o tendință de coming closer to home și asta și din motive de securitate. Deci, da, consider că industria producătoare de echipamente și materiale va urma interesul pentru dezvoltarea întregului sector în energie în România. Bun. Domnul Paraschiv, dumneavoastră, deci toți ne așteptăm și va fi un an record al investițiilor în zona de energie verde. Cum îl percepe compania dumneavoastră și care sunt planurile pentru după ce trece această efervescență? Bună ziua, mulțumesc mult pentru invitație, mă bucur să fiu alături de dumneavoastră astăzi. Da, se prevede un an foarte bun în ceea ce privește partea de implementare a proiectelor. Bine, plecând din partea de avizare unde vedem zeci, sute de gigawatt și așa mai departe, cred că le-am pierdut numărul deja de câte proiecte se discută. Vom avea destul de mult în implementare anul acesta, chiar dacă vorbim de rezidențial unde avem Casa Verde Repower EU, ori pe partea de C&I unde este Electrica PNRR de finalizat, chiar și pe partea de proiecte mari unde avem două linii de finanțare pentru stocarea de energie în mod deosebit. Solicitări sunt pe toate aceste linii către noi pentru a le oferi soluții tehnice și estimăm că în următorii 2 ani de zile cel puțin încă vom discuta de aceste aspecte. După acești 2 ani de zile noi deja ne-am pregătit pentru ceea ce înseamnă eficiență energetică și investiții în partea de cyber security și de control asupra proiectelor deja implementate sau care se vor implementa. Cum facem treaba aceasta? Am investit în primul rând în soluții tehnice pentru pompele de căldură de mare putere, vorbim de pompe de căldură de până la 100 de kW, deci vorbim de segmentul comercial și industrial, și într-un IMS propriu,
care se numește EnergoStation și care este disponibil chiar de anul acesta, prin care putem integra absolut orice componentă, deci nu vorbim doar de fotovoltaic și baterii, nu. Absolut orice componentă care comunică pe Modbus se poate integra în PLC-ul nostru și domnului clienți îl pot gestiona sau îl pot preda spre gestionare unei companii care face astfel de operațiuni. Această componentă de control este absolut esențială pentru eficientizarea, în primul rând, a autoconsumului. Dacă vorbim de partea de C&I, autoconsumul este esențial. Nu văd logica pentru care ai produce pentru un sistem de energie regenerabile doar ca să o injectezi în rețea, ca după aceea să o extragi din rețea și să o consumi. Ok, dacă nu ai ce face cu ea și nu ai altă metodă mai bună de a stoca această energie, da, este cam singura soluție. Dar vedem deja trendul din partea consumatorilor industriali de a avea sisteme de stocare proprii și de le gestiona după cum au ei nevoie. Perioada de tranziție dinspre pură producție către partea de stocare a început deja. Este în clipa de față, se implementează destul de multe proiecte, sunt și suficiente axe de finanțare. După cum a zis Sebastian, să avem inginerii, să avem oamenii care să știe ce au de făcut, cum au de făcut, ceea ce nu este tocmai ușor, pentru că chiar dacă ies ingineri pe porțile facultății, au doar cunoștințe teoretice. Partea practică trebuie dobândită și aceasta se dobândește în minim 1 an de zile, între 1 și 2 ani de zile după datele noastre, ceea ce înseamnă că chiar dacă angajezi oameni tineri, vei avea un return of investment, cum spuneam, după cel puțin 1 an de zile. Dar vedem deja că acest sector al energiei regenerabile a devenit un nivel de studiu în cadrul universităților deja, deci se studiază specific partea de energie și în mod și mai specific partea de energie regenerabilă. Aici vorbim și de eolian și de fotovoltaic și de hidro, bineînțeles, dar mai ales în partea de mentenanță și operare ulterioară. Acum folosim inginerii ca să facem proiectare, să facem dezvoltare, să facem implementarea proiectelor de regenerabil, de energie regenerabilă, dar în 3-4 ani de zile aceștia vor trece în partea cealaltă, în partea de operare, mentenanță, repowering pentru proiectele mai vechi și așa mai departe. Da, corect, repowering. Când începe și în România? Au început deja. Sunt proiecte care au fost implementate în perioada 2010-2012 și sunt deja în curs de câteva dintre ele în partea de repowering. Te rog. Repowering-ul în România nu se poate face pentru eolian în momentul de față. Nu știu dacă... Da, vorbeam strict de fotovoltaic, că așa este. În momentul de față, conform legislației, nu poți construi un parc eolian sau în peste 70% din locațiile unde se află parcuri eoliene în momentul de față, datorită regulilor stricte de la Autoritatea Aeronautică Română și de la mediu, dacă ai un parc eolian și îl demontezi, nu mai poți construi altul în loc. Super, păi o luăm de la capăt, nu? Da, deci în anul 2030 primele eoliene vor avea 20 de ani de viață. Producătorii garantează între 20 și 25 de ani, poate un life extension de plus 5-7 ani. Dar începând cu 2030 trebuie să înlocuim primele turbine eoliene. Și din păcate, cel puțin în Dobrogea, nu prea mai poți să construiești, pentru că eolienele de astăzi sunt mai mari, mai înalte, mai eficiente, dar nu poți să le pui, pentru că Autoritatea Aeronautică Română și studiile de mediu îți interzic în majoritatea cazurilor să mai pui eoliene. Așa că s-ar putea, dacă nu rezolvăm din perspectivă legislativă, să ne fie frică să facem repowering, pentru că nu știi dacă dai jos ceva, dacă mai poți înlocui. Ok, deci avem încă o temă. Da. Nu, partea de repowering are 2 componente. Dacă, cum zice Sebastian, dacă în primul rând îți dă voie legislația, se pare că în partea de eolian nu este chiar așa de ușor. În partea de fotovoltaică, teoretic este puțin mai ușor, dar are 2 componente. Adică ce faci? Înlocuiești aceleași invertoare cu aceleași puteri, da? Și efectiv doar
reactualizezi tehnologia fără să schimbi ATR-ul, fără să schimbi parametrii de injecție al proiectului respectiv, sau faci un upgrade al proiectului respectiv, dar cu panouri mai noi, mai eficiente, invertoare de putere mai mari, eventual un sistem de stocare pentru a putea muta producția de pe vârful de zi pe vârful de seară și a putea refinanța în întregul proiect. Tot acest joc se face din costul financiar, bineînțeles, dacă are sens, din punct de vedere financiar, ca un investitor să facă această treabă. Pentru proiectele care au ajuns deja la maturitate, după 10 ani de zile cam sunt la maturitate, da? Eficiența panourilor a început să scadă, eficiența invertorilor a început și ele să scadă, baterii nu au, pentru că acum 10 ani de zile nu era încă tehnologia de actualitate, dar în clipa de față, pentru retehnologizare în aceleași condiții și adăugarea unei baterii care în clipa de față zic eu că costul a scăzut suficient de mult, adică vorbim de aproximativ 180.000 de euro per megawatt-oră în clipa de față, fără TVA, pentru punerea în funcție a unei stocări, are sens să retehnologizezi proiectul ca să mai scoți încă 10 ani de zile de energie din aceeași locație. Singura necunoscută în clipa de față este prețul într-o piață liberă, pentru că noi nu avem, din păcate, încă o piață liberă. Nimeni nu poate să spună în clipa de față cum va evolua prețul energiei în câțiva ani de zile. Și, de asemenea, pentru proiectele de stocare pe care le dezvoltăm în clipa de față, investitorii ne cer un model financiar sau un model matematic care să-i ajute să-și calculeze investiția, ceea ce iarăși nu este. În clipa de față sunt doar câteva proiecte de stocare, unul este cel de la Monson de la Mireasa, mai sunt încă două, unul la Răcar și unul la Câmpia Turzii, care funcționează și care probabil vor putea oferi câteva date de-abia peste minim un an de funcționare. Dar un an de funcționare, încă o dată, într-o piață reglementată, cu prețul energiei reglementat, cel puțin pentru segmentul rezidențial. Trebuie să vedem într-o piață liberă cum se vor comporta aceste stocări și care va fi return of investments pentru ele. Oricum, deci pentru voi următoarea fază a și început deja și include, focusul e pe partea de stocare și partea de eficiență energetică. Stocare, urmează eficiență energetică, și partea de management a proiectelor. Da. Bun. Ciprian? Dacă îmi permiți, aș vrea să preiau ideea de mai devreme vis-a-vis de partea de repowering. Parapet anul trecut a făcut repowering pentru un parc construit în 2012 în zona Călăraș. Ce zicea colegul de panel, Adrian, e foarte adevărat, însă din punct de vedere tehnic lucrurile stau cu totul și cu totul altfel. Parcul își păstrează toate avantajele unui parc construit în 2012, atâta vreme cât nu se schimbă cantitatea de energie care se injectează în rețea. Însă, în 2012, cel mai mare panou era de 240 de W, cu o eficiență de 13%. Astăzi, cel mai mic panou pe care noi l-am putut lua a fost de 405 W cu 22% eficiență. Ce înseamnă asta? Păi, am fost nevoiți să schimbăm inclusiv fuzibilii din invertoare, nu vreau să intru acum în detalii tehnice, din cauza faptului că amperajul panourilor de atunci diferă foarte mult de amperajul panourilor de astăzi. Se fac proiecte de repowering în România, au început să se reînnoiască aceste facilități de producție a energiei regenerabile. Pentru voi, care este pasul următor? Vedem la Monsun investiții în unități de producție, Photomate se duce spre zona de stocare, spre zona de eficiență energetică. Voi, la ce vă uitați în perspectivă? Aș vrea să încep de la faptul că înainte să intru în panel m-am uitat la consumul instant al României în acest moment și care sunt facilitățile de producție a energiei electrice, procentual. În momentul, cu 10 minute înainte să intrăm în panel, România consuma 7,4 gigawatts consum instant, iar dacă adunăm eolianul și fotovoltaicul, conduc detașat în cantitatea de energie consumată de România.
La parapet am început 2025 cu un 370 de MW în construcție, adică sunt oameni pe teren care în momentul acesta fac aceste construcții și asta este doar în România. Mai avem alte piețe pe care activăm. Avem piața din Germania, unde avem aproximativ 150 de MW și noua deschisă piață din Italia, unde colegul nostru Lucio Copernico se ocupă de aproximativ 42 de MW. Și ca să răspund punctual la întrebare, pe lângă activitatea pe care o desfășuram până acum de constructor de parcuri fotovoltaice, știu, EPC, ITPC, BOP, BOS, astăzi construim 2 parcuri eoliene în Brăila, în care am asigurat de la partea de engineering, partea de tot ce înseamnă partea electrică în procurement și partea de infrastructură, drumuri, platforme și partea de fundații, cu excepția turbinei eoliene. Pe lângă asta, în anul 2023 m-am urcat pe scenă și povesteam de primul parc hibrid din România, unde unui parc eolian i-au fost augmentat un parc fotovoltaic. Astăzi, în 2025, ne-am întors în acel parc și punem baterii. Deci sunt 2 direcții. Lărgirea arilor de activitate și vânarea altor piețe. Atât în Germania deocamdată, cât și în Italia. Din februarie 2025 există și Parapet Italia ca nouă filială deschisă. Ca să continuăm discuția, mi s-a părut foarte interesant un articol de presă la Euroelectric pe care l-am citit acum de curând și despre care discutam astăzi cu niște parteneri, în care era un interviu al celui mai mare investitor din piața ucraineană de energie. Și povestea cum Rusia a avut strategia asta pe 3 nivele de distrugere a infrastructurii energetice ucrainene, prin, știu eu, atacuri cibernetice care nu ne sunt nici nouă străine, prin distrugerea, bombardarea și lovirea centralelor clasice și, începând cu iunie 2024, lovirea capacităților de producție descentralizate, eolian și fotovoltaic. Ce mi s-a părut foarte interesant este concluzia acelui articol, datorită faptului că a fost mult mai scump pentru Rusia să distrugă decât pentru investitori să repare. Ceea ce denotă faptul că energia asta regenerabilă nu produce doar o siguranță și o independență, ci produce și reziliență. Acum, bineînțeles că România e departe de acest scenariu. Dacă ne uităm la nivel european, anul 2024 a fost un an record, s-au construit 66 de gigavați în fotovoltaic. Una din publicații zicea că a fost cea mai mare creștere din istoria UE a unei facilități de producție a energiei electrice. 11% din energia electrică europeană a fost dată de fotovoltaic în anul trecut, cărbunele coborând pe locul 6. În România, anul trecut, ANR-ul declară că au pus în funcțiune, nu construit, că e o foarte mare diferență între a construi și a pune în funcțiune, au pus în funcțiune 1000 de megavați, iar estimările pentru acest an sunt de aproximativ 2700 de megavați. Deci voi vă extindeți în Italia, vă uitați, poate, nu știu, mă gândesc că poate ar fi o piață pe care să o tatunezi să te extinzi în Ucraina. Sau e foarte complicat, că toți sperăm că ajungem la final cu acest război, adică mă gândesc că potențialul mai degrabă e pe zona de reconstrucție decât într-o piață de matură. Ai foarte mare dreptate și mulțumesc pentru întrebare. În acest moment în Ucraina este conflict. Partea de reconstrucție face parte dintr-o strategie mult mai mare și normal că dacă în momentul în care lucrurile se vor liniști în acel moment acolo și va fi piață pentru așa ceva, cu siguranță vom fi prezenți și acolo. Motivul pentru care ne-am dus în Germania, că
Poate să existe întrebarea asta, de ce am dus în Germania și în Italia. Motivul pentru care ne-am dus acolo este pentru că pentru noi de acolo a venit pipeline-ul, știu eu, din jucători de pe piața românească, investitori de pe piața românească și jucători pentru care am construit, au aceste cerințe și pe alte piețe și normal că am luat deciziile, e o decizie de business la urmă. Mulțumesc. Dacă pot să adaug legat de Ucraina, Photomate activează și în Ucraina. De fapt, activăm în 23 de țări de aici până la granița cu China. Ucraina, din cauza conflictului, trebuie să-și adapteze puțin necesarul de energie și acest lucru s-a făcut prin sisteme rezidențiale stand-alone. Da? Deci sisteme fotovoltaice cu baterii pentru a furniza local partea de energie. Cu siguranță Uniunea Europeană are în vedere și sunt sigur că se discută un plan Marshall, dacă putem să-l numim așa, pentru reconstrucția Ucrainei după terminarea conflictului și aici cred că Franța și Germania conduc detașat la intenția de a investi și de a furniza cele necesare. Și deja cred că o simțim prin faptul că fondurile europene care sunt la dispoziție nu mai sunt amânate, nu mai sunt decalate pentru a se implementa. Jalanurile deja au început să fie executate. Nu ai implementat, ok, ai pierdut banii. Ceea ce înseamnă că banii se întorc înapoi la Bruxelles pentru a fi direcționați în altă direcție. Și asta ar putea fi una dintre direcții. Mulțumesc. Alexandra, și voi sunteți pregătiți pentru un an record ca finanțări? Bănuiesc că și 2024 a fost un an foarte bun. Sigur, înainte de a-ți răspunde la întrebare, te rog să-mi dai voie doar să spun bună ziua, ne bucurăm să fim și în această ediție alături de dumneavoastră. Este al 3-lea an în care suntem parte la aceste discuții fructuoase și considerăm că sunt de mare importanță pentru toți actorii din piață toate discuțiile din aceste zile. Pentru a vorbi despre anul 2024 și despre anul 2025, mi-ar plăcea să ne uităm puțin retrospectiv împreună către anul 2024 și care au fost mai exact niște elemente cheie care poate au influențat mai mult sau mai puțin deciziile investitorilor, dar cu siguranță au influențat deciziile din punct de vedere al instituțiilor financiar-bancare. Anul 2024 nu a fost unul ușor, a zice, atunci când ne uităm la nivelul inflației, a fost unul provocator. Dacă ne uităm la trendul ascendent al ratei dobânzilor, s-a discutat ieri în cadrul acestui summit că există un astfel de trend ascendent și se așteaptă ca rata dobânzilor să fie în creștere în perioada următoare. Și în ultimul rând am avut suficiente schimbări în piața de energie, atât din punct de vedere al volatilității prețului la energie, cât și din punct de vedere al forței de muncă, fie că vorbim de costuri, fie că vorbim de suficientă forță de muncă în acest sector și, bineînțeles, și la costurile cu echipamentele în aceste tipuri de tehnologii. Toate aceste elemente cumva au impus către sistemul financiar bancar niște soluții și niște strategii de finanțare care să ajute într-un final la tot ceea ce înseamnă un succes al acestor proiecte. În acest context, pentru ProCredit Bank, dacă ne uităm în anul 2024 în domeniul energiei regenerabile, vom vedea faptul că undeva în jur de 70% din investițiile acordate, împrumuturile acordate către astfel de investiții au avut loc pentru proiecte de sub 5 MW, iar restul de 30% au fost îndreptate pentru proiecte de peste 5 MW. Ceea ce discutăm momentan cu clienții noștri, da, și o parte dintre discuții sunt începute anul trecut, continuate acum, dar cu siguranță sunt și clienți noi, chiar din zona IMM-urilor care se uită în oportunitatea, spre oportunitatea de a investi în sisteme fotovoltaice, este faptul că rata aceasta, share-ul de investiții în sisteme fotovoltaice de peste 5 MW este în acest moment într-o proporție de 70%. Deci avem 30% anul trecut, proiecte peste 5 MW versus discuțiile începute la momentul acesta 70%.
Considerăm că IMM-urile își vor arăta în continuare deschiderea și vor încerca să maximizeze oportunitatea de a investi în continuare în energie regenerabilă, fie că vorbim de sisteme fotovoltaice, fie că vorbim de sisteme hibrid fotovoltaice împreună cu bateriile de stocare. Și afirmăm asta atât din punct de vedere al discuțiilor pe care le purtăm, dar și din punct de vedere al mecanismelor care încă vin din partea statului, din partea instituțiilor publice și fac aici mențiune cu privire la fondul de modernizare. Procredit rămâne una dintre băncile care se adresează în mod preponderent întreprinderilor mici și mijlocii și ne dorim în continuare să fim prima alegere a acestor companii atunci când se gândesc la investiții, fie că sunt ele în zona de energie regenerabilă și nu doar. Însă, în acest context, cumva încerc să atrag atenția faptului că nu contează dacă vorbim de un sistem fotovoltaic de 2-3 MW sau dacă vorbim de un parc fotovoltaic de 50-100 de MW, întreg procesul de aprobare de documentație în sine, procesul de analiză cu privire la proiectul respectiv este unul și același. Și atunci nu aș vorbi doar de volumele care sunt în piață, ci și de numărul de companii care beneficiază și care vor avea un impact pozitiv beneficiind de toată această tranziție energetică. Pentru că, într-adevăr, într-un final, nu avem o problemă de finanțare în piață, ci mai degrabă cred că băncile se uită și au o decizie de luat în momentul în care vorbim de costul capitalului. Aceste tehnologii, am auzit foarte des fiind discutat în ultimele 2 zile de ce băncile finanțează doar pe baza unor venituri securizate, de ce nu finanțăm și full merchant. Nu este o decizie că nu ne-am dorit să facem lucrul acesta, dar atunci când ne uităm la costul capitalului, atunci când vedem că acesta are o tendință de creștere, atunci când vedem faptul că în piață condițiile cu privire la inflație, cu privire la rata dobânzii, care este mai apoi transpusă către costurile clientului, influențează în mod prioritar și poate chiar mai puternic aceste tehnologii încă emergente, a zice eu, pe piața din România. Ele sunt privite într-un mod, cum să zic, un pic, într-un fel, cu grijă din partea băncilor, pentru că aceste tehnologii necesită o perioadă mai lungă de timp pentru a produce niște venituri operaționale, acel cash flow. Și din acest punct de vedere, pe lângă faptul că trebuie să avem grijă cu privire la generarea acestor fluxuri operaționale, trebuie să ne uităm și să ajustăm în analiza noastră și zona de perioadă pe care o alocăm cu privire la amortizarea acestor investiții. Pentru a încheia totuși, ca să zic așa, intervenția într-un ton mai pozitiv, aș spune că din rapoartele europene, atunci când ne uităm în zona de investiții în sisteme fotovoltaice, vedem că LCOE-ul pentru această tehnologie este unul foarte competitiv. Raportat la anul 2023, acesta era cu 56% mai mic față de media combustibililor fosili. Și se preconizează că pe un termen mediu spre lung, în continuare, acest LCOE va scădea cu până la 30-40%. Asta înseamnă că există încă foarte mult potențial, atât pentru companiile mai mari, dar și pentru companiile mai mici, să-și instaleze sisteme fotovoltaice pentru consum propriu, poate și nu doar, pentru că să nu uităm faptul că momentan aceste prețuri la energie sunt plafonate, iar în momentul în care această plafonare și liberalizarea pieței cu totul se va produce, cu siguranță IMM-urile vor fi primele care își vor accelera decizia de a investi din nou în astfel de sisteme fotovoltaice. De ce crezi că vedem mai multă efervescență din partea IMM-urilor în a investi în soluții de a-și produce singure energia și nu vedem același apetit din partea industriilor cu adevărat energointensive?
Probabil speculez aici, nu am făcut o diferențiere între cele două la nivel de business plan, ca să zic așa. Însă aș îndrăzni să spun că pentru IMM-uri aceste costuri sunt un pic mai arzătoare și atunci există o urgență în a face ceva, în timp ce pentru industriile care sunt energointensive probabil încă beneficiază, să zicem, de anumite facilități din partea statului, beneficiază de anumite tehnologii pe care încă nu sunt pregătiți să le schimbe, nu sunt pregătiți să aibă niște investiții care să-i ajute în eficiența energetică a echipamentelor pe care le folosesc sau efectiv să-i ajute în modalitatea în care își achiziționează respectiva energie de care au nevoie. Probabil că va veni și rândul lor la un moment dat. Foarte scurt, vă rog. Foarte scurt, da. Cred că știu sau pot să ofer un răspuns. Pe partea de C&I, pe medii consumatori, spune, câteva sute de kilowatts de fotovoltaic se pot instala foarte rapid, de obicei pe acoperiș sau la sol. Recuperarea investiției în funcție de programul de consum al clientului respectiv se recuperează în câțiva ani de zile și practic toată perioada de viață a echipamentului înseamnă energie gratuită. Pe partea de mari consumatori, unde din păcate industria românească nu mai are așa de mulți consumatori, de combinatele siderurgice practic nu prea mai sunt, mai avem combinatele de aluminiu, combinatul de alumină de la Oradea a dispărut și el și așa mai departe. Deci nu mai avem. Dar, spre exemplu, la Slatina deja se are în vedere construcția unui parc fotovoltaic asociat combinatului de aluminiu ca să facă partea de eficientizare a producției de energie, dar atenție, acolo fotovoltaic produce doar pe timp de zi. Ceea ce înseamnă pe timp de noapte rămâne în același. Alexandra, fii atent, un răspuns extrem de scurt. În proiectele pe care voi le finanțați, da? Unde este break-even-ul? Unde considerați voi că este break-even-ul? La ce preț al energiei? Cred că asta depinde de la... Adică avem CFD-ul 55, unde crezi că nu știi cum e, că proiectul nu pierde bani și poate să-ți dea bani înapoi? Cred, așa cum încercam să spun, cred că contează foarte mult proiectul la care facem referire, capacitatea la care ne uităm. Dăm orice fel de exemplu. În principiu, atunci când vorbim de parcuri fotovoltaice, presupun că nivelul de CFD este ceva cu care se poate supraviețui și se poate găsi o metodă financiară, un model financiar care să ducă la viabilitatea proiectului. Atunci când vorbim de capacități ceva mai mici, mai degrabă intervine nu break-even point-ul, dar intervine ideea de, ok, în cât timp îmi recuperez banii? Și atunci vorbim de undeva o perioadă de 4-5 ani, maxim, pentru proiectele în zona de prosumator, până la 200 de kW, fără foarte multe complicații, să zic așa. Sper că ți-am răspuns. Bine. It's your turn. Thank you very much for your presence. I think here. you have a presentation. Maybe you need this. No, I don't have a presentation. No? No, no. Okay. Hello. I'm sorry, I thought you had a presentation. We're talking about the market. Everybody is super confident in the way things are moving in Romania. Do you see at this moment things that could be improved? Yeah, definitely. There's the speed, of course, of beginning and completing projects. There are many for 2025, but we see that the majority will be actually starting in 2026. Because there's a lot of time of discussions, and until we reach to the point to start building a project, it actually will reach 2026. And for Jinko, this is both for PV, of course, and for energy storage, which we are currently very active in that sector too. We already, of course, have our partnerships from the previous years, and we are looking for numbers of over 1 gigawatt for the future. But yes, could be, of course, the speed of these projects, which
is blocked also from the usual problems of the region, also for South Europe, the grid, which is not ready to accept all these changes. So yeah, these are standard problems we face. Right now, how many megawatts do you have under development in Romania? In Romania, until now, we have around half megawatt from 2024, and half gigawatt, sorry. And the previous years, I don't remember the numbers, but these are the current ones, the most recent ones from the past year. We are also active in the residential sector for energy storage as well. And we see that slow steps have been done, similarly, for example, as my country, Greece. And there is the interest, but until the consumers feel secured, they wait for the final moments of subsidies, and they are worried about prices, of course. The prices are lower since the past year, and it's very viable to move forward to a complete hybrid solution. And as before it was discussed, why the biggest consumers don't move forward faster, I wanted to comment that it's, of course, more complex, more expensive, and the results are less visible in the first years, and the lack of decision for investments for the bigger scale compared to the smaller consumers, the houses, the rooftops, which are quite easier. You can see your benefits in your phone every day, and it's much easier to convince some end customer to move forward to that solution. Yes. Greece has made quite a progress concerning renewables. The biggest player in Romania right now, it's a Greek company. What do you think we could borrow from Greece and apply here in order to speed things up? I would say the speed that Greece implemented some legislations was unique for Europe, even though it was, of course, there were delays later, but we had the actual final published documents about how to treat this development quite early, and it was a huge success from the people involved pushing to have these changes in the legislation. But still, delays came later, of course, to implement the subsidies that we had, similarly as Romania with the Casa Verde. So yes, it's very critical to have people that know what is needed and that push the market, push the ministry to take the decisions early enough, because you cannot avoid the delays. We are all looking to, wondering which will be the next growth potential. So after this solar, this solar energy boom will fade, what's your plan? Of course, it's storage, to come back to the sites, and or also the standalone batteries. It's very important because we will see the higher benefit of the green power. And of course, repowering that was mentioned before. And this comes to the technology that compared to 10 years ago, or even 6 years ago, we have now the so-called N-type solutions, TOPCon N-type, which are guaranteed for 30 years of much higher energy production for the projects. And only this change, which happened the last years, is enough to see the benefits of the new technology that will be replacing the older one. It's not only about the capacity, the power peak, or the efficiency. It's also about the guarantees that are behind the newer technology.
and plus the prices that are much lower than a few years ago, nearly 3 times lower, and even if they are going to rise this year, it's still they're much cheaper technologies and better technologies to go back and improve and benefit more, and have a balance from spending to replace, but also gaining from the technology which is there. But again, storage, as I mentioned in the beginning, is the key factor that Jinko Solar, Jinko ESS is developing, implementing, and already having results globally, but also in Europe too. You represent a very big manufacturer of solar panels, and I was wondering if besides selling technology on the European market, including Romania, are there any plans in investing in other things? I don't know. Yeah, actually Jinko, of course, if there's going to be the turn to Europe with factories across Europe, which of course is in the discussion many years, if this becomes mandatory, Jinko will be, of course, one of the players, but currently there's no such plan. But Jinko invests a lot in after-sales, and after-sales for PV for photovoltaics is very well mature now. We have big teams that we handle all the issues very efficiently, but energy storage needs local teams, local technical centers, service centers. So Jinko will be having service centers in Europe, local teams that will handle directly the energy storage projects and products. So this is the key to continue to have a sustainable presence in Europe, the after-sales service. Okay, thank you very much. You have a presentation. Sorry for the mistake. Okay, thank you. Thank you very much. Yeah, good afternoon. Also from my side, my name is Viadi. I'm happy to be here. Thanks for the opportunity to speak. I'm representing here a company called Greco Specialty. We are an international risk specialist and insurance broker. But I'm not going to speak about insurance this time, so don't worry. But I do want to address a interesting topic that has been mentioned specifically by Alexandra today and also by the other participants earlier this morning. We've all heard a lot about the financing, the development. You know, it's a very optimistic, but I think what I was missing today was discussion about the risks. So very briefly, that's me. So basically, I'm the managing director of the company, headquartered in Vienna and present in all of the regions here, including Romania, of course. So I want to address basically the risk and return dilemma here. Renewable energy projects require very high upfront investment, depending on the size, of course, but and their risk profile is quite different from other projects. Therefore, you know, cost of capital comes into play, where the investors obviously seek higher return on the capital than the associated or the expected risks. So it is crucial also to understand that, you know, return on investment on the one financing party is an income, and for other it's a cost. So it is very important, therefore, to create certainty and reduce volatility of the projects, and that makes them more bankable, obviously. Then a discussion with the financing party becomes a lot easier. Clearly, you know, risk management can go a very long way, and including insurance, but this is also not a silver bullet here. We generally differentiate between different risk categories, starting from strategic risks, business risks, which basically needs to be assessed in the beginning, to the construction risk, because those projects need to be created, installed. There is a certain risks involved in there, and obviously the operational risks.
that includes lots of different factors, including technology, including natural catastrophes, adverse weather, all kinds of components, etc. So then we go into the legal risks. A lot has been said today about the legal requirements and the legal regime. Still, I think the renewable energy sector has developed much faster than the legislation, so it's kind of there is a certain lag there that carries ambiguities, that carries certain risks that can be partially mitigated, market risks. Okay, market price, demand for electricity, and then we go the counterparty risks. How the technology, equipment is procured. What are the relationships between the counterparties and the regulatory risks. But how normally, this risk can be handled. Our goal is obviously to help the companies to reduce those risks. And generally, there is a process that we follow. The first, we analyze and look at them, understand, can some of the risks be avoided altogether? For example, by moving a project into a different location, we can avoid certain risks, etc. If it cannot be avoided, can we minimize it? Can we make it smaller? Can we make it more severe? And then obviously there is a mitigation part involved. That means make them more predictable, calculatable. So this risk can be financed through various mechanisms, not only through banks, also through insurance, obviously, which is an alternative form of risk capital that is significantly cheaper than the traditional financing through borrowing. Then certain risk transfer. Some of the risks should be and can be transferred to third parties. And lastly, the remaining portion. I think this is a critical point here between transfer and retention, and also how big is the balance sheet? How much risk can a project or a company that develops these projects ultimately retain? And usually when we talk about how much does the risk cost, how can I include this in my calculations or in the project calculations? Usually we always come up to the two main components. This is, how much does the insurance cost? And, how much should I retain? But the question is, there are several other components that define the risk price, and you'd be surprised, actually, cost of insurance is probably going to be the smallest part in that. So therefore, sort of saving money on those areas might not be very effective. Ultimately, just very briefly here, you see a graph. It's a relationship of cost of risks occurring or realizing, which means your claims or your losses that the project may suffer from whatever the cause is, and also the cost to control these losses or rectify them, to remedy. So if there is no insurance in place, that you need to go back to the shareholders or the financiers, ask for more money, which will again cost to rectify them. So I think the key point here is to find the optimum level, optimum relationship between the ability to keep the risk on your balance sheet and between transferring it to third parties. And this, I think I'll give you a very quick case study here, just 2 more minutes on the practical example. So if you're looking at a large engineering company involved in all types of projects, engineering projects worldwide, I think 56 countries, they came to us and said, yeah, we have a problem because we have a lot of losses and we cannot reduce the amount of losses by engineering. So we send all our engineers, but the losses keep happening. And as a result, our insurance costs go up. We pay now millions and millions in insurance costs. So what can we do?
So what we did is we collected the data on the losses that they had. We modeled those losses using, statistical models, actuarial models. And that became clear, sort of looking into the future. If they keep going like this, what should they expect in terms of losses? And the next question was how to finance them. How much should they retain? So on this table, you see we found this optimum level here. In this case, let's say if you take a deductible of 150,000 euros, your total cost of risk will be the lowest. And this is not just somebody telling them or the intuitive decision. This is based on data. This is based on statistical models. But also, what does it mean for the company? So we took then two scenarios with the proposed retention level of 150,000 euros and let's say no insurance at all. There is an expected loss, which you should expect, which you should budget and keep it in your budget to finance it. And there is a sort of a long tail of unexpected losses. And I think these are the critical ones. So you see here scenario 1, scenario 2, and simulated on a balance sheet how those change. Then the client told us, all right, I have a certain key risk indicators. If you're a listed company, for example, or, it's defined. And how would they affect my key risk indicators, my performance? And this is basically modeled according to the ability to retain risk. And this is not a one-off exercise. This is a development that should regularly be checked and to increase the resilience. Because there are a lot of uncertainties in our world. Nobody have expected things to happen the way they happened. But, this is and we're also constantly in the transformation process. there are emerging risks that they're very hard to calculate and estimate. So I think being resilient is the key here. So that's, I think, the point that I wanted to raise here is risk awareness. Thank you very much for your presentation. From a scale 1 to 10, if you look at the project here in Romania, how risky are this project? It's hard to say. It really depends on many factors. They're not more or less riskier than anywhere else. I think it all comes down to the perception of the risk, how the project owners, financiers, shareholders perceive the risk. You've seen it. It never happened to us. We haven't had any losses in the past 10 years. Why should they happen now? Etc. So I think we have more. The risk is I think, with us humans and our perception of the risk. You insurance the risk for what? For projects, for the evolution of the prices, for what? What kind of the risk? Yeah, okay, so we have, there are limits of insurability. So certainly, for example, market price fluctuations. This is something that insurance cannot cover, but for this there are different mechanisms, right? Because in order to make it insurable, we need certain components in here. So they should not be correlated. And one player should not be able to influence the price. So if you have a big player, if it affects the entire market, right? So the price fluctuations. But anything that is random, for example, this can be the full cycle from planning, where you have all the risk, legal uncertainties, counterparties, to construction, erection, installation, operational part, down to very specialized coverages like lack of sun, lack of wind speed, which is, by the way, according to the forecast, that speeds are very volatile. So if you have a relatively small wind farm, you will feel it. So our argument is, if you have a certain financing mechanism in space that takes out the volatility
caused by wind resource or lack of it, and you bring the solution to the bank, there's a completely different discussion with them, right? So, because it makes it very, very predictable. The revenues will be very predictable over a longer period of time. So yeah, down to manufacturing warranties, panel degradation, etc. So that. Okay, thank you. Răzvan, welcome. Bună ziua tuturor. Cum vezi piața în acest moment? Cred că toată ziua s-a spus că acum este momentul, nu? E piața cea mai efervescentă, chiar mai bună decât anul trecut. Proiectele semnate anul trecut se întâmplă anul acesta. Regenerabile fotovoltaice din ce în ce mai mari, da? Și noi facem proiecte din ce în ce mai mari. Bateriile, da? Partea de stocare intră foarte mult în piață. Deci da, din punctul ăsta de vedere, așa cum spunea toată lumea, anul acesta ar trebui să fie un vârf și poate și următorii 2 ani. Acum depinde cum va evolua, mă rog, și geopolitic și cu partea de cum va face Europa, apropo de vis-a-vis alte țări mai mari sau America și așa mai departe, dar, știu, dacă strânge rândurile mai mult, dar e clar că după acești, nu știu, 1-2 ani, trebuie să ne uităm la altceva. Că apropo de întrebarea către fiecare dintre companii românești de la masă. Ce facem mai departe? Și partea asta, iar e clar că după ce vin fotovoltaicele și se vor termina, bateriile completează, pentru că e pur și simplu sistemul energetic național are nevoie de așa ceva. Nu e doar o deselniță de a face un peak shaving. Ajută foarte mult asta, dar de fapt, pentru întreg sistemul național, introducerea unor sisteme de stocare va putea echilibra mult mai bine, în total, să zic, rețeaua. Și asta înseamnă investiții nu numai în zona de producție de energie, ci cea în transport. Deci în continuare Transadrica trebuie să închidă părți din sistem. Deci cumva business-ul va continua și noi, cel puțin ca și companie Nevo, nu suntem focusați neapărat pe regenerabile. Este un vârf, dar noi ne uităm și la partea de transport, la partea de stații de electrice care vor continua și așa mai departe. Și nu numai asta. În curând vor apărea, cred că deja se spune, dar cred că s-a atins și tangențial la panelul anterior, partea de legislație. În afară de partea de producere a parcului, da? Și construiești ceva, îl dai mai departe. El va trebui operat. Fotovoltaicul e destul de simplu de operat, da? El, când e soare, îl bagi în sistem. Bateriile sunt mult mai complicate. E un fel de revers al medaliei, pentru că un parc are nevoie de, nu știu, să zicem, partea de echipamente câteva luni, dar după aia stația încă 1 an, poate, să fie construit. Bateriile în 2 luni vin. Avem producători. Și aici noi ca Enevo încurajăm inclusiv producătorii locale. Există o fabrică, care se știa, de aproape 2 gigawatts. Da? Și noi totdeauna combinăm, când ofertăm și românesc și chinezesc sau așa mai departe. Bateriile au nevoie de un sistem de conectare și de control, da? Cum anume poți să compensezi partea de, dacă este behind the meter, dacă este doar în cadrul parcului, ce trebuie să faci astfel încât să dai aceeași energie de un alt sistem, sau când faci partea de trading, cum anume și când trebuie să intre. Deci este clar că va fi o piață din ce în ce mai mare pentru partea asta de servicii. Da? Și când vorbesc de servicii, odată, și noi, apropo de asta, ne dezvoltăm, așa cum spuneam, că regenerabile nu sunt neapărat the main thing. E acum, bineînțeles, suntem la masă, sunt proiectele frumoase, dar de fapt o să meargă și partea de O&M, ce am mai spus, da? Deci partea de mentenanță, partea de control, de gestiune, noi oferim și dispecerizare, va fi toată partea de trading, care o să fie în ce în ce mai interesantă, până acum nu era, dar acum cu bateriile o să fie în ce în ce mai interesant. Și, cum spuneam, apropo de partea de legislativ, s-a spus puțin, doamna avocat, acest NIS 2. Asta o să fie the new big thing, pe care lumea încă nu-l vede. Nu știu de ce, sau mă rog, nu știu de ce, poate nu e promovat. NIS 2. NIS 2, exact. La ce se referă? Poate să spun acum. E vorba de implementarea unei directive europene pentru securitate cibernetică. Până acum, partea de securitate era mai mult zona de virus, de antivirus. Acum vorbim despre echipamentele sau despre companiile care lucrează, în cazul de față, în sistem energetic. Sunt mai multe sisteme. Acolo e vorba de sistemele critice. Apă, da, ce asigură, să zic așa, viața. Da? Dar acum vorbim de energie și ele, iar asta cu obligativitatea, lumea de aceea nu prea vorbește. Că încă nu e foarte clar, nu s-a finalizat zona de norme de implementare în România. Dar
e deja votat. De la 1 ianuarie este în vigoare, doar cum anume se vor aplica verificările și amenziile. Și când spun de amenzi, aici e ceva foarte serios. Pentru companiile critice din energie, da? Amenziile pot ajunge până la 10 milioane de euro și 2% din cifra de afaceri. Doar dacă, și acum să spun despre ce e vorba, că nu pui niște sisteme care îți vor controla accesul la echipamente, astfel încât să nu fie influențe din afara sistemului. Și anume, dacă în zona de IT se pun antivirus, în zona de OT trebuie să faci altceva. Trebuie să faci un audit pe echipamente și apoi încet, încet să poți să verifici fiecare intrare. Și aici vorbim de, hai să spunem așa, ca să înțeleg, întrerupătură de la, nu știu, de la nuclear electrică, da? de la un grup, bineînțeles, extrapolând și făcând o exagerare, dar totuși, dacă cineva ar putea să controleze acolo o declanșare. Despre asta vorbim aici, e vorba de infrastructura critică. Mă rog, în anumite zone există, cum e nuclear electrică, dar acum vorbim de toți producătorii de energie electrică și poate și transport, care vor influența, pentru că din ce în ce mai multe parcuri vor intra în sistem, din ce în ce mai multe baterii. Noi, ca și Renewo, având asta în partea de inginerie pe care am construit-o, avem un produs care asta face. Verifică, într-adevăr, dacă există o intervenție în sistem. Și ce e important aici este că am observat, am făcut o probă, poți să intri de pe un parc fotovoltaic, de pe un invertor, dacă știi cum să faci, poți să ajungi să te conectezi la sistemul național și să poți să dai un trigger undeva într-o hidrocentrală. Bineînțeles că este un risc ipotetic, dar asta presupune directiva. Ca toate companiile să aibă un sistem de verificare de asigurare a securității cibernetice. Și asta este iar o chestie foarte de viitor și care va fi obligatorie pentru toți cei care sunt la masa regenerabilor. Răzvan, tu în acest moment, care-i, nu știu, provocările pentru acest an, pentru Renewo? Pe ce te vei concentra? Pentru piața, atenție, Renewo nu e doar România, deci o să vorbesc de România întâi, pentru că în România trebuie să putem să ducem atâtea proiecte pe care avem, pentru că sunt foarte multe în piață în general, sunt ce în ce mai mari, există și partea de finanțare care trebuie dusă, deci toată asta, extinderea unei companii, apropo, o paranteză, noi, cred că primul articol de Renewo a fost tot în ziarul financiar și după 11 ani am crescut de aproape 100 de ori. Asta înseamnă că și expunerea pe bănci, tot așa, va trebui să fie în ce în ce mai mare. Deci aveam aici partea de expansiune rapidă, să ducem proiectele la sfârșit și oamenii. Deci partea de proiectare, partea de inclusiv construcții, montaj, toate astea, și cred că nu numai la noi, că s-a mai spus și anterior, există o nevoie de oameni și de personal în ce în ce mai mare. Dacă vorbim pentru partea de internațional, echilibrul acesta între a putea să ducem proiectele din țară, cât și anume să facem și alte proiecte, cum am început, da, mă rog, Bulgaria, Cehia, ne ducem și în Germania, Elveția, toată partea asta, să putem să direcționăm odată efortul maxim în România, ca să putem să terminăm sutele de megavoți de acum, dar în același timp să creăm și premizele unei extinderi cât mai mult internaționale. Pentru că după ce acest val din România se va termina, România e o țară mică. Dacă vorbim de Germania, este o țară mult mai mare și alte țări. Da, poate competiția va fi mai puternică, dar pentru noi e clar, dacă anul acesta construim serios partea baza în România, este și construcția pentru internațional cât mai mult. Anul ăsta la cât ai ajuns sau care e ținta pentru Renewo? În megawatt sau la... Ca business, și megawatt și ca business. Păi vrem să depășim 100 de milioane de euro, asta este clar, și adunați, construiți, dar nu neapărat puși în funcțiune, vrem să ajungem până la 1 gigawatt de când am început noi, ca zic așa, toate parcurile, pentru că noi am început de cel puțin 2 ani, au fost și parcuri mai mici, să ajungem la 1 gigawatt. Da. Și iar, în afară de asta, ca și țintă, noi mai avem o companie în Arabia Saudită. Și aici, iar, apropo de boom-ul ăsta pe regenerabile, există potențial în afara Europei mult mai mare, și aici vorbim de companii românești care ar putea să intre, să iasă în afara țării, în zona de oil and gas mult mai mare decât în toată Europa. Da? Deci noi în Arabia Saudită e un potențial de miliarde doar acolo. Și acolo ne-am întâlnit, apropo, cu Ginco și ei au niște dimensiuni fantastice de proiecte. Un proiect la ei de solare este minim 1 gigawatt, într-adevăr. Da? Deci trebuie să ne gândim tot timpul că în afara Europei există și proiecte și mai mari. Da? Și exportul e important, totuși, da? Pentru România să creștem ca țară. Roxana? Mi se pare foarte bună concluzia cu viața în afara României. Vă rog frumos, într-un minut fiecare, chiar foarte bună treaba asta.
Titlul panelului era într-adevăr Gearing Up for a Record Year, dar cred că e foarte sănătoasă ideea de a ne uita peste ceea ce deja considerăm piețe mature. Ca să plecăm cu o concluzie, deci avem piața internațională la care trebuie să fim foarte atenți pentru că acolo sunt proiecte foarte mari. Mai departe, local, dezvoltăm componente, ce mai dezvoltăm și aici? Pot să spun? Pot spune? Da? Da. Pot spune chiar în premieră, referitor la piața internațională, că Monson în momentul de față dezvoltă un fond de 1 gigawatt-oră de baterii de stocare în Suedia, Finlanda, Germania, Croația, Italia și România. Și echipamente de la Prime? Cu echipamente românești, pentru că referitor la partea de NIS, securitate cibernetică, gândește-te și gândiți-vă că Battery Management System-ul este accesat de producător în permanență și la un moment dat, dacă avem 2-3 giga de baterii, când cineva vrea să apese un buton, poate să oprească acele baterii. Și asta e unul din exemple. Așa că, prin tehnologia pe care noi o avem și am lansat-o anul trecut, 97% componente europene, asigurăm respectarea acestei directive și există și viață în afara României și proiecte în afara României. Anul acesta ne propunem să finalizăm proiectele din România, să implementăm cât mai multe soluții de stocare în România și fabrica de componente plus fondul de 1 gigawatt-oră pe care deja am început să îl aplicăm în fiecare din aceste țări. Super! 1 minut, vă rog, fiecare, dacă mai are ceva de adăugat la întrebarea Care aceasta. sunt cuvintele de ordine sau de închidere a conferinței pe panelul nostru? Da, internaționalizarea serviciilor este ceva ce și noi ne uităm la asta. Am început să lucrăm începând de anul ăsta, aș spune cross-border, în sensul de a urmări și standardiza documentații pentru proiecte, în special pentru proiecte de regenerabile, partea de finanțări, dar și contracte EPC, deci și noi ne uităm către exterior, nu doar către interior, dar așa cum am spus de la început, nouă ni se pare că România nu este chiar atât de mică și va suscita niște ani buni de acum interesul investitorilor și va da de lucru multora. Super! Merge! Merge? Merge. Perfect. Ceea ce privește extinderea internațională, noi deja am făcut-o. Suntem prezenți în 23 de țări cu 15 birouri regionale. Acum ne uităm la partea aceasta de cyber security, cum s-a discutat, și prin IMS-ul nostru putem asigura această componentă de securitate, tot pentru baterii cât și fotovoltaice, de fapt pentru tot ce se poate conecta într-un astfel de sistem. Noi vedem oricum piața aceasta a dezvoltării de energie în două componente, o componentă UE, o componentă non-UE, pentru că piețele sunt total diferite și investițiile se fac în mod diferit și dezvoltarea se face în mod diferit și acoperim piețe emergente precum emergente ceea ce privește regenerabil, cum sunt Kazakhstan sau Uzbekistan sau Mongolia, și acoperim și piețe din Europa precum Polonia, România și mai departe. Capacități diferite, gândiri diferite, dar există cu siguranță interes și pe anii care vor urma. Mulțumesc. Ciprian, foarte scurt, te rog, 30 de secunde. Dacă 2025 poate... Merge oare? Merge? Nu se aude. Dacă 2025 poate fi un an, este un an record, eu cred că poate fi. Eu revin aici în țară pentru că foarte mult timp de când ne-am reînceput activitatea în țară, am alergat foarte, foarte mult și ne uitam numai înainte, dar cred că e cazul să stăm să ne oprim un pic, să vedem că am parcurs un drum foarte, foarte lung și pentru a merge mai departe și a ține pedala asta de accelerație apăsată, e nevoie de un cadru legislativ stabil și o fiscalitate predictibilă. Doar așa investitorii și jucătorii din piață nu trebuie să-și reconfigureze, arhitectura costurilor sau strategia de business.
Mulțumesc, Alexandra. Noi fiind o bancă nemțească, mă gândesc că avem acest element de extraneitate și cu siguranță practica și experiența colegilor care vin din Germania de la Centrul de Energie Regenerabilă va fi un plus pentru noi pe piață. Mă gândesc acum la concepte care au fost discutate precum zona de market maker, la zona de comunități energetice. Am finanțat în Bulgaria, colegii din Procredit Bulgaria au finanțat astfel de proiecte în Grecia și în Bulgaria și atunci cu siguranță... Noi nu avem încă, sau nu știu eu de vreun proiect de comunitate energetică, dar... Nu avem în România. Da. Asta ziceam pentru încă un exemplu că ne mișcăm puțin mai încet față de regiune. Urmează piața și înțeleg că și legislația urmează să permită aceste comunități energetice și cu siguranță băncile se vor alătura, da? Vor veni cu zona de finanțare. Ceea ce spun este că prin experiența colegilor de la nivel de grup, dar și a colegilor din Bulgaria care au finanțat astfel de proiecte, atunci cu siguranță aceste cunoștințe, da, ne vor ajuta și pe noi în România. Perfect, mulțumesc. So from our side, as the international company working with all these countries and of course Romania, the important is to share that we have Romania as a very important location, and we have a big team. We support Romania. As I mentioned, that the technical people that are here to help the development of all these projects, and energy storage as well. So from our point is to be here, to be reliable, to provide the new generation of products and support any development that is currently and of the future in Romania. Thank you very much. Thank you. Yeah, just also a few words also from my side. We are, as a group, will be 100 years old, and we are committed very much to the region here and Romania. So what I can say is our goal is to help the growth, facilitate, make the companies in this sector more resilient to risk. And we would like to strengthen also our local teams and create here a very specialized team of people who can help the companies locally. And we would like to bring our international expertise also to the Romanian market when it comes to risk solutions here for the renewable energy sector. Pentru Renevo, cred că acesta e al doilea val de regenerabile pe care prindem, mult mai mare într-adevăr. Focusul nostru este să finalizăm marile proiecte pe care am luat în România anul acesta, să oferim de încolo partea de servicii integrate, deci nu numai să dăm un parc, dar în același timp să oferim absolut orice sistem informatic care să asigure funcționarea parcului, inclusiv partea de securitate cibernetică. Și, de ce nu, așa cum spuneam, creșterea pieței internaționale, care este totuși mult mai mare decât Europa. Da. Mulțumim foarte mult pentru acest panel care ne arată alți vectori de creștere. Cred că e foarte sănătoasă privirea asta în viitor. Vă mulțumesc tuturor pentru participare. Haideți să-i aplaudăm. Noi vă mulțumim pentru că sunteți aici, că ați fost. Răzvan, salut! We are going to use Zoom for our next interview. We are going to connect with Rafał Hajduk from its Chief Commercial Officer Air Power in Poland. Rafał, hi. Hi, sorry for the delay. We will try to keep it in 15 minutes because I understand that you have something urgent after. So we have seen Air Power becoming quite a regional champion in terms of developing renewables. Just to understand, how was it possible for you to have this growth in a relatively short period of time? Sure. First of all, good afternoon to everyone, and thank you for having me. And just want to make sure that you can not only see me but also hear me. Yes, we see you. Excellent. And we hear you. Excellent. Thank you.
So again, hello to everyone, and thank you for having me. I only regret that I could not be in person in Bucharest today. Unfortunately, I would much more prefer to be with you in the same room and to talk to the participants of the conference directly. Coming back to your question, Air Power was one of the first PV developers in Poland. We started more than 10 years ago. And very fast, we became the largest Polish PV developer. And from there, we went, further on the way of our business progress. So, from being purely a developer, we moved to also be an EPC contractor, and then we moved into becoming an IPP. So we develop and build our projects for ourselves. We keep them and operate them, and we are now we perceive ourselves not as a developer but as an independent power producer, as an IPP. And to give you maybe some numbers to show you, the size of our power today, we have 1.1 gigawatt of PV projects in either operation or construction close to be commissioned. So it's 1.1 gigawatt of either in operation or to become operational very soon. The total development pipeline is 29 gigawatts, and out of which we have 7.5 gigawatts with grid rights secured, over 2 gigawatts of projects which have been commercialized, i.e. they have secured long-term income from production via either commercial PPAs or support schemes such as CFDs, or for battery and storage capacity market. And we have close to 500 employees, and we are active in 6 European countries. So outside of Poland, we're active in Romania, Germany, Portugal, Spain, and Italy. And coming with your question, basically, having being very successful and building the scale in Poland, and moving from being a pure developer to be an IPP, we decided to use our experience in the European countries, and that's basically the basis for our international expansion. And I would add to it that it's also backed, first of all, by two very serious institutional equity investors, because 30% of our share capital is held by Free Seas Initiative Fund, which is managed by Amber Infrastructure and by EBRD. By the way, I think two institutions which are very much involved in Romanian renewables, and I would assume that their names are quite well known in Romania, which of course also is another advantage when it comes to investing in Romania. So, as I said, we have a lot of experience in developing, building, operating projects. Within our group, we have a specialized O&M, EPC and O&M company, which is now the largest company of this type in Poland, and is also expanding outside of Poland into other countries where also our power is operating. So this aggregated knowledge and experience and competencies over the more than last 10 years that allowed us to move into other countries with quite a lot of success, because we already have first operational projects outside of Poland, in Portugal, and something that probably we will also talk about a little bit later on during the conversation. We also in December last year, we also 5 our bids were successful in the first Romanian auction for PVC. Yeah, this will be a question. It's great to see such a company developing in our region. I think everybody from Romania would like to have an IPP of this dimension evolving. We don't see that yet in the market. You mentioned the CFDs, and Air Power was absolutely the undisputed winner of the first round of CFDs that Romania hosted.
How did you obtain this result, and what's the capacity of the project you are going to develop through these CFDs? And the third question, also related to the CFDs, if you are also interested in the second round announced for mid-year. Sure. So thank you for your kind words. We secured CFDs for in total 85 megawatts of projects in the PV basket. And as I said, we are successful with five bids. What allowed us to be successful? It's a combination of factors, but I guess they all come down to what I described before when answering the first question. Basically, a lot of experience, which allows us, what it gives us is basically we are developing good quality projects in Romania. We are able to keep the costs down, both on development and on the EPC, thanks to, as I said, our previous experience in both development, procurement of EPC, managing of the EPC. We already have also significant experience in Poland, but as I say Poland, because also in Portugal, in project in bank debt project financing, because all our projects we finance in project finance formula without recourse. We have specialized teams which deal with that, which also allows us to assume that the cost of financing that we will bear will be competitive. So all these factors combined, they allow us to assume low cost of projects, which can then be translated into competitive bids in the CFD auction with a success as you would have seen. And yes, we want to participate in the second round this year in 2025, but we are also pursuing commercial PPAs. So we would like to commercialize our projects through a combination of CFDs and also PPAs. We are involved in a number of discussions, and I hope that in near future we will be able to announce our first PPAs for Romania. But this is definitely a market that's still in early stage of development, and we would count very much on the PPAs market to develop in Romania much more, because that would allow us to commercialize our projects going beyond public support schemes. You've said that you are active on the Polish market, in Portugal, in Spain, in Romania. In this international experience, can you tell us if there's anything that Romania could do better in order to accelerate investment here in renewables? What helps development investments in any industry, but in renewables in particular, are the usual suspects, I would say. So, of course, availability of grid connection, efficient and transparent permitting processes, and speedy development processes. We don't really complain about the situation in Romania. This is why we are here. We have a very significant development pipeline, around 80 projects, more than 1.5 gigawatts of PV in development, around 1 gigawatt of battery and storage. So this is clearly a country that we count on. Of course, you could say that if you go more to the West in Europe, the development is easier, mainly because the history of industry is much longer. So, the procedures have been streamlined. There is much more transparency, much more experience. But, it's not always the case. For instance, in Italy, we found it not to be very easy, because what we lack there is stability of regulations. They change very often, and that affects also our development, the speed of our development. So I would say, what we would like to see
to improve in any country, including Romania, is transparency, transparency of permitting process and stability, first of all. So that, when we gain some experience, it's something that we can use in the next projects and not to face too frequently, because regulations, they always change and they must change, but our hope would be that they do not change too frequently. Concerning the PPAs, is it easy for you to secure commercial deals? With what kind of clients are you negotiating? In Romania or yes, in other in Romania, countries? because we have a problem with the quarantines of origin, and I was curious to see how you feel about this. But let's hope that this problem will go away soon when Romania joins AIB, and actually that would mean that, as far as I know, Poland will be the last EU country not belonging to AIB. So that's the interesting part. Although the case with Poland is a bit different, because even though we are not part of AIB, we can freely trade guarantees of origin. So yeah, I mean the problem with or limitations in trading of guarantees of origin are a certain obstacle. But I would say, what we now see as a bigger problem, I think, is the shallowness of the PPA market and demand for long-term PPAs. And I would put it on a number of reasons. One being, until a few years ago, it was not possible to enter in direct PPA with end users, between a generator, power generator, and end user. There are still, subsidies in place when it comes to price of electricity. So basically, I would say it's still a very nascent market, and I'm sure that it will change over time. When it comes to who are our off-takers, we are talking to both utilities or power trading companies and end users. In other countries, particularly in Poland, most of our PPAs we are actually made direct to the end users. So these are what we call corporate PPAs, and we are talking to similar type of potential buyers in Romania. Although, quite frankly, if our first PPA happens, I hope not in a very distant future in Romania, probably it will be with a trading company, not directly with the end user. And one last question that it's related to the energy transition and all the hurdles we are facing because of the price of energy, and on the other side, the problems the industry is facing. Do you think we will see a higher appetite from high energy intensive consumers to secure PPAs because they're missing from the market right now, although they are complaining? So if you can tell us what's your forecast, when will we see the green energy having a positive impact on the industry? I mean, with heavy energy-intensive clients, it is always more difficult because since the cost of electricity, of energy, is such a big portion of the overall cost, it is obvious and understandable that the price element is the main driver for the decision regarding purchase of electricity. And the concerns about decarbonization, they weigh less in their decision-making process. So what they really need is to have competitive price of electricity. The price of renewables, and that also in this I also include the price of battery and storage, keeps falling, especially the price of battery and storage, which means that the competitiveness of renewables will improve, also combined with flattening of the profile that
that renewables can supply by combining with batteries, which are becoming, as I said, cheaper and cheaper. So also the combined prices will become even more attractive for end users. But a lot also depends on the overall development of the energy market. Okay, so as we all know, we always live in a time of uncertainty, but now at this moment, I think we are at a time of even increased uncertainty. We don't know what will happen, especially in the context. We are talking about Europe, especially our part of Europe. We don't know what will happen in the context of ending the war in Ukraine. We don't know what the outcome will be and how that will affect energy markets, including whether there will be reintegration of Russian hydrocarbons into European energy market. If yes, to what extent? But I would say that even if such reintegration to some degree happens after the war in Ukraine, I think another aspect of renewables will become even more important, which is basically renewables provide security, energy security, by the fact that, first of all, they don't rely on imported fossil fuels. They, by definition, are distributed, so they fit better distributed energy systems, and therefore they improve resilience of distribution systems. They are easier to be replaced if energy infrastructure is attacked. I mean, when we talk about thermal power plants, coal or gas-fired, one hit can take away several hundred megawatts, which cannot be then restored within weeks, months. It will take several years. It is much easier in a system where penetration of renewables is much bigger. So I think there will be a number of factors that will lead, despite what we are hearing and some new skepticism about climate policies, I think that the future development of renewables will not be necessarily driven by climate policies, but by other considerations. Okay, thank you very much, Rafał, for joining us for this brief interview. Thank you very much. So 1 gigawatt in storage in Romania and 1.5 in PV. 5. Yes, maybe, that's an amazing portfolio. Thank you very more. Much. Yeah, maybe more. Thank you. Thank you. Thank you again. Mergem mai departe cu panelul în care discutăm despre partea de PPA-uri, CFD-uri și partea de îmbunătățiri legislative pe care le mai putem aduce în acest sector sau pe care putem să le creăm astfel încât să aducem nouă creștere. Prin Zoom sunt Lisbeth Sweeten, Secretary General din cadrul AIB, Natalia Lublic, Manager PPA and BESS Transactions Pexapark, Ruxandra Bologa, partener în NDKP, George Dragne, Head of Business Development VTB România, Oana Bârau, Head of Financing BCR, Cristian Leonte, CEO Valdevar Holding, Dan Prodan, CEO Vienna Energy și Filipe Diaz, Country Manager Greenvolt. Îi chem alături de mine pe cei care sunt în sală. I will go directly to AIB, to Lisbeth. Sorry for the delay, the delay. Just bear with us a little more. So AIB is
on our agenda, everybody talks about guarantees of origin. Can you update us on where's Romania right now, and which are really the benefits of joining this organization? Yes, hi, good afternoon. Can you hear me? Yes, we see you and hear you very, very good. And you see my presentation as well? I think we will see it right now. I am sharing my screen. Yes, so yes, we see it. Good afternoon. Okay, good afternoon, everybody, and thank you for this invitation to this very interesting conference. It's really an honor to join. Apologies for not joining in person. I just returned from our annual AIB strategy meeting. So my name is Lisbeth Switten, and as Secretary General of AIB, allow me to explain a bit about guarantees of origin and the role of Romania in the system, and how guarantees of origin could be implemented in Romania. First of all, I am aware that this is an audience that is probably well aware of the system of guarantees of origin, but allow me to give you a speed course. At the point of production of a unit of renewable energy, 1 megawatt hour of renewable electricity, you cannot track that megawatt hour over the grid. You cannot make sure that that megawatt hour is consumed at a certain point, because electrons physically can't be tracked. Nevertheless, since over 20 years, there is a system in place that is based on European legislation that allows for that specific megawatt hour to track the attributes, the renewable character over the system. And this is by decoupling the attributes from the physical flow. So basically, at the point of production of that megawatt hour of green electricity, in a database that is operated at national level, member state level, a guarantee of origin, a digital certificate is created representing the attributes of that specific unit of energy. And the digital certificate has really the specifics of that specific unit. What was the production device that created that unit of energy? It was, for instance, a wind park that is located at that location. The time of production is included of that energy unit. Who is the owner of the production device? What is the technology, etc., etc. So then next step in the chain is that a consumer wanting to really consume renewable electricity can only do so by having cancelled a quantity of those digital certificates according to the full consumption of his electricity. So in order to facilitate that, his supplier or the consumer himself will buy guarantees of origin on the registry and will then have those cancelled. And at that point, at the point of cancellation, of making void the guarantees of origin, there will be a claim possible that really this consumer has consumed green electricity. The whole system is backed within the European Renewables Directive, Article 19. And there's a flip side of the coin called the Electricity Disclosure System, which is laid down in the Internal Energy Market Directive, that states that every supplier that offers a green electricity product to a consumer should cancel guarantees of origin for the full content of that green electricity product. And on the invoices of that supplier, you will be able to trace exactly that indeed those GEOs have been cancelled, as well as what is the total energy mix of that supplier. Since 2018, the system is also laid down for gases, biomethane, hydrogen,
etc. This is laid down as well in Article 19, and the recast gas directive last year also introduced the disclosure system for gases, the same way it exists for electricity. Now, you could ask why the law isn't enough in this, because Article 19 of the Renewables Directive is implemented by all member states or is under implementation. And why is it possible, why is it needed to harmonize the system throughout Europe? Well, the intention has always been that these guarantees of origin can be traded internationally and can be used internationally to claim green consumption in a reliable way. In order to do so, you need a closed system. You need to make sure that there's no GEOs exiting the system unduly, and especially that there are no double claims, that 1 unit of green electricity or biomethane is only claimed once, that it is not claimed through another channel than through this guarantee of origin. Now, the European Commission has chosen that this system is not implemented by the Commission itself. So there is no central European registry. Instead, the member states have all implemented this through national registries. So we are confronted with all these member states implementing Article 19, setting up a system of guarantees of origin. And you can imagine that if you want to make this a functional system that works on a European level, you need some harmonization, and the picture on the slide shows why. So there are obviously differences between national legislations, between national markets. There are infrastructure differences, technology differences. For instance, it's an IT system, it's a digital certificate. Some may use Excel and others may do this in another format. So this is where AIB has been created. Over the past over 22 years, 39 members have joined forces and jointly harmonized the system of guarantees of origin. So basically, the member states, the countries within Europe, have joined forces in an international non-profit organization to draft a standard for this geo system. And this is all the countries that are implementing the Renewables Directive, so being the EU countries, the EFTA countries, Norway, Iceland, Switzerland, and also the contracting parties of the energy community. Now, this is a voluntary system, meaning that every country for itself can decide whether or not to join AIB. As you can see on the map, almost all European countries have joined AIB, especially from the EU. Currently, only Poland and Romania have not yet joined. Who are the members of AIB? We are a member organization. Basically, this is for every country the authority that has been appointed to administer this system of guarantees of origin. For Romania, this is ANRE. With the layout of the gas geo system, AIB has also standardized this system of gas geos. And currently we have 24 of our members who have already been assigned by their government to issuing gas geos. And currently, and the slide is a bit outdated, we have 9 full of such gas scheme members. So if you take a look at the system or the situation today, we have 39 members, all countries of Europe, because the scope is limited to Europe, who have joined AIB and who are implementing the standards that AIB operates in order to have international transfers of these geos. The members of AIB can be very different. Every country can choose who to appoint as issuing bodies. So we have transmission system operators, regulators, ministries, power exchanges, or like in Romania, ANRE, the regulator. The AIB system is built upon 3 pillars. There is the standard, the EECS rules, as we call it.
Stands for European Energy Certificate System. There is a second pillar, the hub, the AIB hub, and that is the IT platform that connects all registries. So this IT platform called the hub is basically a roundabout for trades of guarantees of origin in Europe. Through this hub, all European transfers pass, and it is also used for fraud checks and for statistical purposes. A third very important pillar is our quality assurance system. So basically, we have the standard, but we also check for every country, for every member, that they have implemented the standards in a decent way, in a fraud-resistant way, in a reliable way. So when you join AIB, you are audited as an issuing body, and then you are also assured that your system is reliable and that the system of all the other members is reliable as well. Until now, it has worked really well, and we are very happy that until now we never had system crashes or hacks, for instance. So we really have a system that is functional, because the standard is not only describing the procedures for guarantees of origin, but also the IT specifications. The size of the European market for electricity GOs is huge. Last year alone, we saw 1,000 terawatt hours of renewable electricity being certified with guarantees of origin. And of that 1,000 terawatt hours, only 56 terawatt hours was not used, expired, because a guarantee of origin only has a validity period of a year. So it is really impressive how many of these GOs are used. Now, current market price for 2025 vintage is 75 cents. So you can do the math what the value is of this European system of guarantees of origin that is operated and facilitated by AIB. What we observe is that there is indeed, and the figures prove it, there is a growing interest in guarantees of origin. These days, there are no PPAs anymore without guarantees of origin. If you close a PPA, if you have a development of a new production, there will always be the guarantees of origin in that contract. We also see that the obligation for energy source disclosure is not only existing for suppliers through the internal market directives, but also for consumers through the CSRD and the Green Claims Directive. We also observe that there are more and more volumes of energy certified. There is the possibility, for instance, that produced electricity is not awarded guarantees of origin, but such production can also be awarded guarantees of origin that are auctioned by the country. So the country just takes the guarantees of origin for themselves, sells them ahead, and uses the revenue to pay for the support system. What we also observe is that there are more and more stakeholders in this whole market of guarantees of origin, including a number of market platforms and auction services. Now, my final introductory slide. What can AIB do for Romania, and how can we get Romania to join? Well, I would say the momentum is here. The existing system will need adaptations anyway, like every country, to be in line with RED II and RED III directives. There are barriers to renewable PPAs that need to be removed. The associated GOs should be transferable to the PPA buyer according to the RED III. And support schemes will consider that GOs are issued to PPA buyers, for example. Now, it's very important that policy choices, and thus politics, are a national matter. AIB will never interfere with that, and we will also never really give advice on that. However, through the network of our members, countries obviously take inspiration from each other and talk to each other on how they can optimize their own legislation. AIB, however, assists with the system setup. How to set up a GO system that is as
cost efficient as possible, as reliable as possible. And in this respect, we assist all our members, and again, our members as well assist each other. Now, the process for Romania to join AIB consists of 3 clear steps. First, there is a possibility for André to join as an observer, which includes access to all the meetings, but no voting rights. Next very easy step is moving to AIB membership. A membership is open to all organizations, authorities that have been appointed by their government to administer the system of guarantees of origin. There are no further conditions. So today already, André could decide to join AIB as a member. The next step, however, is much more complex because that is what we call full scheme member, meaning that you set up a system in Romania that is fully in line with the standard, and this is audited. Only when this audit is completed and when it is reviewed and approved by all the other members, will there be the possibility for Romania to be a full scheme member, and that means that the guarantees of origin from Romania would be called X guarantees of origin, and that they can be transferred internationally over the AIB hub, and likewise that the imports of guarantees of origin are possible in Romania. So what the timeline is, I don't think that I'm in a position to talk about that. This is up to the local government of Romania. But in any case, within AIB, we have open discussions a long time ago. We are in talks with André, and from our part, we hope that there is really progress now towards full membership. We are happy to assist. There is the inspiration of all other member countries to draw upon, and I'm really looking forward to the process. Thank you very much, Lisbeth. This presentation was so clear that I don't really have many questions. But first of all, I would like to really understand where is Romania standing right now with ANRE, because we had an intervention from the president of the ANRE in the first part of the day, and he said that things are moving, but I'm not sure if this means that we will be part of the EIB this year, or we will see. How would you assess the progress made by Romania in becoming a full member of the AIB? Well, I have visited Romania, Bucharest, last October and talked to the ministry, talked to André and many other stakeholders. Since then, I know that the legislation has been changed. The emergency regulation on GOs has been changed or is being changed. And the intention is to join by January the 1st in 2027. Why will it take so long? Well, obviously, there are national considerations, but apart from that, it is also important that the audit process will happen. So we at AIB, we also need some time to assess the system, and where needed, the system may need adaptations. So the latest figures I received are aiming at full AIB membership on January 1st, 2027. But depending who I talk to, this can be different. From our perspective, in any case, we give full support. Yes, we have the same problem, the answer difference on who we talk to. But 2027, I think it's a very far away target, since you say there's no PPAs without guarantees of origin. I don't know, it's 2 years without any perspective of PPAs. Thank you very much for this intervention. Thank you for all the clarifications brought. We are going to talk with the next speaker online because of our delay. She's also in some time crisis.
Just to have an overview of the PPA market, can you tell us which are the volumes you saw last year, which are the perspective for this year? We do not hear you. We see you clearly, but... Do you see me now? Yeah, Do you hear me yeah. now? This is great. Thank you. Hello. Thank you for inviting Pexapark to this event. It's a pleasure to be here. And I also have a handful of slides to guide you through a couple of numbers that we put together on the European and on the Romanian PPA market. So just give me 1 second, I'll share my screen. All right. Do you see my screen now? Not yet, but I'm sure our... Okay. Maybe now? Yes, yes, we have it. Great. Okay. So first, I'd like to start off just with a few words about Pexapark, for those who are not familiar with our company. So Pexapark is an award-winning market data intelligence and advisory company. And on our platform, we provide PPA prices and energy storage offtake reference points as well, and market intelligence for 19 markets in Europe, including Romania. And we're also in the process of expanding to US markets. And on the advisory side, we support our clients in originating, structuring, and negotiating long-term PPAs. And we supported over 35 gigawatts of projects in PPAs across Europe, and over 1 gigawatt of BESS projects as well. And so what I brought to you here today is a couple of numbers from our European PPA tracker database. So we have a PPA tracker that tracks all the publicly announced long-term PPAs signed across Europe. And this we also publish, we show on our platform more details about this, and we also publish these numbers in our yearly market outlook, Pexapark Renewables market outlook. And so we do see that 2024 was a record year for the number of PPAs signed, and we do also see that in blue, the number of corporate PPAs remains dominant. Overall, the largest buyers in Europe remain still the tech companies, with Amazon leading the list, and also Google and Microsoft not far behind. One surprising thing about this is that actually about almost half of these 300 deals that we were recording that were publicly announced were by first-time buyers. So we see more and more also corporates entering the market, buying PPAs for the first time, which is very exciting as well, that the market is extending beyond the established players in the PPA market. And when we look at the volumes that those PPAs are covering, so we do see that there is a slight decline here compared to last year, around 11%. We see that around 15 gigawatts of PPAs were publicly announced in the last year. So this means that even though we see an increase in PPAs, we see that the average size of those is going slightly down. So this is also an interesting development. And then when we look at which countries are most active in the PPA market, we see that Spain remains on a clear first position. So by disclosed capacity under PPA, this is over 4.5 gigawatts of deals in Spain, very far ahead as well from the second and third place, which are Germany and France. And when we look at how many deals this represents, the difference is smaller. So we saw that in Spain, this was across 47 deals, and in Germany across 48 deals. So Germany is actually the biggest PPA market in Europe by PPA number, but Spain is the biggest by capacity under PPA in 2024. And very excitingly, I would say, Romania is with the first time in the top 10 of European PPA markets, coming in at number 9 in 2024, with 12 PPAs publicly announced
in the country. And that despite not being yet an AIB member and having all of these bottlenecks and issues around the market. So I think this is quite impressive and, showing that there is a large potential when this market really gets unlocked and some of the challenges get across. And so this, I think, is very exciting. So previously, I think in 2023, there were only 3 PPA announcements in Romania, and last year then 12. So that's a big jump. We see that other Southeast European and Eastern European markets are also in the top 10. Poland coming in on 8th position, and Greece as well, actually on 6th position. And we see that the corporate PPA activity in Romania, when we look at the sectors of companies active here, we see that what I mentioned previously, that the tech companies are the largest PPA buyers across Europe, that they're still absent from the Romanian market. We see that telecom and capital goods are quite dominant, and that the tech companies are not yet there. So we see that there's potential for those to come in, and I think that is also related to AIB membership and GOOs, because for them, that's also one of the key criteria for entering PPAs. And so those are just a few snapshots to give you an idea of where the PPA market is headed currently in Europe and in Romania. And what I think is exciting as well is that in 2025, we also already saw 3 announcements in Romania. So we only have, we've only passed 2 months of the year and already 3 announcements. So I think, it's good on track to stay to at least at a similar level as was last year. Okay, so although we won't have those guarantees of origin, probably, most certainly not this year, you still, according to your data, see movement on the local PPA market, and there is reason to hope that we will manage to have the same volumes of last year. I would agree, yes. I think that's fair to say. I think that there are a couple of things holding back the PPA market, but I think this is very, very promising to see the numbers that there are deals happening. And we do see that the deals that are happening are often with international corporates that have PPA experience from other markets, for example, that are replicating the same thing than in Romania. We don't see yet that many PPAs with local corporate off-takers. And I think that, some of the big bottlenecks we see are the fact that there are very high balancing costs, and also that there is regulatory uncertainty, as well as was mentioned previously by Rafael from Our Power, the fact that consumers are still seeing the consumer price cap of electricity prices, which was recently extended until July as well. So these are all conditions that are not ideal for the PPA market, because we see that buyers have the feeling or have the impression that there is not necessarily a need for them to hedge their power demand, but that in case that, prices would go crazy, that the government would step in to protect them. And so they're not as exposed to the free market, that they would really see the value of entering a PPA and fixing their prices in the long term. And so I think this is one of the things, and the other one is, of course, the AIB membership. But in general, I think one very positive development is also the CFD. So why I think the CFD is a very positive development for the Romanian PPA market, even though some may argue that it is in competition with PPAs, because projects can either go for a CFD or for a PPA. I think one very positive thing is that it provides actually transparency on PPA pricing. So in the sense that previously, when a project and the corporate would be discussing about PPA pricing, and then an offer would be sent, then the corporate would not know if they're getting a good deal or not, or what really the prices are that renewable energy developers are needing. Whereas now, through the CFD and the
the publishing of the results, we see that there is more transparency in pricing and what projects really need and what would be a fair price for a long-term renewable energy agreement. And this is also one of the things that is very at the heart of what Pexapark is doing and what we're also achieving with our price platform, which is transparency and also price indications, because this is something that the market needs to be able to feel comfortable with signing such large sum long-term agreements. And one last question. You had there structure of the companies that are willing to get into PPAs on the Romanian market. So Telecom was the biggest buyer of energy through PPAs. We don't see energy in the intensive industry there. Do you think we might have them joining this PPA dealing this year, next year? I think they will join. If it's going to be this year or next year, it's difficult to say. I think it plays together with what I was saying before. So in the sense that especially the energy intensive industry requires to know that it is a good deal for them. They require to have price transparency and to understand that if they are entering a long-term hedge through a PPA, that they're getting a good deal. So I think it still might require a bit more time to educate the market. They're probably not going to be the first movers on the PPA market, but rather, later on, because it's very risky for them to enter PPAs, as electricity costs are a large part of their consumption. And finally, as well, again, I think, the regulatory landscape is such that there is not a general understanding that hedging is necessarily as required on the long term. So I think that also might take some time to get this into the understanding of those corporates. Okay, thank you very much for the presentation and all the data you brought to the table. Revin către speakerii care sunt aici în panel, Ruxandra Bologa. Deci avem niște perspective diferite. Am avut-o pe Lisbeth de la AIB, care mi s-a părut foarte blunt mesajul no guarantees of origins, no PPAs. Pe de altă parte vedem că totuși piața mișcă. Nu știm dacă mișcă bine sau... Față de anii trecuți, cer scuze, sunt puțin răcită, mișcă față de anii trecuți. M-aș concentra puțin pe garanțiile de origine întâi și aș face legătura și cu ce a spus Lisbeth. Acum, noi avem reglementate de mult în legislație garanțiile de origine, încă din 2011. Sigur că nu suntem membrii AIB și așa mai departe, dar ele există în legislație. Cum există este problema. Dacă mă întrebați cum e reglementat, cum se face în fapt și cum se propune a fi reglementat. Niciunul dintre aceste trei aspecte nu e neapărat în regulă. Regulamentul din 2011 privind garanțiile de origine nici nu vorbește măcar despre comercializarea lor, vorbește despre un transfer al lor însă separat sau împreună cu electricitatea, deci o codiță de reglementare avem aici. Ordonanța care a fost dată în 2022 ca să implementeze Renewables Energy Directive 2 a făcut-o într-o manieră ușor discutabilă, cel puțin așa cum a fost pusă pe hârtie, pentru că a prevăzut că așa cum spune și directiva, că proiectele care au beneficiat de ajutor de stat nu vor mai primi garanții de origine. Asta a fost ideea. Ideea din spate e corectă și anume să se evite supracompensarea investitorilor, să nu primești de 2 ori ajutor, o dată ajutor de stat și a doua oară făcând bani și din garanțiile de origine. Cu toate acestea, trebuie analizat când și cum vii cu o reglementare, pentru că
dacă tu vii peste proiecte care au început deja, care poate au PPA-uri încheiate deja, acei vânzători au promis deja garanții de origine cumpărătorilor lor, poți crea probleme în piață, într-o piață care și așa este incipientă și este fragilă. Noi credem că atunci când au fost acordate ajutoarele de stat, cele care au fost acordate deja, și schema de certificate verzi, până la urmă e tot o schemă de ajutor de stat, a fost avut în vedere că vânzătorii, respectiv producătorii, respectiv de electricitate, vorbim de electricitate verde, nu electricitate, ca și cum ar fi din cărbune. Și atunci e corect să nu îi supracompensăm, dar nu este corect, pe de altă parte, nici să le luăm din valoarea economică a proiectelor lor. Adică gândiți-vă că ați încheiat un PPA, i-ați promis cumpărătorului și garanțiile de origine, pentru că ai un proiect de electricitate verde, și te trezești că, de fapt, nu îi le poți transfera. Acum, eu n-am văzut ca prevederea din 2022 să fi fost pusă în practică. Din raportările publice ale ANRE am văzut că se emit în continuare garanții de origine și proiectelor cu ajutor de stat. În ceea ce privește proiectul de implementare a lui RED 3 de data aceasta, cu privire la garanțiile de origine, el prevede că proiectele care au beneficiat de ajutor de stat, tot așa, nu vor putea beneficia de garanțiile de origine, acestea vor fi transferate statului și vor fi comercializate de stat. N-am fi primii care fac așa, nu asta este neapărat problema. De exemplu, în Franța, din câte am citit eu, este același model aplicabil, dar problema rămâne că există proiecte care au început deja, iar investitorii respectivi se pot trezi într-o situație cel puțin delicată. Există soluții, dar ele trebuie reglementate corect, adică trebuie, pe de o parte, ok, să nu-i supracompensezi și, din nou, trebuie văzut dacă a fost avut în vedere sau nu a fost avut în vedere când s-a dat ajutor de stat, că ei vor face bani din garanții de origine. Nu cred că a fost avut în vedere acest lucru, pentru că ele n-au valoare comercială acum, dar cu siguranță a fost avut în vedere faptul că vor comercializa electricitate verde. Și deci nu-i putem pune pe acești investitori în situația în care să comercializeze aceeași electricitate ca cei care o produc din cărbune, de exemplu. Adică trebuie găsit o variantă fair, echilibrată, să evităm supracompensarea, dar nici să nu-i descurajăm pe cei care investesc în proiecte de energie verde, luându-le garanțiile de origine. Cam așa stăm la nivel de legislație pe garanții de origine. Sper că proiectul este încă în consultare, mă rog, se mai pot face intervenții. După cum am auzit aici, sunt o sumedenie de organizații și instituții care ne pot sfătui să găsim o soluție echilibrată pentru toată lumea. Pe partea de PPA-uri, pot fi, în așteptarea garanțiilor de origine, pot fi făcute, reglementare sună ca un fel de a interveni în piață. Nu știu... Intervenim în piață, frecvent, nu e o problemă. Să creștem puțin apetitul pentru aceste... PPA-uri? Da. Acum, n-aș vrea să repet ce au spus, cred că nu i-am văzut pe toți, dar sunt sigură că toți avocații care au stat pe scaunul ăsta aici au spus claritate, predictibilitate, stabilitate. Nu sunt vorbe goale, nu sunt lipsite de sens. Atunci când statul intervine peste contracte în curs de derulare și fără o normă tranzitorie care, dacă intervine, măcar să vadă cum intervine, nu să lase la lumina instanțelor după aceea ani de litigi în care să vedem cum a afectat legea nouă contractul în curs, asta e una dintre probleme. Deci nu poți crește apetitul câtă vreme tu nu oferi investitorilor o oarecare stabilitate. Noi înțelegem că piața energiei e complicată, e volatilă, e supusă tuturor presiunilor politice, geopolitice și așa mai departe. Cu toate acestea, investițiile capital intensive și pe termen lung, cum sunt cele din energie, rămân supuse major acestui risc. Și câtă vreme noi vom veni și vom spune, ok, e adevărat că tu ai încheiat un contract de vânzare de electricitate, dar de acum încolo tu nu mai poți să dai electricitatea consumatorului pe care l-ai ales tu, clientului final, trebuie să o dai pe nu știu care piață organizată. Sau, câtă vreme vom face așa, nu se va crește apetitul. Deci, ca să răspund la întrebare, creșterea apetitului se poate face prin acordarea stabilității
relațiilor contractuale și stabilității investițiilor. Când reglementezi, să reglementezi pe cât posibil, așa e și constituțional, doar pentru viitor și să eviți pe cât posibil să intervii asupra situațiilor în curs. Avem multe exemple în legislație când, și în asta energiei mă refer, când se ia ca dată de referință pentru o măsură luată, oricare ar fi, uite, de exemplu, vechea noua contribuție la Fondul de Tranziție Energetică, care nu știu cum s-a votat astăzi, dar dacă s-a votat așa cum am văzut-o pe hârtie luni, stabilește o dată de referință din 2025, cred că 1 aprilie 2025. Asta înseamnă că îi vom taxa și pe cei care au pus în funcțiune proiecte de regenerabile acum o lună. Da? Adică asta nu va crea apetit. Apoi, mai sunt bariere juridice și administrative pentru încheierea de PPA-uri. Producătorii în continuare, ca să încheie un PPA, un corporate PPA, cum se numește el, cu clientul final, ori sunt racordați direct, ori clientul e racordat direct la ei, ori trebuie să-și ia licență de furnizare. Asta este o exagerare totuși, pentru că atunci când ai 1, 2, 3 clienți, nu ai nevoie de aceeași infrastructură și de același efort ca atunci când ai o bază de clienți largă. Nu ai nevoie de licență de furnizare, nu trebuie să-ți faci call center, nu poți reglementa contractual toate aspectele care țin de relația cu cumpărătorul tău. Și acesta este un lucru care ar trebui rezolvat. Ce spunea mai devreme Natalia, că CFD-urile nu sunt în competiție cu PPA-urile, nu sunt neapărat de aceeași părere. Sigur că e bine că avem în final schema CFD, dar va fi bătaie mare pe proiectele cu ajutor. Sigur, trebuie să vadă ce o să se întâmple cu garanțiile de origine, că dacă pe de o parte e ajutor de stat și pe cealaltă îți pierzi garanțiile de origine, s-ar putea să fie o problemă. Dar cred că va fi bătaie mare pe CFD-uri și asta va diminua cota PPA-urilor în piață, cred eu. Da, corect. Da. Pe partea de CFD-uri am avut deja prima licitație, la a doua, sau, mă rog, nu cred că mai putem să schimbăm ceva, dar ar merita lucruri... Tot timpul se poate schimba ceva, da. Am putea avea o schemă îmbunătățită. Ce am fost noi întrebați de clienți și chiar și de băncile finanțatoare a fost posibilitatea statului de a denunța unilateral contractele CFD. Asta este, cum să vă spun, este contrar naturii, e contrar esenței unui contract CFD care trebuie să ofere stabilitate pe termen lung. Ori dacă contrapartea ta îți spune eu pot oricând să ies din contractul acesta, e adevărat cu o despăgubire, în funcție de cum e calculată despăgubirea, este posibil ca promisiunea pe care ți-a făcut-o statul că te va sprijini pe un număr determinat de ani să fie mai mult sau mai puțin, spre mai mult, probabil, lipsită de conținut. Asta nu e neapărat ceva pozitiv. Să vedem și că proiectele care au câștigat la schema CFD vor fi și finalizate, și nu zic asta neapărat din vina celor care au depus oferte și au câștigat, ci din cauza barierelor practice pe care le avem încă în procesul de autorizare. Sunt convinsă că și despre asta toată lumea, toți avocații s-au plâns despre procesul îndelungat și foarte puțin prietenos cu investitorii de autorizare. Și avem câteva, nu avem timp acum să trecem prin ele, dar avem câteva locuri în legislație unde, de fapt, dacă vrei să faci corect juridic până la capăt, nu se poate. Deci, de exemplu, să tragi cabluri de-a lungul unui drum public. Este spre nu se poate. Dacă chiar vrei să fii corect, dacă întrebi un avocat așa cum e la litera legii și el îți spune cum e la litera legii, nu o să tragi cablul respectiv. Deci, mai bine nu întrebăm câteodată. Da, începusem să avem o părere că totul funcționează, dar e clar că mai sunt multe chestii de îmbunătățit. Totuși, ce am încercat să facem toată ziua a fost să mutăm puțin discuțiile în viitor, așa cum este piața, cât de cât funcționează. Vorbim de niște șantiere de mii de megawatts, se întâmplă lucruri.
cum facem să pregătim un pic terenul pentru alt gen de investiții care la fel a fost menționat azi, biogaz, biometan, stocare, știu eu, centre de date, nu-mi dau seama că pentru toate trebuie să ne gândim la ceva să le atragem, dar cred că pe biogaz și biometan poate ar merita. Ar merita, într-adevăr, și aici nu e neapărat elementul wow sau nu trebuie să mutăm munții din loc ca să facem să se întâmple lucrurile acestea. Pentru biometan, având în vedere compoziția lui chimică, care e identică cu gazul natural, de fapt, ce ar trebui să facem este să ne facem ordine în casă, în legislație și să facem niște norme secundare care să permită introducerea biometanului în rețele și comercializarea lui apoi. Deci pe biometan nu avem neapărat mare lucru de făcut, dar trebuie făcut. E legislație secundară care trebuie scrisă, trebuie aprobată și așa mai departe. Dar acolo, spre deosebire de hidrogen, unde, sigur, nu sunt eu cea mai calificată tehnic, la biogaz cred că avem și biometan avem o oportunitate mult mai mare să facem ceva decât în cazul hidrogenului, unde lucrurile sunt mult mai complicate și tehnic și comercial. În ceea ce privește hidrogenul, oricum noi am fost mai strict decât reglementarea europeană și asta nu e întotdeauna, este posibil juridic, dar nu este neapărat sustenabil tot timpul și țintele pe care noi ni le-am impus singuri probabil că nu vor putea fi atinse. Avem niște ținte mai mari de hidrogen în ponderea consumului combustibililor decât ce s-a stipulat la nivel european și probabil că acolo vor fi probleme în implementare. Deci ce avem de făcut? Avem de făcut, ca să concluzionez aici, avem de făcut legislație secundară în ceea ce privește biogazul, biometanul. La hidrogen suntem mult mai departe de atâta, măcar strategia, să ne o finalizăm și, mă rog, deși în strategie am văzut în urma consultărilor publice că statul a devenit mai realist și a renunțat, de exemplu, din câte am văzut, la ideea de a aduce hidrogenul în casele consumatorilor, pentru că pentru încălzire și răcire nu era neapărat cea mai bună idee, înțeleg eu tehnic vorbind și nu numai. Da. Trebuie să reglementăm, dar să reglementăm într-o manieră coerentă, completă și nu transferând costuri și cheltuieli de la unii participanți la piață către alți participanți la piață. Și aici mă refer, de exemplu, mă întorc de unde am pornit la garanțiile de origine, să nu facem cadou, așa cum scrie în reglementarea actuală, garanțiile de origine din proiectele care au avut ajutor de stat, să nu le facem, mă rog, cadou, între ghilimele, spun, furnizorilor, pentru că distorsionăm piața, iar în ceea ce privește propunerea cu garanțiile de origine, să avem grijă, cum am spus, de dezvoltatorii de proiecte regenerabile. Bun. Pe partea de dezvoltare de proiecte, vă rog, luați un microfon și cum vedeți piața? Adică mi se pare că se mișcă extraordinar anul acesta, nu? De mișcat s-a mișcat extraordinar mereu, cel puțin în vorbe. Anul ăsta se mișcă mai bine decât... la șantier, nu de vorbe. La șantier. E o industrie foarte dinamică, industria energiei și fierbinte, iar cea a energiei regenerabile mai aduce aspectul ăsta de volatilitate aici. Și noi ne aflăm exact în ultima parte, cea mai aproape de COD, unde presiunea este foarte mare pe doi factori, timp și costuri. Ce am făcut noi, Valdevar, până acum, ne apropiem și noi de un gigawatt, și noi ne apropiem de un gigawatt construit în parcuri fotovoltaice și în acest moment suntem cu peste 450 de megawatts în construcție în diverse faze de la proiectare, unele dintre ele fiind în momentul închiderii șantierului. Această creștere pe care am văzut-o în ultimii ani a fost o creștere organică
pe care am susținut-o prin acoperirea întregului lanț valoric. Deci am adăugat core business-ului pe care îl avem de construcție de parcuri fotovoltaice, am adăugat partea de proiectare, am adăugat partea de operare și mentenanță. Avem o divizie specială care se ocupă de SCADA și EMS, acum de partea de control, automatizare și control dinamic al parcurilor și integrăm continuu aceste servicii. Pentru că această creștere pe care o vedem, în acest moment este foarte important să fie tratată strategic și cu eficiență în primul rând în focus. Cu resursele pe care avem, diferențiatorul nostru principal fiind acela, că, cum am spus, acoperim întregul lanț valoric cu resurse proprii, am avut posibilitatea de a intra în realizarea de parcuri fotovoltaice pe apă. Realizăm de asemenea lucrări. La noi? Se întâmplă. Deci este în acest moment mai mult decât atât, pentru că este un potențial pe care vrem să-l valorificăm atât în țară cât și în afara țării. S-au vorbit de inițiative de creșterea... Hidro faceți parcul sau cu altcineva, cel plutitor? Parcurile se vor realiza, sunt în proiectare și nu sunt finalizate încă, dar suntem activi acolo. Pe lângă partea de EPC, în care suntem, unde ne-am dezvoltat dintr-un EPC, într-un integrator de soluții la cheie, deschidem prima fabrică de sisteme pentru parcuri plutitoare, pentru parcuri fotovoltaice pe apă, în București, în Ilfov, de fapt, în Tunari, pe o suprafață de 40.000 de metri pătrați, de unde vom asigura necesarul nu numai pentru cerințele țării noastre. România este de menționat, are un potențial enorm, e al doilea deținător de suprafață de luciu de apă din Europa, după Olanda. Și vreau să pomolesc de faptul că suntem, folosind resursele noastre din partea de realizare de parcuri fotovoltaice, unde acoperim inclusiv proiectare și realizare de stații și aici venim cu soluții despre în parcurile eoliene, partea de lucrări civile și în partea de realizare de stații și lucrările electrice necesare realizărilor. Iar din punct de vedere al subiectelor discutate de până acum, de nevoia de predictibilitate, de siguranță, cred că suntem partenerii potriviți care să răspundă la aceste provocări. Mi se pare foarte interesant direcționarea aceasta pe partea de parcuri plutitoare, inclusiv investiția într-o fabrică de sisteme, deci e clar că, dar mi se pare un pas înainte, clar. Ca și costuri de dezvoltare pentru partea aceasta de parcuri plutitoare sunt mai mari față de un produs onshore. Intrăm din nou în fel și fel de probleme de mediu, că aici am avut problema că punem panouri și nu mai avem pământ să punem grâu la ape, cum e? Avantajele sunt substanțial mai mari decât la parcurile tradiționale, la sol. Bineînțeles că este un element de novelty, de par exotice acum. Asia s-a mișcat ca și în celelalte domenii, s-a mișcat mult mai repede decât Europa și decât Statele Unite. Au undeva la 3 gigavați instalați în acest moment. Din punct de vedere al dezvoltării, nu sunt costuri mai mari. Costurile de realizare s-au diminuat sensibil, bineînțeles prin economii de scală, prin faptul că sunt proiecte din ce în ce mai multe. Noi venim în afară de faptul că vor fi realizate local, deci vom avea, contribuim activ la reindustrializare sau la industrializare, la a aduce capacitatea de producție în interiorul țării noastre.
Pe lângă acest aspect, costurile, CAPEX-ul în acest domeniu a scăzut odată cu celelalte componente, sunt aceleași componente, de fapt. Panouri fotovoltaice, costul a scăzut semnificativ în ultimii ani, invertoare, iar partea de racord este aceeași ca și la celelalte. Avantajele sunt de sinergie obținute prin faptul că se optimizează racordul, costurile de racordare sunt minime, ele având în mod normal pentru capacitățile legate de sisteme pentru hidrocentrale, în primul rând, da, baraje și blocuri de acumulare, dar și pentru alte facilități. Potențialul, cum am zis, este foarte, foarte mare și suntem aici să-l fi primul care se face în România. S-a mai făcut un parc foarte mic, deci a fost un parc foarte mic pilot, dar primul parc... Și acesta ce capacitate va avea? Ce faceți dumneavoastră? Sunt parcuri în dezvoltare de la 10 MW până la 300 de MW. Foarte interesant. Mulțumesc. George, te rog. Peștele se răcorește la umbră și aici mulțumesc pentru întrebare. La avantajele care se pot enumera aici se pot menționa evaporarea redusă, un factor important în lumina ultimelor schimbări climatice, o dezvoltare mai redusă a algelor, care prezintă o problemă pentru fauna, flora lacurilor respective. Iar, încă o dată, pentru piscicultură este, așa a pornit. Proiectele fotovoltaice au pornit în Asia în tandem cu piscicultura. Deci este benefic pentru pești. Scade temperatura apei, cum am zis, evaporare redusă. Singura problemă care se poate întâmpina, bineînțeles că am mai văzut aceste lucruri cu anumite organizații care se preocupă mai mult despre un peștișor auriu decât despre binele oamenilor și nevoia de o energie curată și ieftină. Dar, apropo de asta, prețul de cost este mai redus pentru acești gen de proiecte și inclusiv break-even-ul sau... Adică ai, conform datelor voastre, obții o energie mai bună decât dacă ar fi pe câmp, pe parcul pe câmp? Eficiența panourilor crește datorită temperaturii, în primul rând. Da? Până la o temperatură mai redusă, eficiența panourilor crește. Din punct de vedere al LCOE-ului este un pic mai ridicat decât cele la sol datorită scalei la care ele sunt realizate acum. Deci nu putem vorbi acum de un 1 la 1 atâta vreme cât în Europa s-au instalat 70 de gigavați de fotovoltaic la sol și poate anul trecut 100 de megavați pe apă. Deci potențialul este enorm, atinge o problemă foarte actuală a disponibilității terenului, pentru că dacă întrebam cine se poate pune în productivă pe apă, suprafețele de apă sunt nefolosite, da? Deci am înțeles că Hidroelectric are un proiect mare cu arabii de la Madar, dacă nu mă înșel. Da, aici sunt niște proiecte anunțate de Hidroelectrica, dar ca oriunde, ei vor trebui să le realizeze cu cineva. Noi suntem locali, avem experiența, avem echipamentele și nu văd de ce n-am putea face lucrurile astea în cadrul economiei românești. Să sperăm. George, tu ai și o prezentare, nu? Te rog. Ce-ți lipsește? Și telecomanda ar trebui să fie pe el la tine? Aici pornesc eu sau colegi? Ok, mersi frumos. Nu știu dacă telecomanda... E la mine. Da, mersi frumos. Ce te-ai gândit, Roxana, să-l
întreb și pe George de la VTV anul ăsta ce se întâmplă cu riscurile și am mai avut ce o soluții. prezentare pe riscuri. Da? Sinceră să fiu, nu știu, pe zona de energie verde nu prea mai văd care sunt riscurile. CFD-uri, PPA-uri, nu știu ce ar trebui să mai facem în plus. Nu mi se pare așa riscant. Provocarea pe care mi-ai dat-o tu este foarte tare, pentru că eu Să va vedem, trebui să sigură vorbesc că voi despre ați cum găsit. riscul poate să deblocheze proiectele, știi? Da. Da, m-am pregătit puțin și vreau să vă zic că de dimineață când mi-am dus copiii la școală, a fost ceață. Și băiatul cel mare m-a întrebat, zice, tati, de ce când ajungem acolo unde vedem acum ceață, nu o mai vedem? Și i-am răspuns, mă rog, în cum am putut unui copil de 7 ani. Dar citește pe Google, nu? ChatGPT, Google, whatever. Bun, mesajul este următorul. Haideți să ne apropiem puțin mai mult de subiectul ăsta al riscurilor, că s-a tot vorbit, și să vedem cum putem să folosim managementul de risc, astfel încât să deblocăm investițiile. Pentru că vorbim de PPA-uri, de CFD-uri și clar ele au rolul de a relaxa puțin riscul din punct de vedere al investitorilor. Dar, așa cum a punctat și Elizabeth, asta nu este totul. Și mai sunt câteva lucruri pe care noi, consultanții de risc, sau cu care noi, consultanții de risc, putem veni. Și eu am pregătit aici un material despre 5 moduri în care jucătorii din Renewable ar putea să folosească riscurile / soluțiile de risc, astfel încât să deblocheze proiectele de finanțare. Da, cred că actualul context geopolitic și socioeconomic aduce riscuri noi. Și e un clișeu chestia asta, dar o spun și eu, toate riscurile astea cred că vin totuși cu oportunități. Și cred că sunt două cuvinte cheie aici care ar putea să ne definească pe toți cei prezenți atunci când vorbim despre proiecte noi. Și acelea sunt vigilență la riscurile noi și proactivitate, ca să fructificăm oportunitățile pe care le avem. Bun. Acum, cred că nu avem neapărat o problemă de... Adică sunt bani în piață, însă și finanțările se pot obține din diverse surse, însă factori precum volatilitatea climei, provocările geopolitice de care spuneam sau noile tehnologii, alături de risk management, acestea cântăresc foarte greu atunci când un finanțator, un creditor analizează proiectele. Și finanțatorii creditori au devenit foarte selectivi și sunt foarte selectivi din aceste puncte de vedere, mai ales că sunt destul de multe proiecte în piață, deci au de unde să aleagă. Ceea ce încerc să spun este că prin risk management și prin un risk management robust, solid, sănătos, putem să deblocăm finanțări. Și o să vedem cum. În primul rând, și aș mai puncta tot așa ca să definesc puțin mai clar contextul în care ducem această discuție. Creditorii vor căuta întotdeauna randamente crescute pentru investițiile lor și riscuri cât mai mici. Vă asigur în același timp că pierderile majore sunt și vor fi în permanență o preocupare pentru investitori și pentru creditori. Și aici, practic, creez punctea pentru ceea ce vreau să spun mai departe. Pentru că atunci când vorbim de management de risc robust în cadrul unei companii, ar trebui în primul rând să ne punem 4 întrebări și le avem aici. În primul rând, ar trebui, atunci când încercăm să obținem finanțare și să deblocăm o finanțare, să facem dovada unui proiect rezistent și să facem în același timp dovada că avem o strategie de risc și de retenție a riscurilor. Aici o să dau din casă, sper să nu mă certe Dana că fac treaba asta.
Noi avem din ce în ce mai des solicitări pe zona de Lenders Insurance Advisory. Ce înseamnă asta? Înseamnă că ei, creditorii, finanțatorii, fondurile de investiții, vin către noi și spune, domnule consultant de risc, analizează în proiectul acesta și planul acesta sau planul acesta de afaceri sau inclusiv în caz de mergers and acquisitions se întâmplă astfel de solicitări și spunem dacă acest jucător, acest proiect este corect sau are tot ce îi trebuie din punct de vedere al risk assessment-ului sau al soluțiilor pe care le folosește atunci când transferă riscul pe piețele de asigurări sau lucruri de genul acesta. Asta ca să vă dați seama cât de important devine lucrul acesta pentru finanțator. A doua întrebare pe care ne putem pune împreună cu consultantul nostru sau către consultantul de risc se referă la partea de mitigare a riscurilor. Și aici, practic, întrebarea este, de îndată ce am identificat riscurile, avem capabilitățile să știm cât reținem în companie, ne-am făcut calculele și știm cât reținem și cât transferăm. A treia întrebare e legată de cultura noastră de risk management intern. Suntem, practic, cunoaștem, avem tot know-how necesar astfel încât să manageriem riscurile atât cele asigurabile cât și cele neasigurabile? Da sau nu? După care, abia după aceea, putem să ne gândim și la programe de asigurare, adică ceea ce transferăm în asigurări. Și din punctul acesta de vedere, cred că este deosebit de important să avem, din nou, know-how necesar și un partener puternic care să ne ajute să transferăm riscul în condiții optime de piață. Pentru că, până la urmă, ne interesează eficiența și din punct de vedere financiar. Bun. Și am ajuns în punctul în care vorbim despre soluții. Și o să dau mai departe la următorul slide. Cele 5 soluții promise de mine mai devreme sună cam așa. Ar trebui să utilizăm risk managementul în cadrul companiei ca o unealtă de deblocare a investițiilor și putem să facem treaba asta dacă folosim partea sau ce înseamnă risk management și asigurări în mod strategic. În primul și în primul rând ar trebui să construim un proiect rezilient la risc și răspunzând la toate cele 4 întrebări de mai devreme. Al doilea aspect este legat de atunci când vine vorba de riscul tehnologic, garanțiile, legat de garanții. Garanțiile prezintă adesea o primă linie de apărare împotriva riscurilor, pentru că înțelegerea activelor tehnologice și înțelegerea garanțiilor oferite de producători și unde se termină acestea și cum se va mitiga riscul ce ține de acele active după ce se finalizează perioada de garanție. Toate aceste lucruri integrate în strategia noastră de asigurare vor da din nou o bilă albă pentru noi, care am făcut treaba asta în discuțiile cu finanțator. Trecând mai departe, la punctul 3, aici aș vrea să punctez câteva aspecte legate de balanța pe care o putem crea atunci când vorbim despre programul de asigurare, balanța între piețele locale și cele internaționale. N-aș putea să fac o diferențiere sau să spun piețele internaționale sunt mai bune sau piața locală este mai bună atunci când vorbim despre asigurări. Ideal este să avem o balanță între cele două și să putem să fructificăm ceea ce piața locală ne oferă și dacă există produse de asigurare să mergem către acestea care sunt oferite local.
Dacă nu, putem să mergem și să apelăm la piața internațională de asigurări și reasigurări și să căutăm acolo soluții. De multe ori, soluțiile care vin din afară, mai ales pe anumite segmente de asigurări, sunt ceva mai evoluate și mai dezvoltate din punct de vedere al wording-urilor. La punctul 4 vreau să punctez această balanță între asigurări tradiționale și sau între această abordare tradițională și non-tradițională atunci când vorbim despre asigurări, că sunt unele asigurări cu care deja suntem obișnuiți cu toții. Dar în piață există soluții, dacă ne referim aici la cele de parametric insurance, de lack of wind, lack of sun, acestea vin cumva să completeze soluțiile tradiționale și iată le putem apela sau iată le putem obține atunci când se impune acest lucru, din nou cântărind destul de bine atunci când discutăm în contextul finanțării. Nu în ultimul rând, planurile de contingență. Aici, legat de treaba asta, creditorii cred că sunt mai predispuși să finanțeze proiectele care au un management al riscurilor bine pus la punct și un plan de rezervă foarte clar. Vă dau un singur exemplu. O poliță de contractors or risk cu o clauză adăugată de delay in startup s-ar putea să cântărească mai greu atunci când o prezentăm finanțatorului decât o poliță fără această clauză. Da? Această clauză ne acoperă practic riscuri de pierderi de profit în cazul în care faza operațională este întârziată. Bun, cam astea ar fi cele 5 soluții și cred că mai sunt și altele, dar aș vrea să mă limitez deocamdată la acestea. Aș profita un picuț, dat fiind și faptul că suntem prima dată la acest eveniment și vă mulțumesc tare mult că este un eveniment pe care îl urmărim de an de an și cu mult interes și ne bucurăm că putem veni și noi alături de acest public alături de piața de jucători din Renewables. Vreau doar să vă dau câteva cifre. Nu știu câți dintre, sau în special pentru cei dintre noastre care nu sunteți familiari cu VTV, cu ceea ce facem noi la VTV. VTV nu este nimeni altul decât brokerul Willis, probabil că sub această denumire noastră îl cunoașteți mai bine. Este o companie care în 2028 și peste doar 3 ani de zile va sărbători bicentenarul, deci împlinim 200 de ani și avem foarte multe soluții în zona aceasta. Adică în cadrul VTV există mai multe divizii, una dintre ele este cea de Natural Resources din care face parte și divizia de Renewable Energy. Împreună cu echipa de specialiști sau echipa de specialiști a VTV a subscris din punct de vedere, adică a subscris prime de asigurare undeva la 2 miliarde de euro anul trecut pe proiecte de renewables care însumează undeva la 310 gigawatts. Vreau să punctez lucrurile astea doar că să... Scuză-mă că te întrerup. Informațiile de background cred că le putem găsi și pe site-ul vostru. Da. Vezi că suntem într-un delay, încercăm să le dăm cuvântul și celorlalți speaker și mai avem încă un panel pe care chiar sperăm să putem să-l facem. Mulțumesc foarte mult pentru toate informațiile legate de asigurări. Oana, vreau să te întreb aici, știi, apropo, continui discuția cu Giuge. Voi ca și bancă, ce risc cereți? Ce asigurare de risc? Și aici număr asigurarea propusă sau când evaluați astfel de proiecte huge, la ce riscuri vă uitați și cu ce cereți să fie acoperite? Am înțeles, CFD-uri, PPA-uri, dar în acest caz al energiei? Dimensiunea proiectului. Nu sunt eu o specialistă în risk underwriting ca să pot să spun foarte exact,
Dar e clar că ne uităm și la posibile riscuri operaționale, așa cum spuneam, dacă există cum a spus George, da? întârzieri, dacă există varianta de a avea și anumit cost overrun, depășiri de buget. Depășirea proiectului, bugetului, da? Da. Sunt mai multe aspecte la care colegii mei din Risk Underwriting se uită. Nu există, să spun așa, o machetă sau o rețetă general valabilă pentru toate proiectele. Bun, voi acum care e focusul vostru la BCR? Focusul nostru este să ajutăm companiile din România să se dezvolte. Indiferent că vorbim de o dezvoltare prin energie regenerabilă, atât pentru partea de producție, cât și pentru zona de autoconsum, fie că vorbim de industrie, fie că vorbim de securitate alimentară. Nu pot să spun că sunt domenii decât cele clasii care nu sunt sprijinite de bănci, pe care noi să nu... Bun, în domeniul energiei, voi cum evaluați, să spunem așa, puțin acest sector? Unde vă așteptați să intervină, nu știu, fondurile europene sau programele europene și unde crezi tu că ar fi un interes din partea Uniunii Europene ca să subvenționeze sau să introducă programe în acest gen, astfel încât, să existe o revitalizare a industriei în această zonă, industria să fie mai competitivă, prețurile din Europa, da, să fie mult mai competitive, pentru ca să te poți bate cu China sau Statele Unite. O să spun acum de ce avem, adică ce este foarte clar, că tot discutam de cele peste 80 de miliarde de care România a dispus, avem PNRR-ul. Pe zona de renewables, în PNRR, apelurile s-au lansat, deci nu putem să discutăm decât de implementarea cu succes a proiectelor finanțate. Însă o sursă importantă de posibile finanțări în acest domeniu o reprezintă Fondul pentru Modernizare. Și acolo, inclusiv anul acesta, Ministerul Energiei a anunțat că ar trebui să relanseze apeluri pentru producția de energie, atât și pentru autoconsum, și pe partea de stocare. Ar trebui să fie lansată foarte rapid, tot de către Ministerul Energiei, și schema pentru eficiență energetică în industrie. Este o schemă de ajutor de stat dedicată marilor consumatori. Sunt cele 128 de firme care sunt înscrise în mecanismul EU ETS. Deci, aici lucrurile sunt clare. Anii următori, fie bugetul de stat, fie fondul pentru modernizare, dacă discutăm de finanțări majore. Uitându-ne la ce se întâmplă la nivel european, pornind din toamna acestui an, de la acel celebru raport Draghi, la începutul lunii februarie, Comisia Europeană a publicat acea busolă a competitivității, sau compas al competitivității, și acolo, dacă îmi permit să spun așa, putem să spunem că vorbim și de o schimbare de paradigmă sau cumva de comunicare la nivel european. Nu mai discutăm de sustenabilitate de verde ca scop major, ci de competitivitate, bineînțeles, partea de sustenabilitate, de energie verde vin în subsidiar, nu? Subsidiar, da. Dar focusul este pe competitivitate și în industrie. Adică să fii mai competitiv, ca să spunem așa, indiferent de sursa de energie, nu? Cred că nu vom trece chiar în extrema cealaltă, dar scopul trebuie să fie, în primul rând, să fim competitivi,
Bineînțeles, ideal ar fi să fie realizată această competitivitate și într-un mod sustenabil sau cu energie cât mai curată, dar securitatea energetică cred că este dezideratul și mai puțin să discutăm exclusiv de energie 100% verde. Din experiența ta, privind atragerea fondurilor europene și mai ales pe aceste programe puțin mai complexe, unde vom fi ongoing? Zilele acestea, cred că depinde într-adevăr și de modul în care Comisia va trata, dacă va permite anumite extindere, anumite perioade de grație pentru anumite tipuri de proiecte. Eu cred totuși că și pe PNRR vom reuși să ajungem la un peste 80% absorpție, iar pe ce înseamnă cadrul financiar multianual, deci fondurile europene clasice, foarte aproape de 100% și pe 2021-2027, așa cum... Overall a fi încă 100 de miliarde de euro, adică crezi că vom lua 100 de miliarde, nu știu, 90, 80? Da. Da? Da. Ești optimistă. Nu sunt, dar dacă ne uităm, uite, noi până acum avem 2 exerciții financiare europene încheiate. Pe primul exercițiu financiar am terminat cu o rată de absorpție de peste 90%, iar pe 2014-2020 sărim de 99%. Nu am în momentul de față niciun motiv să nu fiu optimistă că nu vom fi foarte aproape de 100% și la finalul lui 2029. Pe PNRR sunt într-adevăr niște rezerve, dar și acolo depinde de modul în care vom reuși să negociem modificarea acestuia. Bun. Spre exemplu, ce sectoare economice, din toată experiența ta, ce sectoare economice crezi că trebuie să fie stimulate, astfel încât, cel puțin la început, să reziste în piață? Mă uitam puțin, oțelul nu rezistă în piață, vin chinezii peste noi, nu? Sunt alte sectoare care sunt sectoare grele, da, care nu rezistă în piață. Către ce ar trebui să se ducă banii europeni? Cred că ar trebui un pic să ne gândim ce anume ne dorim, dacă vrem firme care să reziste în piață sau dacă vrem firme care să fie vectori pentru acele piețe. Eu aș vedea ca teme majore de sprijin, bineînțeles, securitatea energetică aici, fără îndoială. Adică infrastructura, nu? Mai degrabă decât... că în partea asta pare că toate proiectele sunt rentabile la costurile actuale de pe piață. Când spun securitate energetică, da, și partea de infrastructură, dar să putem și să producem suficient de mult, astfel încât să avem o poziție confortabilă, indiferent de nivelul de consum. Securitatea alimentară, la fel, și asta mi se pare una din temele pe care statul român ar trebui să se concentreze. Apoi partea de tehnologie, dar nu doar high-tech, și tehnologie medie, industria trebuie sprijinită să devină și competitivă, eficientă din punct de vedere energetic, astfel încât să putem să ne luptăm. Bun, deci ești optimistă, da? Că vor intra banii europeni, ar trebui, să contribuie la creșterea economică, nu știu, la dublarea PIB-ului în următorul deceniu, nu? Ok? Ai dat câteva idei privind sectoarele economice unde ar trebui să vină fondurile europene, nu? Ok? Nu prea înțeleg asta cu securitatea alimentară, că avem alimente cât cuprinde, nu? La cât importăm... Păi tocmai... Bun, de dezvoltare internă. Oana, mulțumesc frumos, mergem. Dan, mulțumesc pentru prezență. Hai să vedem.
Bună ziua! Bună ziua, mulțumesc pentru invitație, îmi face plăcere să fiu astăzi aici. Câteva cuvinte scurt, știu că timpul ne presează. Suntem o companie austriacă, practic aparținem municipalității orașului Viena. Suntem activi pe piața din România încă din 2008. Avem un portofoliu de microhidrocentrale, undeva la 31 de microhidrocentrale, un capital investit de 50 de milioane de euro. Aș începe cu o concluzie. Cred că piața energiei regenerabile din România s-a dezghețat, în ciuda tuturor semnalelor de alarmă trase de, eu știu, diverse organizații, diverse alte organizații profesionale. Avem un potențial, investim, suntem aici, ne dorim să continuăm și credem că România va deveni acel hub energetic de care se vorbea încă din 2008, de când suntem noi pe piață și dacă vă amintiți, dezideratul a rămas pentru o bună perioadă, însă din păcate... Lăsăm moștenire următoare. Exact. Însă din păcate, dacă ne uităm puțin pe balanța energetică, observăm că de foarte mulți ani România este un importator net de energie. Deci, atâta timp cât noi avem nevoie de capacități energetice care să fie în funcțiune, este clar că piața generează această nevoie și investitorii vor veni. Acum câteva cuvinte, pentru că pe lângă pălăria de producători și cea de furnizori, noi având o licență de furnizare încă din 2016, am experimentat în ultimii 2 ani și situația de a dezvolta proiecte de la zero. Deci, practic, în momentul de față avem un portofoliu de aproape 350 de megawatts, în diverse stadii de dezvoltare, vorbesc de 350 de megawatts de fotovoltaic, proiecte dezvoltate in-house, pentru că n-am reușit să găsim proiecte pe piață care să satisfacă criteriile noastre de tehnice și partea unui proces de due diligence, drept pentru care acum 2 ani și aproape și jumătate ne-am apucat și am dezvoltat. Ca și o concluzie din această ipostază vă pot spune că a trebuit să măturăm piața și să adunăm un portofoliu de aproape 700 de megawatts contracte, astfel încât să putem să rămânem cu 300-350 de megawatts proiecte fotovoltaice curate. Ce înseamnă că ai măturat piața? Practic, am făcut o evaluare, am toată procedura standard pe care face orice project developer. Am luat în superficie, contracte foarte multe de teren, am început dezvoltarea de la primul pas, respectiv studiu de soluție, astfel ajungând la concluzia că după cei 2 ani de dezvoltare de proiecte in-house, mai puțin de jumătate dintre ele sunt cele care au reușit să fie fără întăriri. Că de fapt asta e problema noastră și nu numai în România. Este o problemă pe care practic o avem la nivel european. Întărirea sistemului, rețele, nu? Exact. Infrastructura energetică, atât a României cât și la nivel european, nu a permis dezvoltarea acestui Green Deal. Drept pentru care ne-am lovit și ne lovim în continuare de o foarte mare, hai să spunem, barieră tehnică în relație cu distribuitorii locali, cu Transelectrica și așa mai departe. Deci, practic, ca și experiență de dezvoltare a proiectelor, din 2 ani de zile, aș putea spune că mai bine de jumătate, 1 an de zile a durat dezvoltarea proiectului până la ATR, până la avizul tehnic de racordare. Deci lucrurile acestea cam încă le simțim, însă credem în continuare în perspectiva pieței. Compania noastră fiind o companie de stat, are o prezență în 6 țări, iar România este una dintre cele mai mari piețe pe care le activăm. Din proiectele voastre, cât injectați acum în sistem? Suntem foarte puțini, undeva la 21 de megawatts. Și anul ăsta cât vei... Anul acesta vom lansa, chiar în următoarele 2 luni, primul proiect care astăzi ne-a fost avizat ca și întâmplare fericită, 50 de megawatts, proiect pe care îl vom scoate în licitație publică. Până la final de an avem 150 de megawatts în 3 proiecte pe care le vom organiza ca și licitație. Desigur, mergem pe partea de EPC, nu vrem să gestionăm noi proiectele pentru că, într-adevăr, este foarte dificil și este un business pe care nu-l stăpânim, iar un EPC, și sunt destul de mulți EPC cu experiență în piață, pot să ne ajute foarte mult pe partea aceasta. Ce aș mai menționa este faptul că
nu știu, suntem în latura pozitivă a dezvoltării, în sensul că tot ce am dezvoltat și tot ce vom construi vom face cu surse proprii, respectiv cu banii acționarilor. Pe de altă parte, consider că, și o vedem din experiență, pentru că piața va deveni și mai exigentă și mai dură din punct de vedere al costurilor cu dezechilibrele, de exemplu, sau partea de asset management, de administrare. Credem că un producător single source nu poate reuși în următoarea perioadă în piață. Tocmai de aceea cred că sinergia vine dintr-un mix de portofoliu, exact ceea ce avem noi în vedere să facem și deja construim, hidro cu fotovoltaic echilibrat cu eolian. Stocarea deja nu mai este un nice to have, este un must have, iar procentul care se vehiculează în piață este de minim 50% din capacitatea instalată. Vom ajunge și acolo, pentru că avem proiecte de stocare pentru fiecare proiect fotovoltaic pe care îl vom construi și, desigur, eolianul, după care ne uităm pentru achiziții din piață, proiectele ready to build. Prețurile actuale, nu știu, sau cum vedeți voi evoluția prețului? Cum ați proiectat voi? Chiar este o întrebare foarte bună, pentru că din perspectiva unui investitor care vine să stea foarte mulți ani, deja avem 18 ani în piață, cu microhidrocentrale pe care le deținem și am experimentat primul val de investiții în care, desigur, toată piața a fost afectată și știm bine sistemul certificate verzi. Cel puțin, perspectiva noastră ca și investitor stabil pe termen lung, ne dorim prețuri predictibile, cu siguranță. Considerăm că prețurile actuale nu sunt o fereastră către o continuitate, atât pentru industrie, de asemenea... Prețurile actuale mari, nu? Foarte mari, foarte mari. Ok. Probabil că fotovoltaicul, acum depinde foarte mult. Exact ce vă menționam, single source, toată lumea face fotovoltaic, acum însă nu reușesc să pună și altceva pe lângă, va fi o presiune în continuare foarte mare pe preț, pentru că toți megavații instalați vor livra energie în același orizont de timp, drept urmare energia nu se va consuma. Tocmai de aceea o integrare și un mix energetic mai departe mers pe lanțul valoric către furnizare, cred că este soluția de a avea o sinergie de portofoliu. Revenind la preț în contextul actual, cu tehnologia care a progresat foarte mult, dar în același timp ținând cont de întărire de rețea pe care trebuie să le faci, probabil că prețul, cel puțin cum îl vedem noi pe fotovoltaic, undeva la 70 de euro, este un preț fair, predictibil, desigur indexat cu evoluția pieței. Voi cui vindeți energie? Pentru moment vindem energia pe bursă, da. Direct pe Opcom. Cum menționam, suntem într-o nouă fază a transformării ca și organizație. Investim în următorii 2-3 ani în capacitățile de producție fotovoltaice, eolian și stocare, urmând probabil în 2-3 ani, dar etapizat, să trecem în partea de furnizare de energie către clientul final. Suntem o companie verde 100%, avem garanțiile de origine despre care s-a vorbit, legislația este în urmă, vedem un avantaj, avem experiența Austriei unde se comercializează garanțiile de origine. România, ca de obicei, rămâne în urmă cu legislația, suntem foarte rigizi în a ne adapta la mișcările pieței, însă cu toate challenge-urile pe care le-am avut și le avem, credem în piața românească, credem că este momentul și credem și în cei 10 ani de care bine menționai acum ceva timp, că vor veni pentru a ne da această creștere a PIB-ului și stabilitate și atingerea obiectivelor. Dan, mulțumesc. Mulțumesc și eu. Filipe, thank you very much for here. You are a Portuguese company? Yes, true. And you bought 2 years ago a photovoltaic park from Samsung here in Giurgiu. Yes. How is the market after 2 years? Well, the market, we see here that the market still, and we all know that the Romanian economy is one of the most dynamic European economies now. So in the energy is not, it's obvious also a very dynamic market.
We see a huge opportunity on the Romanian market, and we talk about utility scale projects, but it's not only utility scale projects. We need to talk about self-consumption projects. And when we talk about self-consumption projects, and if we start to think a little bit, if we look to all the roofs that we have, companies, domestic house, etc., imagine the potential that we have to produce our own energy. So we look to the market not only for the utility scale perspective, but for the self-consumption perspective. And here we have a huge opportunities. Look, but you have a photovoltaic park, okay? You mentioned that you intend to invest 30 million euro this year or next year, okay? But who will be your client? If all the clients, all the company will be self-consumption? Yes, it's a very good question. And let me explain a little bit how we can split the Green Vault group. Because we have Green Vault Power, where we are responsible for the big utility scale projects, and then we have Green Vault Next, where we are responsible for the self-consumption projects. So we believe that the market needs to be balanced between these two aspects. The utility scale, as Dan was saying, and very well, we need to balance the system with several solutions, and one of the solutions is definitely the self-consumption solutions, okay? So Green Vault is a very good example that we believe in both parts, let's say like this. How we see right now the market in terms of legislation, the policy, the industrial policy, the demand, the prices? Well, speaking a little bit more about the self-consumption, I think that in Romanian we have a very simple system, because if we compare with other countries, and we are present in 12 different European countries, and when we look to Romanian, it's a quite simple system, and it works quite well. Well, okay. If you compare to other countries, not to our desire. We came exactly to Romanian, and we start our operation last year because we analyzed the market, we analyzed the laws in Romanian about this, and we came here, and we think and we still believe that it's a very good opportunity. And if we see our numbers and the number of contracts that we are signing, it's for some reason, right? It's because it's possible to implement, it's possible to do it. So I don't see any very big issue on the law. I saw yesterday or 2 days ago some news about energy communities. It's something that we already do this long time ago in Portugal. It's a very good opportunity to make self-consumption in the microgrid. Okay. In the microgrid, it's a very good opportunity because we have sometimes clients that consume a lot, but they don't have space to install solar panels. So if my neighbor on the next door has a huge house, maybe I can talk with my neighbor, I can put the panels there, and I can get my energy from there. So I think it's a very good new from the market. So I think we are on the right way, honestly. And the evolution of the prices? Well, Dan mentioned yes, 70 euro per. When we talk about self-consumption, we cannot analyze only energy active. We cannot only analyze the energy on the market. It's 80 euros per megawatt, it's 90 euros per megawatt, it's 50 euros per megawatt. But in our bill at home, in our companies, we are not paying only energy active. We are paying all the costs. And I see some invoices here in Romanian, and I saw one invoice today, and I just checked twice because I saw the total cost was 200 euros per megawatt. This is something unbelievable if we think that someone is paying 200 euros per megawatt. Yeah, and this invoice belongs to whom? I cannot say to what is the customer or what is the supplier,
But it's true. I have it. So imagine if we think that, for instance, Green Vote Next, we can make a contract with a specific client where we can install the PV plant. We can say to the client, look, I give you maintenance, I give insurance, I finance your project. You don't need to put any money in advance. I give you for a 10 years contract. I give you, imagine, 80 euros per megawatt when he's paying 200. We don't have problems with laws, or it's a no-brain thing. So that's why we believe that the potential of the market, it's here. It's on the self-consumption, okay? Okay. Oksana? One last question for you. Talking about PPAs, they do not apply to small consumers, I suppose. What do you think the market will look like in the next 3 to 5 years? Because basically this is what makes the banks happy and keep the money going, coming into the project. So let me just, I'm talking about PPAs for self-consumption. We are doing PPAs for self-consumption directly to the clients, and not only clients with 200 kilowatts. We are discussed with two of the biggest consumers in Romania to put PPAs for self-consumption, and we are talking about 50 megawatts for self-consumption. So when we talk about PPAs for self-consumption, doesn't mean that it's a small installation. So we can almost make a utility scale for self-consumption, and we make PPA for that self-consumption. And is the market, how do you feel it in the next 3 to 5 years? I can give you some numbers. 95% of our contracts here in Romania, it's PPA. So we start last year. In the beginning, it's something new, because the PPA, we heard about PPAs for Amazon, for Google, but for a small company, they don't know what is a PPA. So in the beginning was a little bit, let's say, not difficult, but like educate a little bit the market, explain what we are doing. And now we are seeing that we are getting a lot of traction, because imagine you can start to save money from the beginning without any investment. After 7 years, 10 years, you can receive your PV plant for free, because you still have the asset until 25 years. So it's something that we believe that the market will receive with open arms, okay? Okay, thank you very much. O să trec pe română. Avem pe de-o parte companii românești care intră în zone de dezvoltare pe partea de producție de componente, pe partea de proiecte diferite față de ce am avut până acum, proiecte flotante și așa mai departe. Într-adevăr, pe partea legislativă sunt câteva chestii de lămurit, dar pare că lucrurile totuși au început să prindă oarecare tracțiune față de cum stăteam acum 5 ani și vorbeam la aceeași masă. Partea de asigurări poate să ușureze zona de finanțare pentru un proiect. Pe bănci am văzut un optimism foarte mare, mai ales pe zona de atragere de fonduri europene. PPA-uri care coboară de la, nu știu, tot timpul ne gândim la PPA-uri pe cantități foarte mari, dar vedem că și consumatorii mici încep să fie interesați de aceste instrumente și cred că este o veste foarte bună, care clar va aduce reduceri de costuri. Vă mulțumesc tuturor pentru participarea la acest panel. Noi mai avem un panel în această zi. Vă mulțumesc. Îmi cer scuze din nou pentru întârzierea aceasta, dar sper să mai putem să avem discuția despre wind offshore și Marea Neagră. Îi chem alături de mine pe Alex Gospodinov, CEO Huracan Energy, și Raluca Gabor, Regulatory and Public Affairs Fel România, și Adrian Bucică, dacă este alături de noi, Senior Advisor la Green Ducklings Online.
Haideți să încercăm să vedem, pentru că partea de wind offshore este o zonă pe care cred că trebuie să cu care trebuie să fim ceva mai atenți în viitor, pentru că vedem că restul pieței s-a deblocat, poate este cazul să ne încem spre noi frontiere. Alex, I will switch to English, right? Okay. I know you have a flight to catch, so I will try to go through the topics as fast as possible. Where do we stand right now in Romania with wind offshore development? Yeah, I think in terms of offshore wind in the Black Sea, Romania is at the forefront of it, but still at the very early stage. I would probably say 2-3 years until something tangible happens in this space. We were hopeful that the government will follow through the timeline, which is stipulated in offshore wind law. But as we move through 2025, it does seem a little bit unlikely that the dates will be honored. What happened also in the last couple of years is industry as a whole going through a little bit of distress. Right, so I think even if you launch auctions today for seabed in Romania, I don't think there will be a lot of interest. So we are in that kind of market bottom situation for offshore wind, and hopefully as we go out of that, and at the same time, Romanian government does the necessary steps to move with the law and the auctions. So probably things will start look more exciting at that point. Why are we right now on the bottom of the market? It's industry as a whole, right? Offshore wind. It's first of all, you've got very small number of players in offshore wind, and it's very capital intensive. What happened about 3-4 years ago? Large companies with large balance sheets but lack of experience in offshore wind started stepping into that market and acquiring projects or initiating projects in new regions, and sometimes not being fiscally responsible. A lot of industry participants were assuming that the money will be free forever. And the suppliers don't need to be paid. And then as we came out of COVID, of course, interest rates started to go up. The suppliers started to ask for their margins. And it turned out that a lot of the projects and a lot of the developments which were happening across the world were created on the basis of this economic parameters which were not sustainable. Right, and what happened is a lot of the projects were cancelled. Some new entrants in that sector had to abandon that sector, and those who remain currently focusing on existing markets where they operate today. So everyone is very cautious about entering new markets because there is a lot of pressure from shareholders just to keep everything simple in terms of control of risks. Which are the interesting markets? Existing markets. Wait, sorry, what's the question? Which are the interesting markets for wind offshore? Look, everything is driven by two things. One is wind resource, another one is policy, right? And if you look at wind resource, it's Northern Europe. North Sea, and if you look east of North Sea, so Baltic Sea, then within Europe, what happens is the developers move kind of around Spain into the Mediterranean. So Portugal is a active market. Then in the south of France, in the Mediterranean, so there are some projects going there, and naturally.
that investment and the development will move through the Mediterranean to Italy, then to Greece, and then it will come to Black Sea as well. The problem in the Black Sea is wind speed and the wind resource, right? It's similar as wind speed onshore in northern Europe. So it's not very exciting, but it's much better than onshore wind in Romania, right? And the capacity factor is much higher. So because you look at the wind speed, which is much higher, of course, offshore, but also offshore, your wind farm will generate electricity at about 50% of time, right? For onshore, that parameter is below 30, I would say, for this region. So for the same capacity, 1 gigawatt, say 1 gigawatt onshore or 1 gigawatt offshore, 1 gigawatt offshore will produce 1.5, 2 times more electricity. So the wind potential, it's not that great in the Black Sea. I mean, it's good, but it's not something, it's better than onshore, but it's not something great. Yeah. So if you are from somebody who operates in Western Europe, in Northern Sea, of course, there's nothing exciting in the numbers in the Black Sea, but there's another consideration, right? As an investor, you have to continue investing in new projects, and opportunity to do that effectively in the Western Europe is fairly limited because everyone wants to do it there, right? And so it's very competitive, and returns are small, right, as a result. So that's why ultimately investors will be looking for new markets, and Black Sea is an obvious choice. According to your estimations, what's the real potential? Because we have heard about, I think there was an estimate about 70 gigawatts that could be developed here, and it seems too much. Those are made up numbers. The way people do it is they look at the map and they assign to every square kilometer, every square meter a certain percentage of wind, which is obviously not possible, right? And you've got a lot of constraints. You've got environmental protected areas, you've got military protected areas, you've got shipping lanes, and so on. When we looked at Romania and when we've created the perimeter of the site that we started to develop, it was one of the very few, I would say, opportunities with good wind resource. In our case, so it's 1 gigawatt site. You can probably find 3 gigawatts within the territorial waters of Romania. Then if you go completely offshore into Romanian exclusive economic zone, which is 200 nautical miles off the coast, there are more, obviously, more space there. You can build more projects, but today none of them are real for this particular geography, because the depth of the sea is so high that you need the type of foundations that are called floating foundations. And today it's only in kind of experimental stage, right? So they're not commercialized yet. As soon as they will be commercialized, which may take another 5-10 years. At that point, you can say that indeed, in Romania you can do much more than say 3, 4, 5 gigawatt, but it won't be 70 for sure. Yeah. I mean, without all the info you brought to the table, it was obvious that 70 it was a fairy tale. Yeah. What happened to the 1 gigawatt project you said you started to develop here? Yeah, so our role, so we are early stage developers, so we're obviously not funding or building projects like this. So our role is to take something very complex and make it less complex, and for investor who is not in the country to come in and then take majority ownership in that project. We initiated that development back in 2022. We first reached out to Ministry of Energy. We didn't get anything back really. So we thought, okay, we'll go from the bottom up. So we started talking to all the regional authorities and parties that have interest in
in the sea, right? So it's military or naval authorities, archaeological administration, environmental protection agency, and we were sourcing letters of opinion from them. We got to the point where we had sufficient comfort that our perimeter of the project is capable of being permitted, right, when there is law in place. And then we also started application to put the floating buoy to measure wind in the sea. It requires a permit from Environmental Protection Authority. It requires permit from archaeological authorities as well. So we started that process as part of Environmental Protection Authority application. Also, a public consultation started. But then the law was enacted, which explicitly stipulates that you cannot do any research if you don't have concession for perimeter. So it's okay with small guys like us. So we can probably just go and do something still, right? But even activities like wind measurement in the sea are quite expensive, right? The cost of that floating LiDAR is about €1.5 million. And in our case, we would typically source this money from investors. And of course, no large investor will come in and fund it if there is a risk of them kind of acting against the law. So now we are in the situation where we're just waiting to see what's going to happen. If rules for the auction will come out, we'll see how we can play in that situation, right? If we partner with somebody else, we bring another investor from outside. Okay, thank you very much. Raluca, I think we will continue in English because you don't have translation, or maybe my colleagues can bring a helmet. Yes. Can I just ask you, would you have any more questions to me? You have to get... Okay, it's fine. Apologies, I just need to catch a flight. Yes, and we had a very big delay. Thank you so much. Thank you for sharing this. Mulțumim. Deci, tocmai ce a spus că, practic, inclusiv partea asta de să faci research pe legea de acum devine foarte dificilă. Tu ai overview pe legislația offshore, e așa, nu e așa? Cred că se referea la mai mult decât un simplu research. Într-adevăr, legislația offshore prevede că partea de explorare și toate activitățile se pot face doar ulterior obținerii concesiunii. Și probabil că s-a referit că anterior acestui moment avea o mai mare flexibilitate, dar nu cred că împiedică neapărat o discuție sau un research despre cum ar trebui să se dezvolte proiectele. Din punctul tău de vedere, e bună legislația? În ce stadiu suntem cu legislația pentru a putea să ne gândim la investiții? Pare ceva foarte îndepărtat, dar, mă rog, la fel au fost multe în România și s-au întâmplat. Cu siguranță este foarte îndepărtat. Nu cred că legislația este rea, dar cred că este într-un stadiu mult prea incipient. Această lege care a fost adoptată anul trecut, ea stabilește un calendar pe care cred că nu îl vom respecta, pentru că nu cred că vom avea perimetrele până la final de martie, dar nu este suficient să dezvolte proiectele. Aceasta a fost un prim pas, un pas foarte important, desigur, a fost discutată foarte mult și așa mai departe, dar de aici trebuie să facem eforturi susținute, să îndeplinim acel calendar și să adoptăm toată legislația necesară. Spre exemplu, UANR a adoptat la finalul anului trecut procedura de racordare, dar în afară de asta nu s-a mai întâmplat nimic. Dar este un domeniu care merită efortul în tot contextul pe care îl avem în România, pentru că noi ne uităm la foarte multe proiecte, la reactoare, la Tarnița, la CCGT-uri. Nu știu, poate e cazul să nu ne irosim atenția în foarte multe direcții. Sau, într-adevăr, pentru wind offshore merită să luptăm. Avem marea aici, se face, știu eu, coridorul acela verde, adică sunt și alte chestii.
Eu cred că trebuie luptat, cred că contextul european este unul favorabil, Uniunea Europeană își dorește proiecte de wind offshore, avem această resursă, ok, înțeleg că nu este cea mai bună calitate a vântului, dar nu văd de ce nu am luptat pentru exploatarea resurselor noastre. Revin la partea de legislație. Sunt chestii care pot să atragă acum un investitor din legislația altor țări care deja au proiecte. Polonia cred că se mișcă din nou bine pe acest domeniu. Putem și noi să împrumutăm ceva? Cam toate țările europene au schemele de sprijin in place, ceea ce noi momentan nu avem. Adică da, ok, avem și aici un început. Știm că se vor da CFD-uri pentru proiectele eoliene offshore, dar nu avem momentan o transparență cu privire la ajutoarele care vor fi implementate. Și da, în general, pentru orice investitor avem nevoie de transparență și de predictibilitate și prin predictibilitate nu vreau să mă refer doar la schimbările legislative, în sensul că legislația se schimbă brusc și ne ia prin surprindere, ci și la faptul că nu respectăm calendarele pe care ni le asumăm. Ok. Adrian, tu cum vezi? Tu beneficiezi de o experiență internațională pe zona aceasta de wind offshore. Sentimentul meu este că e un subiect drăguț despre care putem vorbi acum, dar e foarte complicat de dezvoltat în România. E așa sau nu? Bună, Roxana, sper că mă auzi bine. Da, te auzim și te vedem. Ok. Și am pregătit și un set de slide-uri. Putem să le folosim poate după întrebarea asta sau puțin mai încolo. Referitor la întrebarea ta, cred că offshore wind-ul este în România, într-adevăr, este încă într-un stadiu foarte incipient, dar trebuie să ne uităm și ce alternative avem și în panelul cu Ministrul Energiei s-a vorbit despre alternative cu SMR-uri, cu gaz și așa mai departe. Offshore wind este puțin mai scump decât onshore wind și solarul, dar este mult mai ieftin decât nuclearul. Dacă vrem să avem costuri competitive la energie, atunci ar trebui să ne uităm cu mult mai mult interes la offshore wind decât la SMR-uri. Timeline-ul pe care îl aud pentru SMR-uri 2032 este extrem de realist și putem să ne uităm în context global unde sunt prețurile pentru așa ceva. Deci, într-adevăr, offshore wind în România are un potențial de vânt puțin mai redus decât în Marea Nordului. Va fi puțin mai scump decât acolo, dar comparativ cu alternativele pe care le avem la îndemână în România, cred că ar trebui să rămână o parte importantă din mixul energetic. Ok. Spuneai că ai pregătit câteva slide-uri, cred că ne ajută să vedem și pe o hartă așa cam despre ce vorbim în offshore la nivel european. Sigur. Foarte pe scurt, vorbesc română, sunt din România, dar lucrez la o firmă din țările nordice, în Danemarca, unde suntem foarte implicați în offshore wind. Ceea ce facem noi este doar offshore wind. Am contribuit la mai mult de 150 de proiecte cu clienți atât guvernamentali sau dezvoltatori sau din partea de supply chain. Dacă ne uităm cât sunt ambițiile pentru offshore wind, sunt foarte mari la nivel global. Adunând ambițiile politice la nivel de 2050, la nivel global suntem undeva spre 800 de gigawatts și asta exclude China, care ar putea dubla numerele acestea. În Europa deja s-au instalat aproape 40 de gigawatts, iar în Asia, excluzând China, aproximativ 5, în Statele Unite aproximativ 1. Dacă ne uităm în Europa și focul nostru principal e pe Europa acum, vedem că țări precum Franța, Germania, Marea Britanie, Olanda, Danemarca au ambiții politice destul de mari pentru offshore wind. 70 de gigawatts, de exemplu, în Germania, peste 100 în Marea Britanie, 70 în Franța, care erau
este cea mai mare putere nucleară și face o trecere spre offshore wind în decadele următoare. De ce toate țările astea se uită la offshore wind sau ambiții în offshore wind? În principal, este o sursă de energie verde, este competitivă ca și cost versus alte surse. Față de nuclear este competitivă cam în toate țările, dacă ne gândim la noi unități pe nuclear, nu la cele care sunt deja amortizate, și este competitivă în multe țări comparativ cu cărbunele și cu alți combustibili fosili, chiar dacă nu considerăm certificate de emisii. Ce se întâmplă la nivelul anului 2030? Din analizele noastre și urmărim piața foarte îndeaproape, probabil că nici 30-50% din ambiții nu vor fi realizate. Asta înseamnă că va dura câțiva ani după 2030 să vedem că se întâmplă lucrul acesta. În Europa, probabil că vom reuși să atingem cam jumătate din ambițiile politice și depinde foarte mult de la țară la țară. Sunt unele care vor fi foarte aproape de ambițiile politice și altele puțin mai departe. Dacă ne uităm la piață la nivel anual, din anul acesta până în următorii 4-5 ani vorbim de 8-10 gigawatts care vor fi instalați anual și ne așteptăm la o creștere spre 15-18 gigawatts în 2029-2030. Piețele le împărțim în 3 categorii. Cele mature, cum sunt Marea Britanie, care e clar liderul mondial în offshore wind, Danemarca, Franța, Germania, Olanda, Belgia și Taiwan. Cred că din piețele acestea putem învăța cel mai mult. Apoi sunt piețele noi care au avut primele proiecte care produc energie deja în ultimii 2 ani și până în 2030. Aici vorbim de Statele Unite. Polonia e un exemplu foarte interesant și vom discuta puțin mai mult despre el în minutele următoare. Și apoi sunt piețele emergente, le numim, cele care vor produce prima dată energie electrică din offshore wind, probabil după 2030. Aici e un grup mai mare de țări, din care face parte și România. Unele sunt mult mai avansate decât România, de exemplu Norvegia sau Irlanda au avut deja licitații și au alocat mai mulți gigawatts în proiectele offshore și altele sunt puțin în stadiu ceva mai incipient, cum este și cazul României, unde avem o lege, dar încă urmează să avem probabil o licitație pentru partea de seabed și apoi probabil în câțiva ani pentru partea de CFD. Ca și trenduri la nivel de piață, Europa e lider în offshore wind. Mai mult de 75% din piață până în 2030. Turbinele față de onshore, unde vorbim de turbine undeva între 3, 5, 6 megawatts, pe offshore wind vorbim de turbine de 14-15 megawatts, e standardul curent și probabil după 2030 vorbim de turbine de mai mult de 20 de megawatts. Aș intra în restul detaliilor. Pentru a pune în practică proiectele offshore wind sunt necesare licitații și apoi licitațiile se transformă în proiecte reale. 2025 este un an, aș putea spune, foarte aglomerat pe partea de licitații. Vor fi mai mult de 75 de gigawatts care vor fi scoși la licitații anul acesta, dintre care 50 numai în Europa, în țări precum Germania, Franța, Marea Britanie, Belgia, Polonia și altele. Comparăm puțin în context global, pentru că e important, dezvoltatorii și furnizorii se uită ce piață este cea mai atractivă. Bineînțeles, cum s-a discutat și mai devreme, piețele mature sunt atractive, dar și piețele noi și piețele emergente trebuie să arate pași concreți ca să fie atractive. Aici am făcut o comparație între Marea Britanie, care este cea mai importantă piață pentru offshore wind, Polonia, care este un caz de succes ca și piață nouă care a pornit industria asta de offshore wind, și România,
o piață mai emergentă acum. Nu o să merg prin toate detaliile, dar câteva lucruri principale. Ambiția sau targetul pentru offshore wind e important și de o direcție. În Marea Britanie, de exemplu, vor să aibă undeva între 43 și 50 de gigawatts instalați până în 2030. Ei au deja 17 gigawatts instalați și 13 pentru care au acordat proiecte. Deci sunt destul de avansați pe drumul acesta. În Polonia au un target de 18 gigawatts, destul de mare, dacă ne gândim și la cât ar putea fi potențialul în România. Și deja au acordat proiecte pentru aproape 6 gigawatts. Și ce e foarte important, au și un calendar clar pentru următoarele licitații. Practic, din 2 în 2 ani vor să facă licitații și în fiecare an, în fiecare licitație să aloce între 2 și 4 gigawatts. În România, încă la nivel de targeturi, nu e o poveste foarte clară. Se vorbește 3-7 gigawatts care au fost incluși într-un roadmap făcut de Banca Mondială. Cred că e un material foarte bun, dar sunt multe recomandări acolo care trebuie puse în practică ca să vedem că România e serioasă în direcția offshore wind. Pe partea de resursă de vânt, este clar, în România vorbim de 7 metri pe secundă față de 9-10 în Polonia, 10-11 în Marea Britanie. Asta are un impact în câtă energie poți să produci din offshore wind și dacă produci mai puțin, atunci și costul e puțin mai mare. În toate țările pe care le comparăm aici vorbim de programe tip CFD. În Marea Britanie sunt active din 2015 și sunt considerate un exemplu de succes. A dus la scăderea prețurilor de la o licitație la alta fiecare an, până anul trecut, când datorită condițiilor din piață au crescut puțin. În Polonia au din 2021 primul CFD și îl acordă pe 25 de ani. În România încă e în stadiu de discuție pentru offshore wind. A fost anul trecut prima licitație pentru onshore wind și solar și anul acesta va fi a doua, dar încă nu e clar pentru offshore wind. Da, mie mi se pare foarte interesantă comparația și chiar îți mulțumesc pentru prezentarea aceasta. Și la conferință am încercat să aducem cât mai mulți polonezi, pentru că e clar că se mișcă mult mai repede față de noi. Chestia asta că deja ei dezvoltă supply chain de nacele și turnuri, mi se pare extraordinar, adică la noi vedem în fază incipientă companii românești care încearcă să dezvolte chestii de componente. Și la fel mi se pare Grecia că se mișcă foarte bine din prezentarea ta și nu știu, mai era ceva, dacă poți să dai în urmă. Partea de că deja au atras mari investitori. Deci faptul că au deja RWE, Ørsted acolo, nu știu cum îi mai aduci pe ăștia în Marea Neagră. Da, Polonia s-a mișcat foarte bine și practic Ørsted e cel mai mare dezvoltator din lume pe offshore wind, RWE al doilea cel mai mare, Equinor este și el în primii 10, Ocean Wind e în primii 10, Northland Power are resurse, o companie canadiană care are experiență și în Europa și în Asia. E foarte important să ai dezvoltatori cu experiență. Ce e interesant în Polonia, dezvoltatorii aceștia au dezvoltat proiectele împreună cu firme locale poloneze, compania lor petrolieră, compania lor de energie care are și mine de lignit și așa, au considerat că trebuie să facă cumva tranziția și să învețe din prime proiecte pe offshore wind și își văd viitorul din ce în ce mai mult și în zona aceea. Deci cumva a fost un mix și aș putea să arăt un exemplu pentru Polonia. Ei au alocat deja în prima licitație din 2021 aproape 6 gigawatts. Vedem aici cine ce proiecte a câștigat. Deja 2 dintre proiectele acestea au luat decizia finală de investiții și au început construcția sau încep construcția în următoarele luni. Vorbim de Baltica Power și Baltica 2.
2 și încă 3 proiecte sunt așteptate să ia decizia finală de investiții în 2025, anul acesta. Practic, din cei 5,9 gigawatts pe care i-au alocat, probabil că la finalul acestui an vom avea decizia finală de investiții pentru aproximativ 5,5-5,6. Deci nu doar că au avut o licitație și a fost un succes, dar și proiectele să mișcă clar spre implementare și probabil că anul viitor vom avea deja prima energie produsă din offshore wind în Polonia. Au implicat și BERD-ul în finanțarea primelor proiecte. BERD-ul e deschis la a finanța offshore wind dacă sunt proiecte viabile. Și au și o poziție foarte bună pentru partea de supply chain. Sunt în Marea Baltică aproape și de țările din nord. Au costuri mai mici decât în țările nordice sau din vest și atunci au atras investiții de sute de milioane de euro în ultimii ani ca să ajute offshore. Da, foarte interesant. Adrian, spre exemplu, cât costă un gigawatt de windshore? Offshore sau onshore? Offshore, iartă-mă. Da. Sunt, bineînțeles, niște variații de preț între țări, depinde dacă partea de linii electrice intră sau nu intră în proiect. Dar ca să dau un exemplu concret pentru Polonia, primul proiect care a luat decizie de investiție, Baltic Power, vorbim de aproximativ 4,5 miliarde per gigawatt, în care de obicei dezvoltatorul vine cu probabil în jur de 20% și restul ia finanțare bancară sau de la fonduri de pensii. Și în Polonia, prețul per megawatt cu care au câștigat este 71 de euro per megawatt oră. Acum condițiile sunt puțin diferite pe piață, dacă ar fi o nouă licitație acum, probabil că ar fi ceva mai mult. Dar comparăm asta cu prețul la ce doriți, la nuclear sau nucleare mici, la SMR-uri, probabil că este de 2-3 ori mai mic. Deci tu spui că pentru SMR-uri ar fi undeva la 200 de euro megawattul, nu? E greu de zis, nimeni nu a văzut încă un proiect comercial în zona asta, dar estimările pe care le văd de la cei care se ocupă de domeniul ăsta sunt peste 200. Ar fi o întrebare bună și pentru ministerul nostru la ce preț a estimat și ce condiții a luat în calcul. Dar dacă ne uităm pe analize făcute la nivel internațional, cât este costul pentru proiectele noi pe nuclear sau pentru SMR-uri, probabil că este în zona aceea sau mai mult. Așa, feeling-ul tău în următorii 10 ani, crezi că se va face un proiect în Marea Neagră? Cel puțin din partea României? Și aici poate aș arăta un slide pentru România. Sunt câteva zone identificate. E un efort cu Banca Mondială, cu un roadmap. Cred că, în mod realist, 3, 4, 5 gigawatts pot fi instalați înainte de 2040, dar depinde foarte mult de ce acțiuni pune în practică guvernul ca lucrurile să se întâmple mai repede. E vorba, în principal, ce am văzut și ce am experimentat în alte piețe, este să fie clar, avem sau nu vreo ambiție pe partea de offshore wind și dacă da, cum o materializăm în licitații, câte și ce nivel va fi în fiecare. Trebuie să fie clar care va fi designul licitației și dacă va fi atractivă sau nu pentru investitori. Trebuie să fim realiști cam care este timeline-ul pentru un proiect de genul ăsta și aici, pentru o piață gen România, probabil că ai nevoie de 3-4 ani dacă lucrurile merg bine ca să poți să faci toate studiile necesare pe parte geotehnică, parte de mediu și așa mai departe. Apoi ai nevoie să, în același timp, progresezi partea de design, ai nevoie să iei o decizie finală de investiții și apoi durează 2-3 ani instalarea. Deci, într-un caz extrem de optimist în care totul ar merge bine, probabil că în
32-33 am putea vedea primul proiect care produce, dar dacă lucrurile nu se mișcă foarte, foarte bine, probabil că vom vedea după 2035 cel mai devreme, dacă vom vedea. Dacă nu e o ambiție clară, s-ar putea să nu vedem niciodată. Ca schemă de CFD-uri și revin către tine, noi avem deja o schemă de CFD-uri pentru wind offshore, onshore, ca să faci pentru offshore îți trebuie ceva complet diferit sau faci un update pe preț și more or less poți să zici că ai și schema, scheletul ei? Ne trebuie aprobarea Comisiei Europene pentru a adăuga wind offshore. Experiența nu a fost una neplăcută, s-a obținut destul de repede, adică nu cred că raportat la schema totală, nu cred că asta va fi o problemă, dar probabil că este prematur și de asta nu am obținut-o. Cadrul general există, va funcționa sub aceeași legislație, doar că ne trebuie o schemă distinctă creată pentru wind offshore. Da, deci trebuie ceva diferit. Și deja același parcurs l-a avut și Polonia, care în 2021 a obținut aprobarea pentru schema de CFD-uri pentru offshore, la fel și Italia. Norvegia este acum în discuție, chiar dacă nu e parte din UE, ei sunt cumva aliniați. Deci, da, e un pas care se poate face. Înainte de a face pasul ăsta, trebuie să fie clar cum va fi designul acesta și cum atragi, cum crești încrederea investitorilor că România este o piață care se va întâmpla, unde vor fi probabil mai multe licitații în mai mulți ani, nu este un boom and bust. Dar nu e mai bine să facem CFD pe SMR sau nuclear, acestea fiind niște industrii pe care România le are și am avea și noi cu ce să contribuim la realizarea acestor investiții versus să faci CFD-uri pentru o chestie complet nouă. Nu producem nimic pentru wind offshore. Cred că este și foarte greu să aduci aici tot echipamentul. Nu-mi dau seama. Aici, dacă aș da un exemplu poate din Marea Britanie, am pregătit aici un exemplu. Este ce vedeți aici este lanțul de aprovizionare doar pentru un singur dezvoltator, Ørsted, care într-adevăr este cel mai mare din lume și care e prezent în mod semnificativ în Marea Britanie. Operează deja 12 proiecte acolo, aproximativ 5,6 gigawatts și construiesc încă 3 acum și mai au încă 5 în dezvoltare. În Marea Britanie, ei lucrează cu furnizorii la nivel global. Dar doar în Marea Britanie au 240 de furnizori locali, sunt, după cum vedem pe hartă, împrăștiați, nu sunt doar firmele din zona portoară sau așa mai departe, și 60 dintre furnizorii locali lucrează și pentru proiectele lor la nivel global. România e, bineînțeles, departe de numerele acestea, dar avem ceva furnizori care pot contribui acum, cum sunt șantierele navale care au produs diverse nave folosite offshore wind, au produs stații electrice offshore pentru proiecte din Marea Nordului și din Statele Unite. Plus avem alte companii care pot beneficia de dezvoltarea offshore wind. Am înțeles, în regulă. Deci vorbim de o piață pe termen lung, care nu se va debloca decât dacă există o asumare la nivel politic că într-adevăr dorim să mișcăm și acest lucru. Bun, vă mulțumesc tare mult pentru participare. Adrian, îți mulțumesc foarte mult pentru aceste date. Pentru mine, cel puțin, au pus mult lucrurile în perspectivă. Mă bucur pentru polonezi și pentru greci. Vedem dacă reușim să facem și noi ceva în Marea Neagră, dincolo de a scoate gazul. Vă mulțumesc amândurora pentru prezență și pentru răbdare și pentru informații. Vă mulțumesc celor care ați rămas în sală și celor care sunt în continuare online alături de noi. Aceasta a fost cea de-a doua zi de Power Summit. Sinceră să fiu, mi se pare că există și un plan de după. Personal, dacă ar fi să scot o știre pe chestia asta și pe faptul că firmele românești se uită și la diversificare, se uită și peste granițe, cred că este un plus totuși. Tu zâmbești în colțul gurii. Nu. Și mie mi se pare extraordinar, mai ales AG
brands, da? Veniți de nicăieri, Veniți poate... din Spania să da. construiască aici, mi se par niște chestii foarte tari. Bine. Și eu vă mulțumesc, Raluca, Andrei. Ne vedem mâine dimineață de la ora 9. Suntem tot aici. De la 9:30. Mâine dimineață începem mai târziu. Tot de la 9 suntem aici. Haideți să ne aplaudăm cu toții, măcar așa să facem puțină mișcare.